Easy for FLYQUEST, bro. Bro. Let's go, Masu. Chat, ăsta este meciul în care FLYQUEST o să rupă gura târgului, chat. Bă, da. FLYQUEST chiar are jucători foarte plăcuți viziv. Aesthetic vorbind, toți arată bine. Botul arată bine, midul, cine e midul? Midul arată ok, jungla arată bine, apoi mai e buico. Dar în rest, toți arată bine. Dacă se vezi 3-0, FLYQUEST, imposibil. M-aș bucura, dar imposibil. Oh, actually sunt mai hype pentru seria asta decât pentru orice altă serie din Mamă, dacă mă duc, bro, dacă mă duc să văd finala și e FLYQUEST versus bate FLYQUEST și GENG și T1. Hai că bate, dacă e. I mean, it is an incredibly exciting day here. I am so excited to see what FLYQUEST has cooked up. Obviously, this is a David versus Goliath match. Everyone is predicting a 3-0 for GENG. So for FLYQUEST, it's about being able to overcome those odds, being able to show us something new, show us something different to really upset the balance. It's going to be a difficult one for FLYQUEST, as we've been talking about it. It's been a while. Ai văzut meciurile de ieri? Nu am putut. Single game victory in the best of fives, but we're hoping that today something can be different as Dar știu că a câștigat T1 3-0. Ceea ce mă bucură. Eu v-am zis încă din Swiss Stage, v-am zis că T1 întotdeauna la Worlds e altă echipă. Chiar dacă au fost, abia s-au calificat. Ok, Ivern ban face sens, Aurora ban face sens, până acum a fost mereu Aurora banată, probabil o să baneze și Ione, nu știu dacă, da, o să baneze Ione plus Smolder. Astea ar fi banurile pentru mine. Aurora, Smolder și Ione, pentru că e Chovy, nu vrei să dai niciuna din astea trei. Ione și Smolder al treilea. Mai ales că nu ești capabil să termini jocul într-un mod clean înainte ca Smolder să devină o problemă. Deci mă aștept să banez Smolder, chiar dacă versus altă echipă probabil nu banez Smolder. Dar versus Chovy vrei să-l banezi. E real. Ok, please don't pick Smolder first pick. Please. Skarner, ok, Skarner e broken. Smolder takeaway? Maybe? Să mergem pe belușul. Nu, bro, nu m-am uitat la meciuri aici, n-am putut. Revin cu picioare pe pământ, sper să primim măcar o hartă FLYQUEST. Nu, eu nu vreau. Ori câștigă FLYQUEST tot, ori să nu câștige niciun meci. Sincer. E și mai mult takeaway, pentru că în general echipele din Coreea / China joacă foarte mult F. Ăla e doar nu ca să creeze hype, nu o să ia nu mai ales în rotația asta. O să ia unul puțin mai jos, probabil. Seraphine e flex. Poate să meargă mid, poate să meargă suport, în combinație cu ea și destul de puternic, cu toate că personal nu cred că
nu cred că vrei să pui Serafin. Nu știu, nu-mi place deloc Ashe Serafin în Skarner. Că dacă Skarner vine cu EU, ești mort. Apar în Skarner pe lane, ești mort. În ultimul meci a jucat Pyke pentru skin, respectabil, sincer, respectabil. Ar fi să lase pe regle să joace și el o minuță acolo să facă și el. Silas, mamă cât de broken e Silas aici. Ai, chat. Ia sa... Băi, Chobi, băi. Bro, era cel mai free match de Silas din univers, în Serafin Ashe. Piloted by Chovy, man. If anybody can make it work, I feel like this is the man. Yeah, the tournament win rate might not be that Salut, good. salut. Chovy's win rate is 81%. O fac live din nou cu Sorofi după pe Twitch. On the champion. The Galio response going to come out from quad. Oh, I say that. Butbo is likely going to be the player. We've already seen it a few times using. Vreau să fac YouTube, doar că m-am supărat rău de tot de muzică în CS și muzică în standard. Vreau să ascult și altceva. For themselves. Support ban's going to be the direction that FlyQuest now go to limit the answers into the Seraphine. Deci până plec în UK pe 27, 28, puteți să mă găsiți acolo în fiecare zi, și dimineața și seara. Eu nu o să fac live în fiecare zi, dacă mă ține motivația. O să postez pe Discord. Well, in regards to a dive comp, GENG is going to get rid of the Cassiopeia. FlyQuest has shown that they are one of the teams willing to pick this. She is very effective at stopping enemies from coming forward, even if her short range would stop her from being able to make more aggressive moves compared to other mid laners. FlyQuest, however, will continue targeting those engaged champions. The Rakan T1, sincer, arată cel mai bine în opinia mea până acum. Că e Rakan ban, Cassiopeia ban face foarte mult sens, by the way. Ar putea să fie egal e top în Rumble, cel mai probabil. Cassiopeia ban face sens pentru că au jucat-o foarte mult și e bună în toate trei picurile de acolo. Xingzao e cam următorul luat în Skarner. Și au nevoie de jungler neapărat, nu poate face nu sau la nebunii. From FlyQuest at Worlds, like the Ivern, like the Amumu, like the Cassio. And it is instead going to be that Zinzao, which does give them a lot of early skirmishing power Kalista, bro. Compul ăsta de la... Dar cum banezi Rel Rakan și nu banezi Kalista? Wait, what is it Kalista? Actually, Kalista în Ashe Serafin era criminal de useless, never mind. Că Ashe și counter la Kalista. Bine, în general nu cred că îi pasă lui Paze și le Hands, că tu și-au counter și tot iau Kalista, că e dominant lane, dar... Așa că fac divers. M-am speriat că n-am văzut Kalista. I do think makes a lot of sense, and I agree, Betty. Okay, makes sense. Leona e... Serafin support e bună, Leona, by the way. Problema vine în momentul... Nu, Buipo, te rog, nu. Almeastă. Trebuie să ia mid aici, e Galio top. Trebuie să joace Galio top în Rumble. Right? Dar nu ia Buipo pe altă nebunie de lui Alistar top. Nu cred că e Galio mid. Or is it? Nu cred că... nu prea îl văd pe Buipo să joace Galio bine, sincer, că nu e propriu de... Ala, dar Alistar, e Serafin. So they keep the option open here with the Seraphine. My immediate expectation was definitely that it was going to boost you, that they're playing for dominant 2v2. But when you see what GENG is showing you in the draft, I think it's such a smart adaptation because GENG, you know, going with Leona, going with the Jinx, adică îmi place faptul că s-a scos Serafinul din suport, pentru că Serafin vs Skarner Leona o să fie cel și ai luat Alistar ca să ofere niște pil, dar... I don't know, bro. I don't know, cred că o să sufere Serafin pe mid. La un moment dat o să ajungă într-un punct în care apasă Q și dispare wave-ul și nu o să fie expus, dar pre-level 7 de fapt, pre-level 7 purchase o să fie farmat de ăștia de cum pare GENG. GENG are comp, adică știu că ai zis în ideea de ce comp are GENG, gen wow, dar compul lor practic e foarte bun pe picuri, cu Skarner Ahri și teamfight-wise ar trebui să fie strâng de asemenea, dar FlyQuest are upper hand
adică are avantaj în teamfights, din moment ce au Serafin. Serafin e un pic foarte, foarte ok. Și îmi place că îl joacă pe doi. Dacă vă place, like mult, să apăsați un like, așa foarte mult la promovarea canalului, live-ului și... So, mulțumesc, chat. Avem 2 like-uri la 100 de oameni. Mai de FlyQuest! Mai de FlyQuest! Eu și tu? Da, nu de ambas. Mamă, ce chef am de solo kill, chat. Ce chef am de solo kill. Hai FlyQuest, 3-0 rapid, deci scoatem cu băieții ăștia și ne întoarcem să ne jucăm missing. Tocmai am realizat că Lee Sin am... Bro, am 55 de meciuri pe Lee Sin cu 60% win rate și KD de 4. Sunt puțin cam crack pe acest campion, sincer. Nu e broken, sunt eu foarte bun. Asta, mamă, ce focus avem. Cred că nu m-am uitat la meci, nu am putut uita. Dacă m-aș uita la meci și aș fi făcut live. Dar știu că a fost 3-0, știu că au fost dominanți și știu că au arătat foarte bine și știu că sunt T1 și World și m-ar face foarte fericit să-i văd câștigând din nou. Sincer, chiar aș fi bucuros. Plus back-to-back, după atâta timp să faci back-to-back din nou, World Championship, chiar ar fi jos pălăria pentru fucker. Ești România? Nu sunt în Polonia momentan, plec la sfârșitul lunii în UK. O să ajung și în România la un moment. At some point. Ok. Now Canyon's gonna get the news here, and O să ia chiar. Well, we have their jungler actually trying to take their. N-are rost să că să încerci să lopească. A ajuns cam târziu, da. Wimble got 1 CS from that. He did get the one little wolf, so a little bit of disruption there. But obviously the hand is now tipped by FlyQuest, and it's up to GENG to show how they want to respond. Busio hovering around the mid lane to quickly get to that level 2. Swap. Făcut diferit de obicei, că de obicei swap-ul se face din river, din spre mid și acum au pus swap din spre top side. Deci deja au alternat două aspecte FlyQuest, unul la mână a făcut swap în modul ăsta, iar doi la mână au făcut cum zice? Doi la mână au luat Serafin mid, care din nou e un pic, care l-ați mai văzut la un moment dat, dar acum foarte mult timp și în teorie e un pic neconvențional pentru că nu știi să joci în el la fel de mult. Eu s-a făcut level 2 aici, Galio să-și dea TP sub turn, nu cred că ai cum să dai dive lui Galio, sincer. Galio Alistar nu cred că și-a dive, are și Aftershock care să protejeze. By the way, asta are Aftershock pe Galio, care să protejeze de... Fix de faza asta. Ok, Leon aș dori deci a realizat faptul că n-are ce să facă. Și asta cu Xin n-a început la jungla, a început în jungla adversă, ceea ce înseamnă că ar putea să dea match acum, by the way. Nu-i forțează nimeni să rămână pe lane assignments-urile astea. Xin poate lejer să-și facă clear-ul mai lângă. Și dă full deny lui Skarner, dar nu. Move into the enemy side jungle and then set up for the dive on the bot side of the map with potentially Keen there joining in the exchange. However, Canyon gets interrupted on his wolves. That's where he started, which means that the whole invade onto the bot side is delayed. Bro, momentan este off-season. Momentan se fac transferurile. Aștept oferta de la GG Becali pe masă. Salutare tuturor, eu sunt GG Becali, iar astăzi îmi face ofertă de a face PCSB eSports. A 300 gold advantage, 200 gold now. Să ai pe tot meciul azi? Da, e o singură serie, o să facem stream la tot meciul. M-am operat acum o lună jumate, 2 luni. Dar că m-am recuperat deja din operația respectivă. Chestia asta pe nas e pur și simplu un plaster care se mulează și trage înspre sus, ceea ce învergește nările astfel încât să pot respira mai bine pentru că am încă obstrucție în nas și deviație de sept până când mă operez de deviație de sept. Pe operația din plan de barbă? Nu. Aia e pur și simplu naturală. Dar că pe partea asta nu crește chiar atât de bine, vezi? Pe partea asta trebuie să crească mai mult. Pe partea asta e mai ok. La un moment dat o să crească.
sites. But I had a question of, will FlyQuest have enough I mean, damage? go-to măcar Can arată they ok. get through a Galio and a Eventual, Serum dacă nu-mi and place, Alistair o să dau ultimate jos on the side of size-urile și GENG? o să And I țin think doar part of the go-to. hope is that if you're diving in onto Masu, onto quad, that Inspired is making that very difficult for you. That he's going to be power farming, he's going to get to a strong point in the game where he can threaten these members of GENG as they try to bypass him and attack these carries. So we'll have to see as the wave has been stacked and it is Bwipo here being covered by N-are cum Inspired. să dive, nu au cum să We're dive. coming as well. Nu să nu piardă prea mult așa pe Inspired, ok. He's going to go back. They're going to Not go back bad. to O dive. să-și dea base, Alistar de... Crucially though, while Bwipo is completely fine here, they've also already got their bot lane on the top side of the map with Grub spawning in a minute's time. Normally it's on this wave that you would consider pushing out and then basing, ready for the swap, so anticipate that as the TP comes through from Key. Alt punct extra chat e faptul că din moment ce Ash face solo laning, Ash o să facă level 6 foarte early. Ceea ce o să le dea upper hand slash leverage când vine vorba de primul grab spawn în 30 de secunde. Dacă Ash face level 6 pe următorul wave top, o să avem FlyQuest win primul grabs fight. Hardly. Pentru că Rumble nu e 6, Galio e mai strong ca Rumble, Xingzao e mai strong ca Skarner, Serafin e broken, o să facă și Serafin level 6. Ăsta, Chovy a făcut 6 pe Ahri, Serafin face 6 din noi ăsta. Deci o să avem R de Ash plus R de Serafin pentru grab fight. Cred că e mega nice. Vreau să te vedem în leg în viitor? Bro, nu știu, nu, adică nu. Cel mai probabil, nu trebuie să fiu delusional, dar nu știu niciodată. Momentan, aștept să mă operez pentru deviație de sep, pentru că practic e un nerf IRL pentru mine ce l-am avut toată viața și cred că o să facă diferența pentru că deja abilitatea mea de a rămâne concentrat în joc e mult mai mare față de cât obișnuia să fie. Din cauza faptului că atunci când nu respiri, practic nu se oxigenează creierul ca lumea și e greu să rămâi focus. Practic simțeam înainte că mă sufoc tot timpul. Ai acceptat să joci la FCSB Esports, imaginat vorbind, doar dacă nu are existat India pe Golbște Esports, atunci au jucat la India. Deci FCSB a doua echipă preferată. Granit ai avut greșit echipa că joc prea bine Lee. Nu, uite, asta e încă o dovadă, faptul că pur și simplu sunt mult mai focus, mult mai concentrat, mult mai acum. Și poate chestia asta o să facă diferență și o să mă propulseze și o să pot să fiu un jucător mult mai bun decât am fost până acum. Pentru că game knowledge-ul l-am, doar că trebuie să îl pot executa și nu poți să-l execuți dacă nu respiri. E cam greu. All of a sudden, you have all these pieces that are there to protect something that no longer exists, and the whole thing falls apart. Vedem ce se întâmplă aici. Doar că nu o să fiu delusional să răspund, da, o să joc pentru că unul la mână nu depinde de mine, 99%, și 2 trebuie să rup gura târgului, literalmente trebuie să fac 3 conturi în top 10 ca să fiu noticed sau apoi să mi se dea o șansă, știi, gen. Lumea de jucat FlyQuest, bro, e mai multă memă, Adrian, nu e... Majoritatea cred că o să fie 3-0 pentru GENG pentru că sunt clar favoriți, dar întotdeauna e Dark Horse-ul FlyQuest, poate să facă o surpriză, dar greu de crezut. Doran, când Hano Life avea cea mai mare nevoie de el, I will not be there no matter what, real. Hei, FlyQuest un early game, știu că early game-ul ăsta chat pare puțin boring din moment ce nu se întâmplă nimic, dar se întâmplă foarte multe, doar că sunt micro chestiile ce se întâmplă și FlyQuest îl execută perfect by 2. Să ai un early game atât de solid în fața unei echipe de calibrul GENG, care a câștigat MSI, plus trebuie să câștigă leg de an bun, ăsta leg LCK, a luat locul 2 acum, că au pierdut best of 5, au pierdut 2-3 în finală versus Hano Life. Dar cât te ajunge operația, bro, încă nu am fost la clinică să stabilez. Prima oară o să am o mini vacanță în Anglia și apoi o să mă interesez. Și de cost și de
Și de unde o să fac mai exact? O să fac în București. M-am interesat să fac în Polonia, doar că aici costă mult mai mult și nu prea convine. Câteva mii de euro, presupun. Și la sală o să vadă un plus și acolo o situație foarte importantă. Ia, bro, în orice. Practic, gândește că eu am făcut sală 2 ani și aveam probleme cu respirație. Deci, practic, abilitatea corpului meu de a menține fluxul de aer și de a oxigena era la nivelul, era la subsol. De asta și când, dacă îți aminte, făceam pe live la un moment dat, făceam pe live la un moment dat lotări pe cameră, right? Și mai mult de 20, 25 n-am putut să fac. Și nu e ca și cum mă dureau mâinile sau cădeam pe jos sau mamă ce greu e, pentru că până la urmă bicepsanul ăsta chat, bicepsanul ăsta este puțin cam pericol, adică poate să facă multe flotări, dar problema e că rămâneam fără aer mereu și nu puteam să fac mai multe. Ca 1000 de euro operația în România, depinde unde o faci și depinde la ce spital clinic o faci. E genul de operație în care sunt dispus să investesc mai mult pentru că nu vreau să fiu pe mâini nepricepute care să îmi lase acolo chestii sau să nu curețe ca lumea sau... Odată ce investești și vrei... Ok, nice! Holy! Mamă cât ce ceau, bro, cât de broken e combo ăsta, doamne Nuke, dacă ce-ai făcut? Doamne Nuke, dacă ce-ai creat? Absolut freaking cinema, chat! Freaking cinema! Asta e fix ce ai nevoie, bro, ai nevoie de Nunu, ai nevoie de Serafin, ai nevoie de Cassiope, ai nevoie... Serafin e literalmente cel mai broken campion în joc. Punct. La flotări ți intră... Yeah, bro, doar... Vrei să-mi dau jos tricoul să-ți arăt pieptul ăsta care este foarte format? Aș putea să fac și asta, dar nu se cuvine pe un stream atât de... Nu suntem... E un stream decent aici, prietene. Poate dacă vrei pe Discord intri și îmi zici, bro, arată și mie pieptul ăla. Și eu zic, hai, bro, că ți-l arăt și rup tricou așa în 3. Și ți arăt. Te lăsa pe mâinile mele să-ți fac operație? Bro, nu m-aș lăsa pe mâinile tale să-mi pun blindfold să mă ajut să trec strada. Sincer, nu m-aș lăsa. Sau să merg cu tine în mașină, nici atât. Plus că și opțiunea că mult că prea ajungea. Yeah, exact. Și practic încă am obstrucție în nas care probabil o să fie pe lângă de viața de sept. Am încă o obstrucție în nas care dă deny la circulația aerului. Adică e foarte mic spațiu în spatele nasului și nu trece ca lumea. Omul e 70 de kilograme. Foarte format în ghilimele. Bro. Îmi place că sunt foarte multe persoane ce fac sală sau care sunt build up, dar pentru ei totul este competitiv, știi, gen ce format ești, mă, tu, îți arăt eu ce e format, ia uite aici. Prietene, cam asta este, asta semnează aici. O să schimbe și vocea? Da, și vocea, și structura peței, și mărimea nasului. Tot o să schimbe. They've moved the Ashe around to gain early control over the grubs and the dragon. An ulti will come through in a bit. Quad's in a little bit of trouble here as Altă mărimea nu se schimbă. Se schimbe mărimea. Da, mă, FLYQUEST, mă, 5-0, mă, FLYQUEST. Băi, puneți-mă cu botul pe rabie, bă, că n-am văzut o echipă mai bună în toată viața mea, bro. Dacă FLYQUEST joacă jumătate din ce a jucat acum în fiecare meci, nu zic că există o șansă, dar există o șansă. Mitty în coaching team la FLYQUEST? Da, practic Mitty și Nuke sunt
doi oameni ce obișnuiau să joace împreună la Origin în perioada în care eram și eu în Origin. Practic, când eram pe pic, știi, gen, eram pe pic. Și au plecat în NA kind amândoi împreună, right? Au tranziționat pe coaching cam în aceeași perioadă și unul a fost la 100 Thieves, unul a mers în altă parte, la C9 și apoi la urmă au decis să lucreze împreună la FLYQUEST aici. Ce merge foarte bine, bro. Adică draftul ăsta chiar e senzație. A fost în echipă cu XPK la Origin, nu ca jucător, dar am ieșit cu XPK în oraș, a fost, e super om, gen, chiar e super om. Foarte șmecher ca persoană. Ce să duci la un turneu ăsta e mult prea complicat. În moment ce ai întrebat chestia asta, a trebuit să explic foarte mult ca să înțelegi. Nu zic într-un mod în care să o pensezi. Pur și simplu e greu să ajungi să joci la Worlds, pentru că nu ai cum să te califici decât dacă joci într-o franciză și e greu să ajungi într-o echipă ce joacă în franciză. Dar o să e de plastic nasul ăla, bro, e un fel de apțipil pus peste care îl face să pare mai mare. Further and further into the game, it can really neutralize a lot of that AoE damage that's coming through from the other side. So I do think if Genji are not careful, 2 ca gold lead, 2 dragoni, 4 grabi, avem poftă. Trebuie să rămână concentrați, chat. Trebuie să rămână focus. Focus up, chat. Focus up. Also, the fact that you now have the own personal shield to help you survive if they want to try to focus you. Big power spike coming in there for quad. But the one thing that I want everybody to keep their eyes on, as he just ticks level 11, you can see it on the screen, is FaZe's Jinx. He hasn't really been a part of anything yet. The GENG game plan, you're drafting this hyperscaler, hyper carry in the AD position on a guy who can absolutely carry the game, and they're just letting him warm up. Pe skin, da, puteți să considerați că am skin definitiv în Blitzcrank. Cam câte ore sunt necesare pentru antrenament în ligele sub leg? Depinde tierul în care joci. Dacă joci în tier 1, gen RL1, de cele mai multe ori scrimurile încep la 3 și se termină undeva la 8, 9, depinde cât ții review-urile. Dacă joci în divizia a doua, a treia, atunci scrimurile sunt mult mai relax. Și poți să te joci ori un scrim de la 3 la 8, ori te joci 8 la 11, pentru că sunt unii jucători ce joacă part-time și au job și practic joacă de la 8 la 11 seara. În general, ligile 1 sunt cam emulează după ceea ce face Leg-ul. Practic, dacă Leg-ul joacă 2 blocuri așa joacă și dacă Leg-ul joacă un bloc, joacă și tot un bloc. Iar ce fight au luat Heraldul. Dar nu e rău până la urmă să scos Minotaurul. Și maxim Genji o să facă tot așa în mediu cu Heraldul. Top 3 RL, după părerea ta, eu zic 1 LFL, 2 în Spania și 3 Germania. So I'm going back to what I was saying at the end of the draft, the start of the game. You've got this cannon. You've got Masu on the LFL 1 for sure. LFL e locul 1 for sure. A spune Germania locul 2 și Spania locul 3, sincer. Pentru că Spania mi se pare că a căzut în ceea ce ține de calitatea jucătorilor ce joacă în liga respectivă. Cred eu că e mult mai low față de top finance. Și în Germania sunt foarte mulți jucători ex-LEC sau jucători care literally poate să joace în LEC în secundă 2. Dar LFL for sure are cel mai hai să zic, practic cam top 5 echipe din LFL poate să joace versus echipe din LEC și se antrenează versus echipe din LEC. LFL Franța, da. Mi se pare că echipele super mari câștigă din hartă, nu știu cum să explic, este așa ceva. S-a ajuns într-un punct al jocului în care majoritatea au experiența necesară pentru a face lane-uri, fără să mai moară la gank-uri banale. Deci e foarte rar să vezi lane-uri care... Gen, totul e foarte ușor de prezis, bazat pe câteva ward-uri puse.
și pe jungle tracking, right? Să mor la gank. Și jocul a devenit destul de monoton când vine vorba de chestia asta. Sper să facă ceva în următorul an. Deci da, jocul este decis în hardcore. Ok, a apăsat. Bro, în ultima secundă, literally. Bro, dar băi, dă-i bro pe primul. Oh! Inspired, let's go, man. Nice flash. Să nu-și ia Jinx reset, e over. Dacă și-ia Jinx reset, ok, nice. Quad. Ok, I mean, free Drake, third Drake, nice. Nice. Să mult prea low. Dar da, practic totul e decis din macro. Practic cum se mișcă echipa pe hartă, mișcările overall. Cele două poziții ce influențează cel mai mult la nivel competitiv când vine vorba de macro este jungla și suportul. Pentru că în funcție de cum se mișcă jungla, suportul, poți să pui presiune pe o parte a hărții. Deci da, jocul este în totalitate mișcări pe hartă. I know my goat plus că a jucat cu regele Odo, real. I mean, Inspire, v-am zis, chat, nu că câștigă acum. Gen, puteți să vă uitați pe oricare din live-urile precedente de Worlds, încă de când FlyQuest juca primul match, în care am spus că FlyQuest e jucătorul meu european, pardon, Inspire este jucătorul meu european, cel mai bun, în opinia mea, mult mai bun decât ei. Și ca o echipă de la G2 cu Inspire, dar arăta foarte bine. Dar scorul e complet irelevant, bro. Scorul e complet irelevant. Pur și simplu au câștigat fight-urile. Dacă câștiga echipa adversă fight-urile, apoi ai fi spus, mamă, Canyon, my goat, că l-a bătut pe Inspire. Puțin depinde, e team game. Nu e ca și cum, ca jungler, în competitive poți să faci solo kill-uri. Poți să faci un play bun, poți să faci un flank bun la un teamfight. Poți să faci ceva creativ, un play mecanic, dar nu poți să faci individually doar pentru că ești mai bun ca celălalt jungler. Pentru că jungling-ul la nivel competitiv e mult prea stagnant, mult prea simplu. Practic poți să-l iei pe Griffith, să-l pui să joace în meciul ăsta și zici fă full clear. Și o să facă un full clear mulțumitor. Ok? Dar apoi dacă îl pui să joace un teamfight, o să dea ochii peste cap și o să inteze. Înțelegi? Mai emoții după atât timp competitiv? Nu, absolut. Singurele emoții ce le-am e atunci când în meciul 5 Pokemon-ul meu dă TP pe tier 1 pe mid lane și moare și pierde baronul și pierde jocul. Atunci am o emoție. Se numește furie. Se numește rage. E timpul? Bro, nu știu dacă este timpul, sincer. Dacă vă place, like, nu uitați să apăsați like, ajută foarte mult canalul și pe mine și să vă fund foarte recunoscător dacă apăsați butonul ăla de like care este gratis. Păi, gratis! Dacă va pe GENG câștigă ori, no. Și dacă ar reuși, sper să reușească FlyQuest să facă ceva astăzi, cel mai probabil în următorul stage vor simți că sunt picking, gen se vor simți euforici și foarte probabil să dea flux și să cadă 3-0 în următoarea rundă. De asta mi-e frică. Un 3-0 totuși ar schimba puțin dinamica pentru că le-ar oferi... ar arăta că sunt mult mai buni decât crede toată lumea și poate ar face și echipa adversă să joace cu mai multă reticență. Vreau să văd un E-jungle la Worlds. Bro, singura șansă să vezi Mastery junglă e să vezi luat ca și combo în ceva chestie, dar nu prea vezi chestii de genul de față. Adică când te uiți pe mid, vrei ceva cu wave clear, vrei ceva mobil, vrei ceva... nu poți să dai per la nimic ca Mastery. Plus că Mastery e foarte unidimensional ca și pic și nu prea-ți permis să-l alegi. Pentru că e foarte ușor să-i dai shutdown. Joci în jurul ultimatei lui. Ok, let's go boys, let's go, let's freaking go. Ok, Buipo? Jinx? Kill Jinx, go for Jinx. Capac! Ok, iau Jinx, câștigăm. Jinx iau. Oh nu, Rumble, dar avem Serafin.
Să mergem pe bebelușul? Este timpul să mergem pe bebelușul? Avem Dragon Soul într-un minut? Bro, nu faceți baronul. Please, nu faceți baronul. Actually, camionii mor. Faceți baronul. Faceți baronul. E free baron, e free baron, e free baron. Mâna încheie cheia. Nici Z n-a mai fost. Z e diferit. Z ai putea să vezi pentru că Z este... Poți să-l joci junglă. Și în mod neironic Z jungle nu este slab. Încă au... Ash Arrow? Nu au Ash Arrow, că l-a dat pe Jinx. Nu avem Arrow, nu avem nimic să dăm turn, bro. Trebuie să rămână pe... Ash, intră în pit! Ash, intră în pit, să n-ai cum să joc la tine! Ash, intră în pit, să poți dai DPS. Nu trebuie să faceți turn, prieteni! Luați baronul ăla nenorocit! Nu-mi place, bro, nu-mi place. Mine luau baronul, dar pierde soul acum. I don't know. Care e problema cu Graves? Nu mai așa jucat? Bro, Graves e top 4 picuri în momentul de față. Graves e foarte OP pe patch-ul curent în solo queue. E foarte, foarte strong. Tras. Mamă, ce deci fiți atenți, v-am cerut like-uri, erau 50 like-uri, acum sunt 77. Vă mulțumesc cei 27 de oameni care ați dat like, sunteți cei mai frumoși indivizi pe care i-am individuat în această zi fenomenală de duminică. Și în caz că n-ați mers la biserică, păcatele vă sunt iertate pentru că ați făcut acest gest nemai întâlnit pe canalul meu. Să mor, că n-am mai văzut genziștii, au pus ăștia cu... trebuie să... e cu plată, bro, like-ul. Jesus Christ, man. Are trying to cut off the GENG mid. Chovy forced to use the spirit rush to get away, but it is enough to guarantee his safety. Domnul Andrei, Vasilică, te pup, domnule. Când actualizezi lista de top campioni, între meciuri. Să-mi zici că să opresc boții de like? Gata, bro, te anunț. Mersi, mersi. Încă 30 de persoane foarte inteligente care au reușit să găsească pe ecran butonașul magic. Bro, cât de bine respir în momentul de față. Jur, câteodată am niște momente chat în care simt că pierd din echilibru, gen leșin, pentru că creierul meu se oxigenează mult prea mult și nu e obișnuit. E absolut insane. N-am cum să vă descriu senzația, sper să nu o aveți niciodată, sper că nu aveți probleme de sănătate de genul. Deci nu vă doresc să experimentați ce experimentez eu, dar pot doar să vă anunț că în momentul de față mă simt extraordinar. Supradoză de O2, sincer. Și cum pot răspunde să fie bine ca jucătorul în ligile mai mici? Pot să răspund la asta. Depinde ce înseamnă pentru tine să se câștigă bine. Gen, care un salariu care pe tine te-ar satisface într-o divizie de genul. Și eu o să zic dacă ești pe aproape. Used by Keen to try to clear out the wave, keep this turret standing. Only 25 seconds left in the Baron buff for FlyQuest, and GENG will hold the line. 1000 de euro? Da. E lejer. Ca și salariul range, bro, din divizia 3 până în divizia 1 IRL, poți să ajungi să iei de la 500... Nu, hai, exagerez. Sunt unele ligi care îți dau 200 de euro și un sandwich și trebuie să zici mersi. Dar, în general, aș spune ca range la echipe semi-ok, Div 2+, poți să iei de la 500 la 3000. Iar dacă joci în Franța, probabil poți să dai până la 6-7 mii, 8 mii, depinde la ce echipă joci. Gen în Franța e ca lumea. Gen în Franța și bottom tier team sau salary foarte mari. Pentru că Liga are foarte mult succes. Gen Liga, dacă n-ar fi Lecu, sau dacă Lecu ar fi... Liga Franței e by far cea mai mare ligă de LoL din Europa. Și Spania e liga bună, obișnuia să fie mult mai bună. E ok și acum, evident, e foarte ok, dar nu se compară cu liga franceză.
Exactly. While Chovy has been playing through the sidelines, Void Hai stand duce now din secured for him. stânga Means asta. that in terms of Zi gen, lasă mâna itemization, jos pe aia. the E carry greu is aici, mă, pretty șobolanul. They E greu, absolutely are, right? It's just that topside advantage now for bine, bă. FlyQuest that is evened out somewhat ce by faci, ești Chovy's edge. You know, Quad's Oh, job băgea, here is mamă, kind mamă, of mamă, very mamă, defensive mamă, role cât almost. You know, ursul. you get Oi, to oi, later oi, stages of the oi, game, oi, you can do a oi, lot of hai, damage, fă but he biscuiți needs to acolo, be with the fă-mă. carries. He needs to be protecting them. Fă You can't biscuiți, really be hai. sitting in the side lane and farming it up as a Seraphine. So now Hai, this dragon biscuiți. becomes all important here for FlyQuest. We'll see if they can get a proper setup and claim the Mountain Soul. Where Ari then, where the equalizer as well, struggles Așa, am avut that probleme much și cu more with mirosul, all băi, the aici. shielding Nu puteam să plus miros the absolut Mountain deloc din Soul. cauza noastră. Pressure Dar is acum pot să on miros. Și with pisica 45 asta, seconds to go until the fifth Drake of the pisica game asta miroase spawns. absolut FlyQuest fenomenal. wants to maintain E probabil, control of this bot side river as chiar GENG miroase are foarte, grouping up foarte, in foarte mid. bine. Trying Adică to de obicei make animalele au shut așa un miros mai... They'll have to știi? approach. Dar pisica, As pisoiul ăsta now se vinde the 24/7. Chovy gonna get grabbed. Aaa, mamă, cât au ratat tot! Out, out, out! Nu vă mai bateți, please! Sheldon, spune, să iasă de fight! Sheldon, spune-le! Bro, dar nu poți să țin că care casca, poți stai aici să faci biscuiți Yes, pe has been his flash as well. So now Chovy, no flash, no ulti. You know, it could be worth it for this next fight, though. De ce așa mare pisica? E tigru, bro. Cât ai bani mai mulți ca star, cu atât mai bună performanță nu ești yeah, I mean, dacă România ar avea o structură pentru e-sports, probabil ar fi posibil și pentru noi să creăm, ok, avem direct fight. Oh, nu, ulta asta de Rumble e insane. Ok, bui pe Zonia, good Zonia. Please, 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 nice, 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 nice. Câștigăm, hard, go, go, go. Hai în flash. Bui pe unul ăla, Ok, mamă, inspire, l-a prins, dă-i, Pays, gen Pays, nu? Ok, mă scuzați, îmi pare rău, chat. Ce încerci, băi, Chovy, hai, joacă-te Smolder meciul viitor, că meciul ăsta l-a furat Enei. Eu te găsesc, el o să trebuie să pui sigur ca să zic așa, I mean, îți fac scouting de cele mai multe ori. Dacă ești high-low, îți scriu ele și atunci când, practic în off-season, cum e acum e off-season, dacă te faci remarcat, ți se oferă o șansă să fac un fel de meciuri custom în care se joacă jucători care poate să intre în echipă versus jucători care poate să intre în echipă și practic bazat pe ceea ce arăți tu în meciurile alea, nu neapărat că faci 20-0, dar modul în care comunici, dacă te tiltezi, modul în care vorbești, modul în care exprimi personalitatea ta, tot e luat în considerare și poți să intri în echipă respectivă. Da, mă! FlyQuest a rupt gura târgului, chat. 1-0, stare pe GENG. De mulți considerată cea mai bună echipă din turneu. Încă nu easy. 1-0 nu oprim aici, real. Dar da, după cum spuneam, dacă România ar avea o structură mai bună, probabil am putea avea și noi un mediu pentru e-sports mult mai sănătos și am putea face foster la gen talent, pentru că avem o grămadă de jucători buni români care ar putea să fie jucători mari. Bro, insane, actually insane, mă bucur foarte mult că ăștia pe FlyQuest. Deci, 3-1 GENG. 3-1 GENG, chat. Toată cu dran. How they win so many fights? They beat him at Grubs. They beat him in the mid lane over and over, Shocks. I mean, the amount of just gut they have to have. When I watched that feature and we heard Bwipo say Keen is the standard, Canyon was the standard for Inspired, Chovy's the standard for Quad, to go up against those guys and play calm. Just play calm and collected in game one. Monk. What's that supposed to mean, bro? 2018 C9 versus Africa. Cope și viewerii săi tocmai s-au alăturat. Salut, spune salut. Salutare Cope, salutare tuturor, bine ați venit pe stream, bine ați venit pe live. Vă pup, sper că ai avut o zi, pardon, un stream fenomenal și că ai câștigat foarte multe meciuri, mai multe decât am câștigat pe main astăzi. Welcome, boys. Ce pup, domnule. Crazy. Okay, we gotta come down to earth, and at the end we can do the whole only a game one of a best of 5, right? Cum are atât de mulți oameni care de pe live, mai mulți decât controlat. Practic, lumea s-a cam săturat de pur și simplu interacțiunea cu casterii și vor mai multe interacțiune slash vor abilitatea de a comunica în direct cu cineva care face parte din structura evenimentului, dacă are sens, și e un mod diferit de a viziona cu streamerul tău preferat față de a vedea pur și simplu broadcast-ul live.
Nu știu dacă are sens ce zic. Pare mult mai... E un nivel mult mai mare de interacțiune slash un feeling mult mai personal să te uiți la un streamer care se uită și te uiți împreună cu el. Ok, salut, domnule Adrian Relin. It's really difficult to get any sort of control in the bot lane, so they felt forced to go to the Jinx as it's the only thing that has range that can even remotely threaten the Ashe down there. And then when you look at the rest of the comp as well, this feels nearly like the 3-0 curse coming back into play. Mai reușit să vinzi mai bine. Scuze că ți-am sărit întrebarea aici. Am discutat despre asta puțin mai devreme, dar pe scurt, practic am un tratament acum care mă ajută să reduc mărimea obstrucției din spate și chestia asta ce o am pe nas îmi lărgește nările astfel încât să pot trage mai mult aer. De asta mă simt mai bine. Pentru că acel stream poate să explice că anumite întrebări. Ia, evident că nu cred că... Hop! Mamă, era să dau cafea jos. Nu cred că stă să explice sau să răspundă la întrebări, dar sunt foarte mulți co-streameri care interacționează mult mai mult, cum o fac și eu de altfel. O să-mi vreau și eu curând, îți țin pumnii, bro, sper să te faci bine, sper să meargă totul ok. Dacă e o persoană care înțelege prin ce treci, I mean, nu am de unde să știu cum e situația ta, right? Știu cum e a mea și e foarte nasoală și dacă situația ta e similară cu cea a mea, vreau să te faci bine, nu am de unde să știu dacă e mai rău. Sper că e mai rău sau mai bine. Sper că e mult mai bine decât cea a mea, pentru că nu durează la nimeni așa ceva. Interlist pentru mid S plus în asta. They dodge, they split away from Chovy's attempt to engage there with the charm, and they keep that confidence for the whole game. It's also a great read of how their competition spikes. Mamă, am luat boabele de cafea, a rămas oapă. Incredibly crucial, but also what I didn't expect to say was up until kind of like say the 23-minute mark. FlyQuest were outplaying GENG on the map. They were ok, putem să facem tier list-ul. Adică o să-l fac eu. Nu o schimb scena. Top campioni. Hai să vedem ce recomandăm. Avem așa. Top lane. Pe patch-ul ăsta. Ce-am văzut bun pe patch-ul ăsta pentru top? Avem așa. Casante o să fie trecut, pentru că cred că e foarte strong, chiar după nerf, schimbare. Jax e cu siguranță S tier. Jax. O să ajungem și la mine, ai dreptare, cred că ne dăm în ordine normală. Camille e foarte strong. Darius e ok. Gnar e foarte strong. Renekton. Ce-am mai văzut? Fiora e ok. Ione top nu prea îmi place. Kennen îmi place. Kennen. O să editez. Kennen. Shen e foarte ok. Shen e mega OP, by the way, cu shield bash. Aurora nu-mi place, personal. Nu vreau să fac curajă să jucați Aurora. Cred că o să lăsăm 3, 6, 8 campioni. Cred că o să las 8 campioni, ok? Mai departe, jungle. Ce e broken în jungle în momentul de față? A spune, Lee Sin e foarte strong. Diego e strong. Liz e foarte strong. Știu că poate sunt alți campioni care ar putea fi trecuți, dar personal nu i-am considerat mai broken decât ce e deja acolo și nu vreau să fie lista mega mare. Skarner o să fie și el super broken Skarner. Lee Sin, așa, deci Viego, Graves, Lee Sin, Skarner, da. Jarvan e ok-ish, dar nu l-aș recomanda peste celelalte picuri. Am pus Elise? Am pus Elise. I mean, Belvet e decentă, dar n-aș pune. Udirșa la nerf. Branșa la nerf. N-aș pune Jarvan, sincer. N-aș pune J4. Nu spune J4. Listen, Diego, Elise, Graves, Skarner, J4. Și Gwen. Sau... Nu, am șters din greșeală. O naiba. Stai, ce-am zis așa. Diego, Elise, Skarner. Nu aduc aminte că Skarner, Elise.
Graves. Și 3 4. Nu-mi place Heka, nu-mi place Kazik, nu mai trebuie față de medit. Mid laneri. Ce mid laneri sunt buni acum? Ione e broken în ultim hal. Stăluță, Silas cu stăluță. Oriana e foarte strong. Tindra e OP. Foarte mulți mid laneri broken actually. Ahri e foarte strong. Galio e foarte strong. Și cred că atât. Aș pune Aurora. Actually o să pun Aurora și pentru mid și pentru top. Pentru că e broken un pic. Sincer. Ade carry. Kaisa e principala. Suspecta. What else? What else, chat? What else? Neața, domnule Minu. Timon, nu, Timon. Ceronis nu, da, e ok. Saia? Yeah. Ash am văzut că joacă destul de multă lume și e ok. Kaisa, Ash. Jinx? Nu prea-mi place Jinx. De obicei când e Jinx broken nu-mi place să am în echipă, dar nu știu, nu prea convinge acum Dragon. Adechiri actually mi se pare foarte bad în momentul de față. Majoritatea bigurilor mi se par meh. Nu prea găsești momente de astea în care e un singur campion broken pe AD anume Kaisa. Ziggs, dar Ziggs nu e AD carry, dar o să-l pun aici pentru că nu am alte opțiuni și e for sure unul dintre cei mai buni campioni în momentul de față pe AD. Serafin? O să pun și Serafin. O să las așa. Support. Avem Rel, for sure. Brown e ok. Nautilus mi se pare mult mai slab decât punea să fie, nici nu o să-l trec, by the way. Alistar. Pena, îmi place. Cu Grasp Cleaver. Rakan e mediocru. Alistar am pus deja. Poppy chiar și după nerf e foarte strong. Și clasicii, Jana, bla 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 bla, aia nu o să-i trec. Știți deja că-s broken, aia sunt mereu strong. Trece decent, dar nu o să-l pun. Ok. Everyone, list here. Topul campionilor a fost actualizat, prieteni. Mult noroc pe Summoner Street. Gata, v-am dat și tag. Duminică. O să avem patch miercuri. Deci, practic, până miercuri rămâne așa lista. Dacă am sărit vreun campion, asta este, mai pățești. Păi pe carry? Yeah, dar ideea e că nu vreau să pun foarte mulți campioni. Am pus doar ce mi se pare cel mai strong. E decent. Te mai bagi live-uri cu gaming. Bro, citește mesajul pinic. Am făcut de dimineață, o să mai fac și după live-ul ăsta. Stream cu solo queue. Hello, I'm Masu and I'm FLYQUEST ADC. NA and EU kind of have gotten Ok, dați-mi un secund, trebuie să mă uit mapa aia. beaten in most worlds. I think they do have the right to have doubts, but I hope good performances like this one give them hope. I definitely do not want to leave this tournament already. I want to continue playing against the best teams in the world and the best players, and us exiting the tournament before we have reached what I believe is our potential or our ceiling will kind of leave regrets. Paranoia from Umpty, diving after the AD carry of FlyQuest, but he's gone too deep. Busio with the kill on the Team Liquid jungler, as Jan has to try to retreat now, inspired with a Vault Breaker flash, but it ain't gonna find the target. He can follow it up with the ulti here as Quad shows up from the side and the nice shutdown. Back up to FlyQuest as Team Liquid continues trying to run. It's a 2-for-1 trade favoring Fly so far. Impact's gotta try to get away. Quad running out of Spirit Rush charges now. The rest of the team needs to join up, and Busio's got the kill on Impact. Seeing myself in the 2024 Worlds music video for the first time was a complete shock. To be honest, in the beginning, I didn't really believe that it was me. I thought maybe it's someone that looked like me or a player on some other team. But when I kept watching, it kind of sank in that
that is me in the video, and it kind of made me fulfilled in a way that I haven't felt before, especially because whenever I was young, I would always watch these videos, I would always listen to these songs, and I would watch Worlds with my brother, and kind of now being in the music video myself felt really amazing. Ladies and gentlemen, welcome back to Worlds 2024 and the last of the quarter-final matchups. If you're just now joining us, I highly recommend going back and checking out first VOD after this second game is there's done. nothing too surprising in the game. Everything going in is expected. I mean, let's be honest, it was the LCS #1 seed against a lowly #2 seed from the LCK. It was always going to be FlyQuest favored, but come on, I mean, how exciting was that first game? And we were talking about it coming into this, that individualism from FlyQuest, the willingness to bring out those unique picks. They've been doing it in the Swiss stage. They're continuing that trend in the quarterfinals. And honestly, GENG with a somewhat predictable draft in terms of what they like to draft, immediately the Respect Seraphine taken away. And we were just talking about this, what would they drop? Because it was the Ivern, the Renekton, and the Orianna were the bans in that previous one. We assumed that they would drop that Orianna, let that through to ban out the Seraphine. But I also want to touch back quickly on one of the points that you made coming into this, Fetty. The last time any Western team won a game in a best-of-5 at Worlds against the LPL LCK was 2020. FlyQuest in game #1 has already broken that. Okay, Oh, so Renekton not just one adjustment, but two from GENG. They ban out the Seraphine, they keep the Ivern ban, they also ban away their own Skarner, which shows me they want to pick something else first on blue side. FlyQuest continuing to pay their taxes of the Yone and the Aurora. I think it's the Ashe. I think the Ashe is the priority here. With the Nocturne banned away, I think it just makes the most sense. You saw how much early game control it gave over to FlyQuest, and I think GENG wisely take that one away. Now FlyQuest, how do you respond? Because a lot of your initial game 1 game plan has now been dissected, it's been torn apart, so we're gonna have to see some sort of shake-up. What else have they prepared for us? All right, let's see. How are we going to do this on FlyQuest's side? Okay, so that Orianna ban that had to be dropped in from game #1 by GENG, immediately going to be jumped on, locked in here for FlyQuest and for Quad, who had a really good performance on that Seraphine in game #1. The problem with going Orianna blind is you're now looking at an easy Vi. Ok, a început deja draftul, let's go, să mergem pe... Serafin ban! De ce nu mă surprinde chestia asta? Te-au ales din nou Deci, nu, au ales Blue pentru că tot i-au ales în primul meci. Ne bate FlyQuest pe GNB pe sponsorizare? Brother, calmează-te că e doar un meci, au banat Serafin acum. Dacă n-au altceva pregătit la pachet la fel de broken, nu o să bată FlyQuest. Stai parcat, prietene. Trebuie să surprindă cu ceva. Canion Nidale, să te n-a jucat. Nu mai joacă Skyler, băieții, da? A zis Canion, ia calmați, ia să-i convingeți puțin pe băieții ăștia că e prea curajoși. Trebuie să le dea din aia la Nautilus. Dacă se ia Nautilus aici, e cam cringe, care foarte mult să tac. When passing the Nidalee check, this is the man that defines the check. He is the Nidalee player. Seeing him play it here means that things are getting deadly serious here in game 2. Yeah, I mean, this is so interesting, right? Because one of the few things that people would actually talk about with Canyon is, well, yeah, he's the GOAT, but maybe the meta doesn't suit him as well. You know, maybe he's not quite as dominant on these tank junglers because he is known for the heavy farming style. That is really what he's famous for. You look at the Nidalee, 43 games, 81.4% win rate, just ridiculous. Face sens, dai double pinch pe supports acum. Problema este nu se joace. Actually, Ashe support nu mai era fel dominantă din moment ce faci lane swaps acum. Ok, what else? FlyQuest trebuie să baneze supports, GENG trebuie să baneze junglers. Trebuie să baneze jungler buni Nidale. Ar putea să baneze Poppy, by the way. Poppy mi se pare foarte broken în Nidajax. Exactly. I'm with you, man. Yay, jungle cat în Nidalee. Nu te recunosc cu barbă? Asta era și făcut, domnule. Sunt definitiv n-ați fit. Nu vezi, am 7 fit pe nas.
E 100% ca să nu recunoaște numărul. Ok, Tristana ban. Ok, vor AD mid. Actually, I was wrong on that. Au nevoie de AD mid pentru că au mid ale junior. Deci, practic, Tristana ban plus what? Ione e deja out. Parcă e destul de meh. Smolder ban. Please ban Smolder. Please ban Smolder. Please. Smolder ban FlyQuest. Since all ban. Ok. Smolder. Please, Smolder. Nu contează Lucian, nu contează absolut nimic. I mean, Jace e actually good. Bro, dar de ce a dropat prio-ul ăsta pe Smolder dintr-o dată? Că n-a primit nerf în mijlocul turneului. Off topic, ești ok? Sunt ok. Am discutat deja de asta în 2 ore de, sau o oră de live, o oră, da, o oră de live am discutat de asta de 3 ori deja, nu vreau să readuc subiectul. Sunt ok. And I mean, you got to remember, he's got the pocket pick Nunu ready to go. The cheeky hover coming out from Marsu. I feel like this is now going to become a FlyQuest staple after they broke it out. I think this might not be a hover. I think they might be actually going to be locking this in. And France roars to life for Nunu. I mean, e bun în Jack și e bun în Ashe, dar nu știu dacă e neapărat bun în Italia. One of the real big strengths of Nidalee, and when I've talked to a lot of junglers, they say if you can avoid the counter jungling, if you can pick something that can actually secure your camps, that can fight Nidalee in the jungle, not just get run over, you can really be successful. And who's better at actually securing these camps than Nunu, right? You have a very healthy clear, you can't really be outsmoked. Yes, you're expecting to lose these 1v1s, but you can go very much, you can retreat if it's a losing skirmish. I do think it's a pretty powerful pick. I think it actually makes quite a bit of sense here, and we're leaving the 5th pick top for Bwipo, so we're gonna have to find out what is he cooking. Pe nu? Nu, joacă full tank cu T-shirt de trecută. Bami Cinder în Redemption. Kassadin. E mega broken aici Kassadin, pentru că au AP jungle la primul. Trebuie să joace ceva Pantheon sau nu știu ce, Renekton. Și-ar putea să pună pe Renekton pe mid. Might be good. Spat pick-uri AP, practic. Ai Orianna, Ezreal, Rakan, Nunu. 4 AP. Și 0 CC, în afară de Rakan. I like the Renekton. I like it. Tot, au gătit băieții? Yeah, they hard. 1-3-1 is going to be so dominant for GENG. If we get to the later stages of the game and they're not behind, FlyQuest is going to get ran around the map, chasing the Kassadin, chasing the Jax. It's going to be a nightmare. The year is 2024. Bro, dacă câștigă, ai mine, o să fie 1-1 în momentul ăsta, cred. Dacă câștigă și e 2-0. Speranța este reală. I mean, practic, Kassadin, dacă își ia bully de la Orianna, că nu e chiar atât de free linia asta în Orianna, adică da, îi dai outscale, da, ești strong, da, bla bla bla, dar ești foarte expus la dive-uri, nu poate să rotească bulgărele de zăpadă și vine 24/7 pe mine. Hear me out? I mean, nu e imposibil, bro, v-am explicat deja că Nunu pick-ul ăsta funcționează întotdeauna versus coreeni sau jucători din China, pentru că pur și simplu nu știu să joace versus el. Și coachul ăla era ceva de genul, bine Ciovi, hai arată-mi Kassadin, că vă garantez că asta nu e un pic luat de coach. Vă garantez 100 la 1000 din 1000, vă garantez că asta nu este pic luat de coach. Asta e Ciovi care a zis, they are full AP, just pick me Kassadin. Nu contează draftul acum. Pentru că, în teorie, pierzi prio top, pierzi prio mid, pierzi prio bot. Că e Ezreal în Ashe, Ezreal ia prio. Deci, practic, FlyQuest are 3 winning lanes plus 1. Toate obiectivele sale lor și nu face ce vrea. Dacă nu cumva dau mismatch, ok, dau mismatch. Să mai faine meciurile cu picul la fel. Primul, cred că șansele FlyQuest, vrei să dau o percentuală de la 1 la 100? Șansa ca ei să piardă să câștige meciul ăsta e de 25%, iar șansa ca ei să câștige seria, în opinia mea, este de 8% sau 7%. Chiar dacă sunt 1-0 în momentul de față. Not by any chance favoriți. Până la urmă joacă versus campion al MSI. Meciul ăsta spune 25% pentru că chiar dacă au picul ăsta de Kassadin foarte scary, nu cred că
Nu cred că e cel mai bun pick casa din overall acum. Și pierd Prios peste tot. But they have no read. Bwipo happy to stick around the top side of the map because he's going to be sharing farm alongside Masu and expect Busio to hover around mid. Oh nu, don't get cheese. I-a văzut, se înceapă la Alright, you're going to be invading on there, but that's spotted as well. So this is actually crazy. How much movement on the map there is being. Double ward, bro. Setup-urile celor de la FLYQUEST sunt foarte bune, gen setup-urile lor sunt foarte bune. Ai n-are ce să facă, bă. Ai pierdut niște tempo acolo degeaba ce a încercat să facă să mă utilizăm. Bă, l-am mutat deja, domnule. Cum se bagă solo pe Twitch? Sunt pur și simplu, pot să ascult ce muzică vreau eu și nu trebuie să am grija copyright-ului. Și e mult mai chill, gen, practic pot să joc ca și cum joc off stream, știi? Da, puteți să vedeți și voi meciuri, pentru că mi-a cerut foarte multe persoane mi-au scris bro, fă stream din solo, te joci solo, fă stream. Și ok. Securing those raptors, moving up towards Krugs. Canyon going to be getting level 3 of securing his raptors now, and this means that the bot side dive is very real. Busio ticked over to level 2, Inspired's going to be spotted out by the Ash E. Bwipo level 2 as well. And now keep your eyes on Canyon on the minimap. Level 3 secured, sets his sights on the bot side. Adică nu atât cheluțul, dar nu ascultăm asta. TP, sorry, into dive. All right, we'll see how that works out. Inspired going after enemy blue up here. But no, there's no dive once again. FlyQuest are going to be uncontested. Keen going to be sitting pretty comfortable on the top side of the map as well. E super, nu ai ce să faci cu casa din mid, bro. FlyQuest o să domine. Primele 25 de minute sunt 3 dragoni pentru FlyQuest. N-ai cum să nu iei 3 dragoni în casa din. Mi se pare, pe tu să dă la muzică pe vot sau cum să... Da, exact. Asta dă-nuț. Zice 1-0 pentru că au jucat extraordinar de bine în primul meci, în mod surprinzător. Ia, Vines, Oriana, casa din, îi dai outscale și o să ai trade-uri bune la un moment dat, doar că în early game îți iei destroy. Gen, Oriana are foarte mult poke. Hai să ne rugăm să nu facă buipoiască, că el face mereu buipoiești când se joacă Renekton. Mereu face cu schema de asta care te lasă gură cască. Ia, ca să intră de record. Hopa? Nu e hopa. Oh no, ok, nice jump. Or the jump or the flash. No, please, no. Sexy, ha, no. Sucks. Și asta s-a întâmplat, prieteni, doar pentru că au făcut 3 din weak side. Oh, era kill, by the way! I-a scos flash-ul, era kill! S-a întâmplat doar pentru că a făcut trade-ul ăla nenorocit care au zis trebuie să ne batem cu ei 2v2. Ei sunt weak side, dar hai să ne batem cu ei. Știi? Sucks. Prieten, vă reamintesc că după live-ul cu Worlds mă veți găsi live pe Twitch. O să fac live câteva ore bune cu solo queue în care o să încerc să grindez contul. În 7 zile plec în UK să văd finala live. Și o să încerc să fac grind în Challenger în 7 zile. Știu, pare puțin provoc. Ok, e mort. Și-a dat? Nu e mort. A venit, dale. E mort Buis, bro. Ia, o să încerc să fac Master de Challenger. Practic, alaltă am făcut 200 de puncte într-o zi, nu e chiar atât de imposibil, trebuie doar să fiu foarte concentrat și să joc foarte bine. Deci e o ocazie unică să mă vedeți jucând full focus, full gen cu un goal. Interacțiunea cu chat-ul o să fie puțin limitată, dar ar trebui să fie un stream. Deci ne vedem acolo după. Link la Twitch, o să postez pe asta, pe Discord. Vreau să schimbăm platforma? Nu mă schimb, domnule. Pur și simplu o să fac live acolo pentru că pot să ascult ce muzică vreau eu. Momentan. Gen, altfel astea 7 zile aș fi jucat offline. Gen, aș fi jucat off-stream. Offline nu e posibil. E așa stream pentru prieteni. Ce zic? Nu schimbăm nimic. Canyon shows up, cleans up a kill, and is definitely going to be feeling much better about his position this game. And
now let's look at the overall consequences, because when we get back into game, you're going to notice a 2-level difference between the two top laners. And Ok, au pierdut primii grad. in a matchup that's typically winning for the Renekton early on. I mean, shield-ul ăla de pe Q l-a salvat pe casa din... Era ca are exhaust. Ok, luăm dragon, it's fine. Nu poți să faci o setare să auzi numai tu muzica pe live? Not really. I mean, look at the EXP difference between the top laners. Bwipo just ticked over to level 5. Keen is halfway to level 7. And we're talking about a Jax that you already mentioned it back in draft, Isaac, will be a menace in the 1-3-1 as the game goes on. Exactly. I mean, Renekton, it's more about, dominating the early game in the lane, being a bully, and then showing up to these team fights and being strong there. We've seen Bwipo play around this pick so well. It constantly gets banned against him because he uses the Steric spike so well on this champion to soak damage, to create space for his carries. But when you're put this far behind, you're going to get run over in the 1v1, and you're not going to get to those core items that you need to really be tanky enough in the 5v5. Canyon trying to steal away the blue buff from the FlyQuest side. He's got backup from Pace. Nicio șansă, bro. N-ai cum să-i dai outsmite. To steal that one away and tick level 6. I mean, the gobble from Inspired, assisted alongside the smite, means that no buff will be lost. And FlyQuest find themselves at about a 1.5k gold deficit. The biggest problem I find for FlyQuest is that they keep trying to return to standard lanes so that Bwipo can lane into Keen. But GENG won't give it to them. They're constantly swapping page around the map to match this Ashe into the Renekton, starving him of more experience, and Masu really can't bully Keen on this Ezreal. Oh, Masu. Okay. Nice. Grabbed by the dredge line, but nicely used there with the arcane shift to buffer through the grab. Ăsta n-are flash, dar bine are rău. Dar cred că moară oricum. Cred doar să-i dea follow cu buturile. Keep going. Nu scot. Bro, și nu moare? Ești serios, bro? Come on, man! Ce cringe, bro! Poți să ascult muzica la telefon, easy? Păi da, brother, dacă ascult muzica pe telefon trebuie să pun microfonul pe mute și apoi o să zică lumea de ce n-ai... De ce nu te auzi. And this is not going to be good here for FlyQuest. We'll see if they can make something happen on bot side, but now Busio in trouble. Busio already having exhausted for nothing. And gives this exhaust. Doi ca gold lead când te duci în casa din, bro, that's just really bad. Trebuie să prindem niște fight-uri în care îi dăm shutdown grav lui casa din. Ok? Haide, Inspire, nu vrute bale ca aia spre King. Cred că îi bate pe amândoi. N-ajunge, o să expire. Și ne dai să dea și. Nu știu, bro, adică, ok, înțeleg ideea asta de cheese cu unul pic și bla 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 bla, dar nu îmi place, bro, nu a luat așa în nigale, like, joacă-te, bro, un Poppy, gen, de ce nu joci Poppy? Poppy l-a omorat pe casa din doctori acolo și îi dădea 6 dive-uri înainte, gen, când era mereu 1 HP pe săptămână, îl bătea Poppy de... și bătea joc de el. Și Poppy e bună și în Jax, și în Nida, și în Nautilus era bună Poppy. Why not Poppy? Pui că și la telefon ce e așa greu. Și cum port și căștile astea și căștile alea, că vreau să aud și game sounds, gen, vreau să aud când Diego zice Izolde, unde ești Izolde? Are sens? Operație, Laurențiu. And then as long as you have information on where the FlyQuest members are, you can actually start getting aggressive, shifting in with the ultimate, starting to really take over in that 1v1 and just make. Ia, ne întoarcem, suntem 0-1-0 cu 1, bro, 0-1-0 cu 1. Dăm și farmăm jungla cu 1. Practic e același lucru de trecută, măcar facem dragoni. Facem dragoni rapid. Mamă, dar învârteala asta... Scoate flash-ul măcar, îi scoate flash-ul. Dacă ajunge... Mamă, i-a dat sidestep, brother, haha, i-a dat sidestep la burgere. Nebunesc, am murit. Mor, chat, mor. Cum văd ce pârnău ai? Trebuie să mai explic o singură dată, prieteni. Chestia asta ce-o am pe nas, trage să meargă să facă dreaptă. Și trăgând, practic îmi trage ambele nări și le crește mărimea astfel încât să pot să respir mai bine. Ok? Nu am nasul chiar atât de mare. E pur și simplu dispozitivul.
Și cred că ar face... Ok, cred că încep să dau. Ne vedem mâine. Na, doi, sunt în groapă în meciul ăsta, sincer. Groapă. Așa. Oriana deja începe să pierdă. Because there was no real pressure being put on Keen. You know, that's the difficulty in this situation. Is Pays gets a first blood, he gets a kill there. Chovy's now been put ahead as well. FlyQuest are really struggling to find any purchase in this game. And when you look back towards that previous new game, it was Inspired getting so much done. This time, these gangs just haven't really been able to find any effect. Oh, they found an effect, all right. Chovy got a kill on Cassidy at level 7. Pierdem și dragonul. Pe bune, le dăm și dragonul, bro. As Canyon is now looking to repeat his success here on these Nidalee ganks. Keen flashing forward for the stun with a counter strike. Kill, please, don't die. This is huge, by the way. This is freaking huge. Pentru că au pierdut, nu a pierdut timer de dragon. Nu mai am cum să fac dragonul. Și a murit Jack și a pierdut și flash-ul. Bravo, Bebo. E gata meciul? Nu. It's better. Rakan e level 6, avem Renekton. Ideea e că avem uneltele necesare pentru a-i da shutdown-ul Casadin, chiar dacă ajunge să fie o problemă pe side. Avem Renekton WV, Empower. Bă, dragonul! Jax n-are TP! Uite unde face blue, bro. Nebunesc! Mor! Facem cross-map? Facem cross-map. Evident, nu vrem să stacăm 4 dragon versus Casadin. Vrem să-i lăsăm să scaleze, bro. Bro, dacă se pierde dragonul ăsta, e GG. Like, n-ai voie să dai dragonul ăsta. De ce ți-e frică? E un Casadin, level 10. Chiar nu înțeleg de cine e frică. Și acum, aia e moarte. Sau vine Rakan să-i salveze? Rakan cu rău? Poate să sară de 2 ori. Ok. Sau vine? Și nu, where is Nunu? Nowhere to be seen. Nu, where to be seen. Și acum am pierdut shockwave-ul. N-are flash. Unul moare stul ăsta. Unul moare și dragon. Please, unul moare și dragon. Renekton trebuie să meargă top lane. Renekton trebuie să meargă top. Israel trebuie să țină mid-ul. Ok, nice joc. Just take the freaking Drake, man. Că nebunesc, luați dragonul ăla, vă trebuie dragonul. Are flash, n-are flash dragon. Ok, it's fine, am luat dragonul. Asta e tot ce contează, cea. Nu contează că a luat casa din 6 miliarde de... Mai erau plate-uri? Ce minut e? 14. Casadin a luat 4 plate-uri. Să avem o poftă, chat. Să avem o poftă la plate-uri. Ce mă face plate-uri. Ce bun e. Oriana la zoning. I mean, TP-ul ăla trebuia să plece în secunda 2 când au inițiat kill-ul. Dacă era în poziție, că nu știu exact putea ca să poate să dea cancel cu Q. Trebuia să plece în secunda 0 când era Rakan acolo, pentru că ar fi arătat mult mai diferit, gen mult mai bine faza respectivă. Și nu știu ce face, bro, gen nu știu de ce era top. Că nu-i dai dive-ul Casadin. Se juca să-i dea secure lui Oriana, la lane, probabil. Când singurul lui Wincon sunt dragoni. Gen, trebuie să ia al 3-lea dragon și e și good soul, by the way. Gen, e suflet bun dragonul ăsta, e suflet bun. Odihnească pe... Bro, de ce e așa greu să scriu? De ce e atât de greu să pronunți odihnească? Odihnească. Bro, e un cuvânt, actually, mega greu. Pierdem Herald, which is fine. Pierdem dragon, dacă scoatem turnul pe bot e ok, dar nu-l scoatem. Ok, Jax și a free poke, I'll take it. Are TP2, deci nu-i pasă. Nu mă trebuie să mai ia niște campuri. Care e mega greu, bro, odihnească e un cuvânt super greu, mai ales dacă ești, gen, nu ești român.
he is in some serious trouble, and he might still be. Chovy chasing after him there, but will not find enough. Îți garantez că persoane din străinătate, dacă încearcă să învețe limba română sau să pronunțe cuvântul ăsta, nu o să reușească. Nice joke. Ai, băi, Busio, nu poți să faci de-astea, prietene. Busio, nu poți să ratezi RW, brodere, dacă vrei să câștigi să ajungi semis. Gen, n-ai voie să joci așa, bro, dacă... N-ai cum să ratezi RW de la cam pe Nida acolo, bro. Dacă moare Nida instant, câștigă fight-ul, by the way. Tot moare, dar o să scoată minim Ash plus Nida, o să scoată 2 kill-uri. E 2 pe 3, dar măcar scoate ceva. Pe atunci ce mai zicem de paralelipiped? Paralel e la fel în engleză, e gen parallel. Parcă. Sunt destul de sigur că există cuvântul ăsta în engleză. În fine. Lipiped. Cum să zici? Paralelipiped. Nu e chiar atât de greu. Da, odihnească, gen... Olivia? Can you pronounce odihnească? I want to see if, like, foreigners can pronounce this word. Again? Okay, never mind. Good job. That's actually perfect pronunciation. Never mind. Ori e soția mea mult prea inteligentă, ori I'm in the wrong here. Nah, asta e 15 minute game, by the way. Jesus Christ. Shockwave hits both GENG players, but what's it gonna matter? They get the kill on the support and they force the flash at a quad as Hai, nu învârte balegarul să iei. Meciul ăsta e un chin pentru FLYQUEST. Bro, după ce au făcut meciul trecut să pierzi așa atât de... E devastant, bro, e devastant. Sternocleidomastoidian. Bro, asta nu spune că vreau. Avem ce să rău, din pula mea. Să zicei ce mai greu la pronunție, orice este de vreau pe pronunția cuvântul noastră. Yeah, I agree, I mean, Olive din pula mea, so makes sense. Ok, Buipo. Bro, Buipo, speranța vestului? Să pierzi early versus Casadin sau Lucky Vibes, sincer. Sincer, chiar așa este, prieten. A scăpat. He's out. Nu vreau să mă uit, nu cred că e ok să difuzez așa ceva. Am acum la spart. Mergea invoker mid? Ia, mergea. The terrifying thing is Chovy doesn't even have the malignance yet. And that's only going to make things even worse. Nu știu ce ai acolo, Mihaiță, am înțeles doar că vrei să stai în poala mea. Că vrei să te țin în brațe. Și, hai, poate aș face o excepție pentru tine, sincer. Doar pentru tine. Ce vreau să dau? Bro, T1, cea mai bună echipă din tot acum. Gata, chat, gata cu zicalele zicăloase, pentru că sunt foarte ticăloase și mi-a amețit creierul. Si, man, e un stream respectabil, nu poți să scrii așa ceva, doamne. In every skirmish scenario, FLYQUEST always lose. Exactly. I mean, it's so tough. If you can't win 5v5 and you can't win sides, you can't win League of Legends. Well, they're going for the 3v1 play against Keen, but he's buying enough time. Pays arrow isn't going to hit the target. Keen is down. FLYQUEST commit enough players to get the kill on the Jacks. I just love though that Inspired. Te gândești, bă, ce turn poți să iei ca să mai ieși la liman, dar n-ai ce turn să iei, ce turnuri. Și dacă îi dai CC-ul ăsta ca Casadin să-i scoți, gen să-l scoți din fight, are Archangel și Roa, e tanky as hell și trebuie să ții W de Reneton ca să-i spari shield-ul. Deci nu poți să-l dai Artic. Ce înseamnă atât de mult cu solo kill? Nu pot nega faptul că sunt anumite aspecte ce trag spre solo kill în această partidă, dar pur și simplu s-a gafat prea mult. A fost prima gafă când i-au dat dive-ul ca să din cu Rakan Oriana, n-am ținut cont care shield din Q.
Bine, și eu credeam sincer că o să moară Casadin acolo și n-avea nici flash, părea fric. Și apoi a fost faza cu Nunu, care am vârtit balega pe mine și am murit. Nunu are flash și smite. Speranța e ca ăștia de la GENG să înceapă baronul și să fure Nunu baronul. Dar și dacă fur baronul și scalezi, bro, cu ce scalezi? Că iau Casadin. Uite-te în inventarul lui Casadin, bro, și tremură, gen. Asta e tot ce poți să faci. Apeși tab și tremuri. Apeși tab și te rogi să înceapă meciul 3 mai repede. Apeși tab și te bucuri că e 1-1 și nu 0-2. Cam asta e atmosfera, sincer. Asta e fix genul de picuri care a trebuit să joace GENG, n-a trebuit să joace Artic, mai știu ce, ar trebui să joace pur și simplu picuri care scalează pe mid ca și backup. Pentru că practic de data când Chovy joacă Corki, Smolder, cazul ăsta Casadin, practic știi că odată ce ajungi în minutul 20, minutul 25, meciul e pe Chovy. Rolul tău e să-l aduci la minutul 25 fără să fii 6 ca gol behind. Și o să te care, că e Chovy. Și are CS lead cu Casadin în Oriana. That's just the way it is, bro. Nu trebuie să ne amăgim. That's just how it works. Te joci real aici și zici: lasă-mă Casadin, lasă-mă, te rog, ai milă Casadin, nu mai Casadin. Nu mai joc Nunu, gata. Au dat 6 secunde în ei și tot degeaba. Ok, nice. Just sprint it mid, bro. Just get Ori 2 and sprint it mid. N-avem norocul ăsta. N-avem noi norocul ăsta, chat. Ne pregătim mental, fizic și pentru meciul 3. Asta e bait, by the way. A fost bait, bro. Unu aș pe turnul, man. A picat turnul, I mean, what? Bro, a fost bait. Asta e genul alea de bait ce mi le dau cu echiperi în solo queue. Pe ideea... What, a nimerit asta, mă bag, particip și apoi mor. Și ceva genul. Am murit minutul 21 cu junglerul. Pică baronul. Eram 6 ca gold ahead? Contează, suntem even acum. Și ăștia au baronul. Pică 6 turnuri, a dispărut gold lead-ul. Suntem în groapă. Ce poți să-i faci? Dai cu bulgări și te rogi, bro, literalmente e precum copilul ăla de la țară, pe uliță, la bunici, care aruncă cu bulgări de zăpadă în tine când treci cu mașina. Literalmente, același efect. Același efect, care nu face nimic. De ce râzi, bro? Eu aș plânge, bro, eu aș plânge. Vine să plâng și mă uit la meci. Ok. Menținem un spirit și o atitudine pozitivă pentru meciul 3, prieteni, pentru că se câștigă meciul 3. Nu vă impacientați. Și acum ne curge? S-a câștigat printr-un miracol ceresc, intervenție divină, primul meci. FLYQUEST a jucat, cred că e T1 în Prime în 2018. Și în meciul 2 s-au reconectat cei de la FLYQUEST și nu mai joacă T1, joacă FLYQUEST. Both AD carries have had a game where they were on the ash, they were in the driver's seat and they were determining how this game would be played, while the other guy was sitting back. Sunt curios cum vor adapta draftul în meciul 3 cei de la FLYQUEST. Mă aștept să vedem bani de Nidale pe blue side. Nu cred că Skarner a fost o problemă pentru ei, pentru că au luat Xin Zhao și cred că Skarner o să vrea să fie banat de GENG pe red. Ce altceva? Ia, o să baneze Nidale, o să baneze Ione dacă nu vor să dea first pick. Nu cred că o să dea first pick pentru că FLYQUEST nu cred că au jucat niciun meci de Ione până acum. Dar majoritatea meciului a fost Rețele, să o cam greu de prins pe red. Deci putea modifica de campion de meciul ăsta FLYQUEST ce schimba? Nu picul de pe 4 e trash când ai Oriana mid, nu te joci cu gen AP cu AP decât dacă ai Heavy-a de în cealaltă linie, dar era ca real. Adică ai putea să scapi cu crima asta de 1 pe 4 dacă ai avea Kalista lane sau mai știu ce, pentru că tu știi că garantat ai în bot side și o să iei toți dragonii indiferent, pentru că mizezi și spui
îți pui toate monezile pe linia de Kalista cu Nunu și ganchezi la cooldown linia de Kalista. Deci a schimbat picul de Nunu sau asta, doar picul de Nunu. Orianna, Ezreal, Rakan sunt ok, I guess. Nu sunt teribili ca și pick. Ăștia au luat ce-au luat first pick? Au luat Ashe first pick, right? Ia, cred că au luat Ashe first pick? Nu cred că au luat Nidale first pick, right? Nidale au luat un 2-3. Au luat Nidale plus Jax 2-3, Ashe first pick. Și apoi casa din Nautilus pe 4-5. Ia, e ok Orianna, Ezreal, Rakan. Presupun. Sunt două chestii pe care chiar și cu draftul ăsta, adică ok, picul de Nunu, garbage. Mai degrabă te joci Viego, by the way. Poți să te joci Viego lejereanu, te joci Viego Orianna, Rakan, te joci Viego cu Renekton, lejer. Nimeni nu se apropie de Viego, zici că eroul ăsta pute în turneul ăsta, de ce nu vă jucați Viego? Trei greșeli masive. Prima greșeală, dive-ul pe Casadin fără flash. Casadinul ar fi trăit abuzat pe mid mult mai mult pentru că nu s-a făcut nici măcar un gank de Nunu pe mid decât până în clipa dezastrului când chiar ce nu vorbim când vorbește zeul. Ok, acum putem să revenim. Prima greșeală a fost dive-ul de Rakan, care părea free, dar n-a fost. A doua greșeală a fost trade-ul pe care l-au făcut în Mixa pe Rakan cu Renekton. Au încercat să facă 2v2 vs Nautilus Ashe și și-au luat destroy. Au fost overconfident pentru că au câștigat meciul anterior și au fost pedepsiți foarte tare pentru asta. Iar a treia greșeală a fost dive-ul de Nunu pe mid când a încercat să facă chestia aia care din nou a dat backfire și a fost teribil și practic a pierdut tot jocul. 3 greșeli monumentale. Dacă nu se întâmplă 1 și 2, meciul arată complet diferit și probabil a treia greșeală nu se întâmplă. Nu-mi place picul de Nunu deloc. Vans trebuia să joace AD jungler 100%. Și cu siguranță Nunu putea să pună mult mai multă presiune pe mid, pentru că mi se pare că Nunu nu a făcut absolut nimic. Primele 15 minute nu a făcut absolut nimic. Casadinul ăla era 1 HP sub turn și flash-ul l-a pierdut la Orianna, că îi dădea Orianna solo kill, dar flash-ul trebuia să-l piardă la gank de Nunu în orice secundă veni din river cu bulgare. Dacă vine Nunu cu bulgarele și tu ai wave sub turn, ori dai drop la wave, ori ții bulgare în cap și pierzi un HP și apoi trebuie să folosești TP-ul ăla defensiv. Dar Casadinul ăsta a fost complet nederanjat. Practic, Casadinul ăsta nu putea să-și dorească un early laning phase mai pozitiv decât ăsta. Arăta mult bine Pixin sau. Adică ambele, două meciuri pe Nunu, nu mi-a plăcut niciunul din astea două meciuri. Gen, primul meci a fost useless pentru că nu face gank-uri, joacă prea mult pe ideea de încearcă să farmeze prea mult și să rămână even cu Nidale. Adică nu vrea să rămână un level sau de un spate ca să-și pună liniile în față, să facă snowball. Ceea ce e ok, bro, nu vrei să rămâi în spate, dar nu te juca Nunu atunci. Joacă-te ceva care actually scalează sau actually vrea să farmeze. Acum cer să fie mai motivați. Bro, cred că o să fie 3-1 pentru GENG, dar totuși e un rezultat mai bun decât a făcut Europa la turneul ăsta, deci nu ne putem plânge, sincer. Durează pauza, idee? Păi, în general, durează în jur de 4 minute cât se fac anunțurile publicitare și tot. Apoi o să fie 3 minute, pardon. Apoi o să avem un mic session cu Caster Desk-ul, unde lumea o să vorbească despre meci, ce s-a întâmplat, ce ar vrea să vadă diferit. Eu deja v-am făcut briefing-ul, știu, v-am zis deja exact ce vreau să văd diferit în următorul meci. Iar după o să înceapă draftul imediat. Pauza nu este foarte mare. Cred că este pentru jucători pauza e de 10 minute. Deci pentru noi au trecut deja undeva la 5-6 minute din pauza respectivă. So, should be fast. Deci rămâneți aproape, prieteni. Nu atingeți tastatura, nu atingeți mouse-ul, lăsați mâna jos de pe mouse, prieteni.
Și vă reamintesc, prieteni, că o să fiu live cu solo queue pe Twitch după stream-ul cu Worlds, ok? Deci ne vedem acolo în continuare. O să iau și o mică pauză, mă duc să mă dezmeticez puțin, să fac 400 de flotări, că atât am timp, că aș fi făcut mai multe, dar nu se poate. Și o să revin cu tot eu împreună cu acest biceps foarte puternic, gen, noi doi, eu și cu el. O să revenim imediat și ne întâlnim, ok? Trying to stay alive. He's barely hanging on as he flashes out. Page trying to chase him down. It's first blood back over to the Ash. This will be pretty important here for FlyQuest. Knock up onto Chovy. Not enough damage to take him down. And now Boostio's Cougar Food. Canyon shows up for a punish. Snowball, but considering he's level 7, he can still bumper through that knockoff. But nice shockwave coming out the quad. Surely they get this kill. No way, Chovy. Whipple's gonna be your target here next as the shockwave doesn't do much. Page gets the kill on Whippo. GENG just cutting them down like flies. It is GENG that wins game 2, and did the players get played? Because if you cast your mind back to HLE and Doran trying to teleport against the Nunu and failing, here the Kassadin negated the ults coming out of Nunu. GENG watched that game and said, "You are not playing me, FlyQuest." They actually would have had that Kassadin ready, I think, if they were going to see the Nunu, which we ended up seeing in this game. But I would say I've also sufficiently come off the high of game 1. I can see it. Yeah, I think we're a little more level now after this. And you could tell that FlyQuest was afraid of the Kassadin, so they tried multiple times early on to not let this guy get gold and end up backfiring. Yeah, first here, the dive from Busio, trying to pressure. Again, the Q from Kassadin also with the magic shield. And then here, Inspired also trying to go for it. They have the shockwave combo, but cancels the ultimate, and then he barely gets out. And again, both of these kills are into a mega scaling side laner. One of the most dangerous tools that we mentioned after the previous game that we thought GENG can use to just pull apart FlyQuest. So that's why FlyQuest are really scared of the Kassadin. It's just that then they ended up accelerating the Kassadin and giving a bunch of free money. So it got very scary very quickly. And especially once he got that lead, you could see immediately like, all right, Chovy, you go off to a side lane. We're not going to deal with you anymore. You kind of just win out on your own up there. And when you already had this Jax that was off to a great lead as well, thanks to those early lane swaps, I think he just spelled absolute disaster for Fly. And that's why they kept kind of throwing everything in the kitchen sink, trying to make it work, but it just all fell apart. Yeah, we were watching the game and we were thinking, oh, is this just GENG waking up? Is that reducing it too much? I think it is reducing it a little bit. I would say that this was the snapback from game 1, and I'd say FlyQuest actually just played a lot worse. Like they put themselves under pressure in this game to slow down the Kassadin, and that actually to me made them play too fast. It wasn't just those dives.
Bwipo took some bad trades in the lane swap, which then made him get in dive range for the original dive that set him behind in the game as well. And then GENG did also play very well, but that was after they'd gotten the lead. Like, the first 3 positive plays, I'd say, would be the dive onto Bwipo and then the 2 dives onto Kassadin. I think also just great adaptation in the draft coming through from GENG as well. They end up banning the Seraphine and also then first picking the Ashe, which meant that they had a ton of control on that bottom side of the map and then being able to set themselves up for great success. Also, they're kind of evolving on what the lane swaps have been, because when we've seen them the last 2 games, it has been, hey, we're going to go, we've traditionally seen at Worlds so far has been, I'm going to move my support down to that lane that you are over-indexed on, and we're going to have my top laner TP in. He's not on his phone now, by the way. Yeah, he's fully awake now. But you're not going to TP in. You're going to have your top laner TP in, and 2v4, you'll hold off the dive. But instead now we're seeing that they're actually holding Keen in the lane, and he's just been able to pick up all this farm solo, so he's actually getting out to an early lead when it comes to that 1v1, and then he got to bully Bwipo for a huge amount of that early stage. And just big props to GENG for being also such a creative team. You know, we mentioned earlier them pulling out the Twitch, but pulling out the Kassadin here, hadn't seen it since 2021 at Worlds. And spring for Chovy this year as well in 2024. So only Chovy's ever like 2nd Kassadin pick, so them cooking as well in response, I feel like is a nice, little raise in the ante for this series. That makes the draft just so much fun to follow. I like it. I did request something, and I promise I'm going somewhere with this. Okay. I just wanted to pull up our reaction right after game 1. And I'm going to do that. I'm going to do that. Here we go. Okay, I'm going to do that just because I wanted to, talk about... You got some good spin on that thing, Shocks. That's some serious wagging on that thing. Listen, finger wag. So I wanted to talk about it because it kind of, I think, also embodies how FlyQuest must have felt after that game 1, right? You are flying really, really high. Yeah. You are so happy with your inventive draft. You have pushed a game forward. You have won these crucial fights. And then you get kind of knocked down just like we did a little bit, right? In terms of how that game went, because it wasn't really close. Yeah. And I want to approach the next game from that vantage point now, because do we think that game 1 was a fluke? Or do we think that the adaptations are going to push this Ce motiva să pară băieții? Ok. Do I think FlyQuest is now the favorite? No. Do I think that they have a chance of winning the series? I actually do. And I think that the result of that game isn't because FlyQuest or GENG downloaded the draft. Like, I don't think Kassadin Nidalee is good. I'll just go ahead and say that. It is good when you get 5 plates top lane because the rest of your map is snowballing and there's 2 failed dives on you. Yeah, it's going to be good. But when their pivot is Kassadin, I don't actually think that's this giga trump card that they have in the series. And I think FlyQuest has way more picks still to come. Especially when you move to the blue side. Because now you have to ban Aurora, you have to ban Yone on the red side. You can't get rid of the Seraphine, the Ivern, you can't first pick the Ashe. There's a ton of adaptation come through. The fact you picked up that red side win is so crucial for FlyQuest in this. Puteam niște chestii pe Twitter cum că ar fi trebuit să-l pună pe Ezreal pe mid și Kassadin ăsta, Oriana să joace în locul lui Ezreal. Practic faci și în continuare lane swap, doar că pui Oriana top și pui Ezreal mid. Și chestia asta ar fi făcut linia pentru Kassadin de 500 de ori mai dureroasă, pentru că îl mașina 24/7 Ezreal. Ezreal e unul din cei mai brutali campioni în care poți să te joci mid lane, by the way. E foarte, foarte, foarte puternic. Bro, cred că Bulb arată ok, adică pare motivat, e good humor, good mood. Nu cred că e chiar atât de rău. What do you think, Captain Flowers? Thank you very much, Shocks. I thought you were going to show when we were literally jumping. Keep going. All right, I don't know if Kobe's still talking or I'm still talking. Whatever. We're back, ladies and gentlemen. It's time for our 3rd game here in this best of 5. GENG has tied it up, but now here's the big difference. We're heading into the 3rd draft with FlyQuest on the blue side. This not only opens them up from Yone Aurora jail, but it also allows them to first pick Ashe. Exactly. So it's so interesting because Ashe has become really, really important throughout the quarterfinals, but also I'm just really not sure what GENG is going to ban on red side, because if I'm them, I think I would way rather give over a Yone or an Aurora than I would an Ivern or a Seraphine or these picks that you're less familiar with that FlyQuest really specialize in.
So I'm so curious to see what the priority is for GENG. Do you just ban on red side like you would against a normal team where you have to do Aurora and Yone and then +1? Or do you maintain those off-meta bans that they've been using against FlyQuest? Because usually FlyQuest likes to stay on red. Yeah, my anticipation is that FlyQuest is going to try and prioritize that Ashe, just so I wouldn't be surprised to see it banned away from the side of GENG. The Skarner priority is also pretty interesting to me. Game 1, we didn't really see it have a huge amount of impact, and I think that was a great demonstration. Încerc să conving pe Mihaiță în cazul încerc să conving pe Mihaiță că o să facă 1000 de puncte până la sfârșitul săptămânii. It just makes a lot of sense, and if you can play to that strength, then you can really shut down the Skarner. And I think that that's a way in which FlyQuest can look to try and find advantages in the draft. The thing that does concern me is this mid matchup, because the truth is that while game 1 the Seraphine was a great neutralizer, I think that in game 2 Quad was able to successfully punish, get the flash out from Chovy, do a good job in the laning phase. But I think that if you give Chovy a winning matchup, he will just run away with it. He will Chovy it for sure. He will. And FlyQuest has reported some peripheral issues to League officials, so that is the delay on stage. They're trying to figure out what those peripheral issues are, if there needs to be something replaced, or if we're going to be all good here in a moment. But I'm just super curious for you, Vetty. So you're saying you think that they need to ban Ashe on red side, which I kind of agree, but then what bans do you drop? Do you let through Yone Aurora? Do you keep banning Ivan Renekton? Do you worry about the Seraphine? Like, that's the Deja e banată de Rețele mereu pentru că lumea urăște să joace în Aurora, e double flex. Personal, nu mi se pare chiar atât de wow pick-ul. Avem un mic game delay, bă, trebuia să înceapă deja draft, nu știu exact de ce nu știu. Dar în pro play, evident, din moment ce jocul e mult mai slow și mai puțin haotic decât în solo queue, jumătatea de Aurora e foarte ok. If you play Aurora, go ahead, show it to us, because we want to give that test. And if he does pick Aurora, și sigur că alte echipe au șanse să câștige Worlds atunci când Tion pleacă acasă. Ia, practic, în continuare e important, deci șansa FlyQuest să câștige, 7%, în opinia mea. După calculele mele matematice, în Seraphine ar primi, nu o să prinzi, bro, pentru că GENG pe Rețele o să baneze următoarele. O să baneze Skarner, că nu vor să-l lase, că l-au banat pe Blue Side meci trecut. O să baneze Skarner, o să baneze Seraphine și o să baneze... Care era al treilea ban, plus care nu vreau să joace, nu știu. Nu știu dacă Cassie au banat pe Blue Side. Ione ar putea să baneze, nu știu dacă FlyQuest joacă Ione, nu știu dacă i-am văzut încă, stai, o să verific. Să verific, o să folosesc tool-urile, uneltele la dispoziție, să vedem dacă a jucat. Nu cheamă ăsta Quad. FlyQuest versus Team Liquid, s-a jucat Ione pe Blue Side. Ok, o să baneze Ione solo asta. Deci o să vedem Ione ban, Seraphine ban și Skarner ban din partea GENG. Ați scris? Vă scriu pe ecran? Vreți să vă pun pe ecran chat? Ok, vă scriu pe ecran. Text. Skarner, GENG bans. Skarner, But FlyQuest, they didn't Ione, find a miracle team fight. From start to finish, they dominated game 1. It was a well-executed game plan. They secured early objectives. They won every single fight, and they only made a single mistake in the whole game. Ok, și vă mai fac un text pe partea opusă ca să vedeți diferența. Text, bam. Să vedem Aurora ban pentru ăștia. Aurora cu maybe Ashe și maybe... Nu știu. Au banat ăștia aici, ăștia, Jax, ok. I mean, nu o să vă fac pentru FlyQuest. Am făcut pentru GENG. Și n-am dreptate, evident, că au banat Ashe. Deci poate prinde ceva. N-am dreptate cea, n-am dreptate. N-a ieșit cea, n-a ieșit, n-a ieșit, n-a ieșit. N-a ieșit chat, n-a ieșit. Ivern, da, true. We forgot about Ivern. Gata, cea, v-am păcălit, nu mi-a ieșit. Bro, nu mi-a ieșit niciun ban, glumești? Nici măcar un ban nu mi-a ieșit? Chiar așa slab? S-a încercat? Am încercat chat. Mai încerc și meciul viitor. Poate meciul viitor o să vină eu succes. S-a banat eu. Ai nimerit una, prieten. Let's go să mergem pe bălușul. S-a nimerit unul chat. Măcar unul. Kaisa, nu e Kaisa first pick. Skarner first pick, nu exista niciun urmă de dubiu, gen... Dacă e să fie vreun dubiu, va urma, pentru că nu aveam nicio urmă de dubiu.
Nu e nici eu nu știu ce am zis. Mergem mai departe. Și o să iau ăștia aici. Probabil la de carry plus jungle. N-ai de ce să ții jungle. Sejuani e probabil unul cel mai bune pick-uri. Jax e banat deja. Seju best pick. Poți să iei blind ora de ori mid lane aici. AS real open. What else? Serafin cu scanner, perfect om. Nu e bad, să știi că nu e bad. Să știi că nu e rău. Ezreal, ia, să vedem Ezreal, make sense. Putem să vedem Rakan pe 3, Rakan destul de bun, se fixează cam în orice draft, e bun cu Sejuani acum pentru că se pun altă drafturi ca și Mili și Procu Stan. M-aș bucura să văd Serafin din nou. Sincer, vreau să văd Serafin plus răspuns AD sau suport. Nu, top, poți să iei și top aici. Dar nu cred că vrei să iei Rumble, nu vreau să se joace FLYQUEST Rumble, sincer. So, just delay. Maybe Renekton, poți să dai secure la Renekton, că e strong și dai deny la Sejuani. Sincer, nu m-ar surprinde. Poți să iei și full botlane, dar mai degrabă aș vedea Renekton luat ca takeaway plus strong champion overall. Și cu draftul ăsta ar merge destul de bine. Nu vreau să vedem Sejuani Renekton pentru GENG și dacă e Renekton, Jax iau deja. No, come on, man, not Rakan again, a arătat teribil. Picu a arătat, jucătorul a jucat bine, dar gen Picu a arătat rău de tot. FlyQuest likely looking for a lane swap once more because they don't want to have to play into the 2 versus 2, but you could argue that because a trebuit să baneze Serafin pe second rotation, right? Ideea e că nu vrei neapărat nici prea mult pe... Hai ca Isa care se joacă pe probabil. Silas. Silas Sejuani. Gulp? Chuckles? I'm in danger. Gulp? Gulp? Chuckles? Nu cred că bane Serafina mea, că dacă bane Serafina mea când ai Sejuani cu Silas, poți dai efect la turneu, sincer, nu bana Serafina. Până să-l joace. Olaf makes sense sau foarte mult. I mean, Silas e melee champion, Olaf e foarte bun în melee champions, evident, și e foarte bun în anti-CC. Toate că e cam ciudat să banezi Olaf când tu ai red side și o să dai last pick, dar probabil nu au un răspuns foarte bun. Există și șansa să vedem Gnar pe 4 și suport last pick pentru GENG. Nu e bătut în cuie că o să țină topul. Probabil nu o să țină topul. Cu toate că văd Rakanul, nu prea ai de ce să nu iei suport pe 4. Tasante. Bro, banează-te, bro, te rog, te-aș banează Renektonul ăla, te rog eu frumos, gen, te rog, cât se poate de frumos, banează Renekton, că nu vreau să văd Renekton să joane Silas, te rog, please, SpeeDy, we have to go Vayne? I mean, nu m-ar surprinde. I mean, ar fi ok în Silas, cred, dar mai degrabă te joci Lucian să ceva pic de ăsta foarte grețos. Nu e bun să rămâne aici, bro. Au banat Oriana, ok. That's better. Oriana e mult mai annoying pentru Silas, că ai foarte mult poke, Serafin e whatever. Să mergem în velușul. Worried about that potential engage, and can be a difficult matchup here early on for Chovy on that Silas. Again, it is one of those. Smolder e decent de asemenea, cred că te bate Silas, sincer. Sincer. Că să mai văd Renekton pe Buipo, cam gafează în fiecare ipostază, sincer, când joacă Renekton. Mereu face trade-uri astea foarte ciudate, se aruncă în adversar și pierde foarte mult HP și apoi și-a dat. Vladimir. Mi-ar face o distinsă și exagerată plăcere să văd Vladimir. Nu mai vreau urgot. Te rog nu. And this is going to be really interesting here to see how he performs in these early levels. I just don't like it into Ezreal, just because of how long range the champion is. They don't have. Nu mor, bro, nu mai vreau urgot. Nu mai vreau urgot, deci așa m-am săturat că nu mă urgot să joacă băiatul ăsta. Își minte coachul și zice, coach, e bun urgot aici, dar nu e niciodată bun acolo, bro. Mi-au dat lacrimile, jur că mi-au dat o lacrimă. Bro, nu mai vreau să văd urgot. Mamă, cât de diferit arăt fără ochelari, așa aici? Chat, cu sau fără ochelari, știu dacă mă operez și pentru ochi.
arată mai bine cu Chiara sau fără? Zice sincer. Pe voi vă cred că voi faceți mereu claim. Deci practic dacă îmi spuneți da sau nu, vă iau în considerare pentru că practic nu m-ați mințit niciodată voi. Stai, deci că ei s-a mint. În Silas. Alright. Eu nu dau seama, pentru că n-am ochelari Ion, deci nu pot să dau seama cum arată fără ochelari, știi? Că nu e HD. Niște botox dacă e tu... Ah, clar. Fără păr, please? I mean, când vii pe 27 o să... Nu, pe 28 am un sport. Cu care arăți mai bine așa energie pe pare că nu te vezi? S-a încercat niște amuzament. Am putea spune, dacă am vorbit engleză, am putea spune că e amuzantă în această glumă. În 25 plec în țară și revin în 2. Păi, finala e pe 2, parcă, sau... Ne vedem pe 2, 3. Te duci la fezările în Târgoviște, fața fără păr? Pot garanta, chiar se rezolvă. Oricând ai nevoie să scapi de păr, mergi în Târgoviște, te rezolvă băieții. Bro, mi-am dat seama, băiatul ăla care avea florărie, magazin și frizărie în același timp se ocupa singur de toate trei. Dacă de fapt el are un atelier ce produce peruci eco făcute din păr real uman. Hear me out, chat. Hear me out, ok? Și făcând peruci pentru ca business-ul să fie booming, chiar dacă clientul la frizerie îi spune că el vrea să fie tuns puțin, el tunde unul foarte scurt de fiecare dată pentru a obține cât mai mult material pentru celălalt business. Practic faci rost dintr-un business în altul, e materie primă pentru celălalt business. Eu cred că mai degrabă te atunci foarte la flori, sincer, real și asta. Real. Băi, dar voi nu mi-ați aminte niciodată să schimb și o scenă. Gata, m-am mutat, sunt jos aici. Hei, bună, sunt aici jos. Sincer, chat, chiar a fost o glumă foarte bună și merita mai multe interacțiuni, mai multe hahauri, mai multe două puncte, paranteză, mai multe puncte, mai multe interacțiuni, nici nicio problemă, vă înțeleg, aveți, mâncați nachos, mâncați floricele, vă uitați la Words împreună cu streamul vostru preferat, Caedrel pe celălalt tab și nu putea să scrieți în chat, pentru că automat erați, nu poți să mănânci și să scrii pe tastatură, că tastatura evident trebuie menționată curată, o ștergeți cu chestiile alea printre tase în fiecare zi, la fel cum fac și eu, de altfel nu pot să mă joc, evident, trebuie să fie mega curată. Axa, bravo mă băieți, așa da, mai cu spor, mai cu talent, mai cu entuziasm, ce dacă vreți să câștige FlyQuest, altfel nu aveți o șansă, putem să MFM deja. Eu sunt în mașină? Exact, uite, alții sunt pe volan, nicio problemă, nicio problemă. Dacă văd Zeri mitul gras, Carsil e over? Nu era ca Isamici și Zeria de carry, bă? Sau am văzut eu prost? Cred că am pus să văzut eu pârâsâtă, dar nu cred că am văzut bine. Că m-a păcălești. Jonuțule, hai să dăm drumul cu meciul, că doamne, cum sunt degetele astea, chat, vreau să mă joc Lisin, vreau să fac 700 de puncte astăzi. Dar SpeeDy, tu ai doar 40 de în Master Tier, ești mega hardstack. Prietene, calmează-te pentru că nu schimbi nimic cu atitudinea asta, trebuie să ai întotdeauna o atitudine pozitivă și trebuie să manifestezi ceea ce vrei să se întâmple, pentru că altfel nu o să se întâmple. Dacă tu nu crezi cum poate altcineva să creadă, dacă tu nu crezi cum poți să faci, e un proiect pe care trebuie să-l iei din baza zero și să-l duci sus, chat. Întotdeauna funcționează așa. That's just the way it is. Nu i-am făcut regulile. Merge Jojo Pion la Madeleine și Khalid la Casey. Khalid la Casey era deja bătut în cuie de când s-a născut. Practic a fost născut în, cum se numește chestia, un incubator sau unde se țin bebelușii. Era acolo și a venit ăsta, a venit Cametul, era acolo pe geam și ținea așa mâna pe geam și zicea: abia aștept să te faci mare.
Vino. Și s-a făcut mare în final. Dar nu te-ai lăsat pe călii să crezi că o să rămână absolut. Mamă, Caps, mamă, Caps, dragul, bro, îmi pare rău că ai pierdut la Words, dar sincer te-am susținut. Nu s-a putut mai mult, sincer, nu s-a putut mai mult, dar să sperăm că următoarea iterație e anul viitor. Mai există un an. Plus un fal la șofer și eu mă cilesc pe A1, drum bun, domnule Gățan. Drum, cum se zice, mă, drum, cum se zice drum bun, right? Sau drumuri liniștite, drumuri curate, drumuri libere, prietene. Și prieteni care sunt acolo. Și concentrați-vă acolo. Ce pe mână tatuați sunt orb. Practic, aici am un tatuaj și aici am un suport care pur și simplu nu mă doare mâna, n-am nicio problemă în pietru să mă știu ce, pur și simplu am realizat faptul că banda asta mi oferă mai multă elasticitate pentru încheieturi și mi se pare că e un fel de enhancement, deci o port atunci când mă joc. Drumuri curate, dacă drumurile sunt murdare și mormane de gunoi aruncate, cum poți să circuli cu mașina sau camionul și mai rău. Suportul se numește cod? Nu, se numește bandă kinetică și practic banda asta kinetică. Și vedeți voi aici nu e jeg chat, e pur și simplu lipici, pentru că practic lipiciul ăsta se pune pe mână. Dacă vedeți aici arată niște chestii negre, asta e lipici. Și le stau să zgâri ca să dea jos. Ce e pauză? Nu știu, bro, stai să intră. 2 secunde, să mă întreb jucători. Dimineața la 8 ne adunăm, dăm cu mopul. Clar, asta da plan. Particip. Bă, mă, lasă chat-ul și comentarii. Bă, mă, băi, stai. I won't say, Chat, nu vă panicați. Nu vă panicați, rămâneți calmi, dar există o mare posibilitate ca în acest match, în această partidă de League of Legends, să nu avem un lane swap scârbos la level 1. Și FLYQUEST și-a bătaia în 2v2. Nu m-aș fi așteptat! Și pierdem prior, pierdem prior în Rețele, e standard, deci trag și prior în orice linie, nu vă impacentați. Asta e noua mea expresie favorită, nu vă impacentați. Mamă, chiar este Zeri mid, cu gras. Și-a luat și un tower shot. Deci nu m-ai mințit, chiar este Kaisa de carry, cu Zeri mid gras. Are Chovy emoții? Real. Nici la fiecare dată când ne sau nu e ciudat. De obicei pierdem 3-0, bro. De data asta avem o pauză și am câștigat și un meci deja s-a depășit picul. Avem TP? N-avem. Cine poate da? Urgot. Ok, se scoate kill, Da, mă, vine urgotul ăla. Ioi, ce le dă urgot. Și mai... The shift from Pays. A great TP comes in from Whippo. It looked like he was going to get killed though as he TP'd in. He flashed forward. You had to think he went too far. But FLYQUEST in the 3v3 make it happen. Whippo Goat, mai râs de el. Prietene, nimic din ce s-a întâmplat nu se întâmpla dacă Pays nu era greedy să se bată, să încerce să facă clutch play. Puteau pur și simplu să plece. Uite-te la Lehens, pupa aia ștălpile alea de suport cu 6 miliarde de meciuri de League of Legends cum joacă și tanchează el turn. Uite-te la ei că îi vor să bată în mânare. Și e bun. Uite ce face asta. Dacă nu blocau damage-ul, Buipo a intrat de 6 ori acolo. Ce zici eu 6 ori? De 7 ori a intrat Buipo acolo. TP a fost bun să oprești dive-ul, dar după, dacă te uiți, vrea să obțină ceva pentru că el a pierdut chestii pe linie. Și s-au aliniat planetele și stelele și au reușit să scoată double kill pe Kaisa. Ia ce fericit e, bravo, bro, la ei controlat mental, ai zis lui Paystar pe mine și ai făcut, mai fost mega play. Urgot MVP? Urgot este cel mai useless
pick pe care poți să-l joci pe top. E absolut jenant de bad ca și pick. Este teribil și nu înțeleg de ce FlyQuest se minte în continuare că eroul ăsta e bun. Adică Bui poate să minte singur că e bun. Gen, îmi plac picurile astea unice care pot funcționa. Mi-a plăcut chiar și nu ăla care n-a făcut nimic, dar Urgot e un pic ce-l joacă în fiecare meci, literal, și useless mereu. Și înțeleg ideea. Premiza, ca să înțelegeți și voi, nu că n-ați înțeles deja, voi deja ați înțeles, dar mă asigur că ați înțeles ceea ce am înțeles și eu deja. Mă asigur că suntem toți pe aceeași lungime de... Bro, se zice lungime de undă sau lungime de... Pe aceeași lungime de undă, așa, nu este cuvântul lungime, poate mai simplu. Practic, teoria din spatele picului de Urgot în acest match este faptul că Skarner oferă suficient crowd control și tankiness, astfel încât pentru a securiza reset pentru Urgot, un fel de Viego. Skarner te ia, te dă cu capul de perete, apoi te trage de picere și Urgot te înțapă cu seringa și sare în adversari. Cam asta este combo. Hop, sop, poc. Se termină jocul. Dar problema este că dacă citești numele jucătorilor din partea dreaptă a hărții, e cam greu să execuți un plan de genul, mai ales în Brown, în Sejuani. Make sense? Și nu prea îmi place picul de Urgot, dar este ok, sperăm că o să iasă bine. Pe ce linie? Lungime? Da, bro, I don't know. Ungi margarina pe pâine. Ne ungem cu tonții, chiar suntem mega tonții. S-a scos un grab măcar? N-a scos nimic. E slab match-up-ul, bro, pe mid, cu Zeri în Silas. Așa cum era... Dar de ce ți-e frică cu metre? Ai cleanse, trebuie să mai iau o dată la bro. Foarte bine, Masu. Cu fața și călcire. Bă, cum joacă copilul ăsta de la FlyQuest? Cel mai bun jucător lumea e hype că vine Jojo. By the way, meme, îți începusem întrebarea și m-am dat cu tot și cu totul altceva. Am cer scuze, nu a fost intenționat. Pur și simplu sunt puțin efervescent astăzi. Prea mult O2 în nări și în creier. Jojo Pion la Madlands, nu cred că e o mișcare bună, nu cred că e un jucător. În opinia mea, nu cred că o să fie un jucător mult mai bun decât alți midlaner. Cred că dacă vrei să-ți faci upgrade la midlaner, ți-l iei pe Abedaghe de la K-Corp Academy, pentru că ăla n-ar fi niciodată în vecii vecilor am să joace în Academie, în RL și să nu joace în leg. Mi se pare jenant faptul că nu joacă în main team. Și nu pe Jojo Pion. Și tipul ăsta, Masu, e by far, în opinia mea, având în vedere prestația sa din campionat plus Worlds, cel mai bun talent american care a venit în League of Legends în ultimii 12 ani. Ia, exagerez. Cel mai bun talent american venit în League of Legends de pe vremea LCS-ului în Europa, adică practic de când, nu știu, de când era nivelul similar între NA și EU, adică când juca Double Lift cu I'm a Cutie Pie și bla bla bla. Gen de la Double Lift încoace, ăsta Masu e cel mai bun. Gen 100%, asta e părerea mea. Onestă. 10 ani e ceva timp. Gen, tipul ăsta a jucat absolut senzațional și nu zic asta că e 3-0 meciul ăsta, putea să fie și 0-2, aș fi spus același lucru. Gen, e cel mai consistent jucător, n-aș vrea să spun din vest. În turneul ăsta, cred că din vest. A jucat absolut senzațional. Gen, corect, bro, e clean, există un termen pe care îl pot folosi pentru a descrie exact cum este. Doar că nu vine, am un lapsus. Nu vine, bine, e absolut super bun. Să vezi de Bjergsen? I mean, bro, am zis de foarte mult timp. Și Bjergsen nu e un talent american, prietene. Bjergsen e danez și a jucat în NA. Gen, Bjergsen e european. Jucător de Z Syndra, a jucat în EU și a făcut un nume și apoi l-a luat în America și a devenit american cu timpul, overtime, dar e european. E un sutare de file, bro, e literalmente cel mai bun produs american din LCS pe care l-am văzut în ultimul. Adică jucătorul ăsta ar putea să joace lejer în leg, fără, n-ar trebui să aibă, dacă se întâmplă ceva cu LCS-ul și gen, o să fie, nu știu exact ce schimbare o să fie, tipul ăsta 100% o să găsească echipă, să joace în top tier team acolo sau să vină în EU, 100%. Mai ești pe chat, domnule meu. Hai și Jack, ești la mașină, nu scrie, e ok, dacă ești în mașină, nu scrie, nu-ți faci problemă.
Jovi still wants to keep it moving forward. Quad getting every little bit of extra HP he can there with the grass procs. Inspired, waiting around. Lil Bro is nou constant, da, este. I mean, a jucat bine Noah în turneul ăsta. Comparat cu MSI și cu alte turnee și Leg și bla bla bla, a jucat foarte bine Noah. I mean, dă-i lui Noah aceea lui Noah. Că e meritul lui, sincer. Chiar e meritul lui. A jucat senzațional. A jucat bine. A jucat bine. A jucat mai bine decât s-a aștepta oricine. Și gen, a jucat la nivelul la care s-a aștepta lumea să joace. A fost cel mai bun în echipa lui, cred. Yeah, actually, Oscarin nu mi-a plăcut cum a jucat turneul ăsta. Razor a jucat ok. Humanoid a avut niște momente bune, dar niște gafe monumentale. Noah și Jun. Na, cred că din Fnatic Jun e peste Noah ca și performanță în world-ul ăsta. Jun mi s-a părut că a jucat. Bro, Jun cred că e cel mai bun suport din Europa. Și nu cred că omit pe nimeni pe care aș putea să-l consider mai bun decât Jun în Europa. Și nu spuneți Mechix. Ia, Jun e foarte bun. Gen, foarte bun. Gen, nu mă refer la lane pe shot, mă refer la modul în care joacă fight-urile, modul în care găsește inițieri de 4 oameni cu rel, modul în care pur și simplu e creativ, se mișcă perfect pe mapă, e foarte bun. Își iau 6 grade. Argamas? Ok, bro. Da, nici șeric. No, transfer mesaj din greșeală, îți dau 5 minute de pauză. Nu că Jojo nu e bun sau ceva, e doar un caz unic pățit în leg. Da, sunt de acord, e primul import american în leg. Gen, primul jucător venit din America să joace în leg. For sure, e hype și e o mișcare interesantă și probabil o să atragă destul de multă vâlvă, dacă se confirmă, e doar un rumor până acum. Cu toate că Jojo a dat și el ceva tweet și a intuit spre cazul că ar fi adevărat, dar rămâne de văzut. Nu știu voi chat, dar eu personal sunt super curios ce se întâmplă cu o doamnă în următorul studiu, pentru că oricât de mult mi-ar face plăcere să-l văd ca streamer sau content creator pe Twitch, pentru că are numere destul de bune pe Twitch și face stream în engleză. Oricât de mult mi-ar face plăcere să-l văd făcând stream, aș prefera totuși să-l văd jucând la o echipă bună în următorul split în leg. Pentru că în continuare e un jucător senzațional, foarte bun. Și ar putea să joace. Plus că ar rămâne cam singurul jucător român din leg dacă Xerxen a intrat, dacă Xerxen merge în Franța, cum se zvonește, sau aveți cineva în chat. Am așteptat să intre Xerxen. O doamne coach? Nu cred, bro. Actually, lasă-mă să verific ceva. Vreau să văd dacă o doamne s-a jucat în sfârșitul ăsta. O doamne e master 70 de puncte. S-a jucat pe 2 conturi. Na, nu cred că se retrage, bă, dacă era coach și nu se deranja să joace sau deci să sperăm că Odo o să prindă ceva frumos. Chiar îi țin pumnii. Întotdeauna e bine să ne susținem între noi, chat. Că dacă ne mâncăm între noi, nu e un semn foarte bun în România. De fiecare dată când văd un jucător nou care apare, se spawnează într-o dată, nu știu. Splitul trecut, mă jucam versus ceva români care au apărut bine. Pe Aggression nu știam, dar era ceva suport, nu mai știu cum, Flavius sau ceva de genul, care a apărut de nicăieri, n-am văzut niciodată de el. Și mă bucur întotdeauna să văd câte unul că se spawnează, că mai apare câte unul nou și chiar dacă merge bine sau nu merge bine, e important că e rămân. Și hai să intre în leg. La un moment dat, Express i-a dat improve foarte mult comparat cum era acum ceva timp. Direct joacă și foarte mult, își dă interesul să dea improve la nivel personal și se vede că chestia asta dă randament. Problema cu el e că e foarte toxic în solo queue, gen e foarte toxic și își strică reputația. Ceea ce obișnuiam să fiu și eu, gen și eu eram foarte toxic în solo queue. Dar nu toxic în ideea de
că înjur sau mai știu ce, dar toxic în ideea de agasant, gen, foarte, foarte așa, gen, face așa, sau passive-agresiv, gen, obișnuit să fiu passive-agresiv. Și sunt conștient de asta foarte, foarte mult. Regret chestia asta? E evident. Puteam să fac ceva să previn? Not really. Era pur și simplu modul în care eram atunci, așa gândeam, gen, cream că e normal. Aggression chiar e bun. Un solo e ok. Competitiv nu l-am văzut decât când am jucat în Cehia. A jucat și el în Cehia, era la o echipă care n-a mers foarte bine. Nu știu dacă a fost neapărat contribuția lui și split-ul trecut au luat ultimul loc în Liga 2 din Spania. Și în general a arătat foarte bine echipa, dar din nou, poate nu e una lui, că până la urmă ea de carry poate să controleze doar un... E un team game chat. Poți să fii cel mai bun jucător din univers, că, gen mecanic vorbind, că dacă ești înconjurat de jucători foarte buni, o să ai succes. Dacă ești înconjurat de jucători mediocri, care nu știu să joace, automat o să te tragă în jos. Vă reamintesc, în caz că nu știți povestea lui Buipo, din moment ce meciul ăsta e foarte slow, FlyQuest e încă în lead, by the way, surprinzător. Buipo n-a jucat niciodată în RL, a jucat la un moment dat în ceva ligă micuță, nu mai știu exact unde nu a mers foarte bine și Buipo la un moment dat a intrat în LEC fiind high LP, gen high LP pe ladder, l-au luat la gen de întâmplare și l-au pus rezervă lui Soaz. La un moment dat, după câteva luni bune, Soaz ăsta, care e, by the way, unul dintre cei mai buni jucători de top lane care a avut Europa vreodată și lumea uită jucătorii gen care, în general apar jucători noi, bla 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 și uiți de ceilalți. Soaz foarte, foarte, foarte mult la vremea lui. Soaz ăsta și-a rupt, a dat cu, gen, și-a rupt mâna, gen, încheietura și n-a putut să joace la Worlds, parcă? Sau în LEC, prima oară nu mai țin minte exact. Și atunci i-a fost oferită lui Buipo șansa să joace în LEC și a jucat foarte bine, gen, a venit cu niște picuri interesante, juca Sing, juca Swain, juca... Și el a inventat stilul ăsta de joc, drop tot pe top lane și joci pentru bot lane, pentru că botul e cea mai importantă linie. Și a mers foarte bine în Fnatic, pentru că l-avea pe Reckless plus... Cine era? Super Hilisan, cred? Nu mai știu exact cu cine a jucat plus Caps Mid. Și când l-ai pe Caps Mid, practic jumătate de meciuri joc și el. Și așa s-a făcut Buipo remarcat și a ajuns în LEC și a jucat în LEC atât de mult timp și acum e la FlyQuest și e în scenă. Că probabil dacă juca IRL sau juca cu un jucător mai slab decât el, posibil să nu aibă niciodată șansa asta să facă remarcat. Are sens? Gen, sunt jucători care pur și simplu au fost sabotați de diferite chestii. Alții au fost sabotați de nas, nu sunt mai multe. Bine, parțial, cred că sunt destul de hinder de faptul că nu e full reason. We'll see. We'll see how it goes next. Eu dacă vrei pun o vorbă să vii tu dacă tu pleacă ea. Bro, apreciez, dar cream că a semnat deja pe cineva, nu știu, am așa sursele mele. I kill-ul ăsta nu e bun, by the way, că au scos... Actually, au pierdut mid tower, eu vor? Vine scarnar? Na, e bad, don't force, just play with. Au pierdut turn pe top, cred, plus sunt pe mid, plus hit Herald pe T2. Cred că a fost bad. Ok, nu are flash, nu o să iasă în vecilor amin, nu o să iasă play-ul ăsta, bro. Yo, Buipo, bagă injecția. Oh! Înțeapă al Buipo, bagă injecția! N-are... E cooldown? Stai că s-aruncă cu acadele după el. Oi, un play nu pare... Nu mai vreau să mă uit. Cel mai neinspirat play pe care l-am văzut în toată viața mea de jucător de League of Legends. N-am văzut niciodată un play mai neinspirat. Ba nu, am văzut. Făcut de mine pe Poppy. Mi-au cam idee. Jucam LVP 1, Poppy, junglă, înainte de joace Peanut, prieteni. Doar că eram complet netalent, bro. Eu eram pe ideea pot să mă joc orice, dar în realitate nu puteam să mă joc orice. Ok? Gen, vă zic așa, gen... Vă zic în retrospectivă,
ideea de pot să mă joc orice merge mai mult pe ideea de pot să dau lock-in pe orice. Dar nu cred că pot să mă joc orice. Are sens. De asta sunt în continuare super convins că foarte mulți jucători, chiar și la cele mai înalte nivele, fac referință la leg de cele mai multe ori, sunt jucători care excelează pe unele picuri, iar pe alte picuri sunt mediocri, at best. Mediocri, adică un one trick ar juca de 6 ori mai bine campionul respectiv în meciul respectiv de leg dacă ar avea cunoștințele de macro ce le are jucătorul respectiv. Știi? Și acolo intervine ideea de bro, joc macro mai bine chiar dacă nu joc campionul excelent, știi? Adică nu trebuie să vă gândiți la jucătorii pro ca și cum ar fi pe un piedestal și joacă fenomenal toți campionii. Uite, de exemplu, pot să vorbesc doar în cazul meu pentru că, ok, stai, avem pe aici, Chovy, n-are flash, că la primul mai devreme l-a injectat buipo cu seringa. Ok, nu se întâmplă nimic, Skarner are R. Ok, l-a prins tot, a prins, wow, l-a prins porcul! Te-ai porc! Nu e bine chat. Și counter pick-ul ăsta de Urgot nu are foarte mult succes momentan, în mod surprinzător. Hai, împușcă-l! Dă-i masul! Bine, Renekton n-are TP. Suntem. Mergem primul că am învățat junglă cu fiddlesticks vechi. Bro, m-am jucat fiddlesticks, Nasus și Olaf junglă pentru că mă jucam pe un calculator, pe un laptop, care aveam 20 de frame-uri și în teamfights 12. Și puteam să mă joc doar junglă pentru că nu trebuia să fac trades, puteam să farmez camp-uri și gankam atunci când simțeam că e bine. Știi? Și trebuia să mă joc campionul ușor, care îmi permitea să fac chestia asta, de-aia mă jucam fiddlesticks. Și apoi când mi-am luat primul PC am început să mă joc Evelyn, Elise, alte chestii. Dar în general stilul meu de joc era foarte mult orientat pe AP picks. Adică mă jucam, eram foarte bun pe AP picks. Foarte bun pentru vremea aia, pentru că în comparație, din nou în retrospectivă, foarte bun în sezonul 6, comparat cu foarte bun în sezonul 14 e incomparabil, bro. Adică dacă aș avea mașina timpului și m-aș întoarce în timp cu cunoștințele și ce am în capul ăsta în momentul de față, probabil mai mult. Aștept, dacă știe are careva mașina timpului, trimiteți-mi și mie, vă dau adresa. Dați-mi și mie mașina timpului, așa puțin. Trebuie să minus 2.5. Mai e o carry care face o campion să fie bun pe suport? Bro, carry e by far cel mai bun. Ok, o să încep așa, gen, întotdeauna începi cu statementul pozitiv pentru a-i face pe plac persoanei ce a scris chestia respectivă. Și apoi vii cu contraargumentul care poate îl pune în dubii. Că dacă începi din prima cu contraargument și nu pui în lumină faptul că tu actually chiar crezi că Kerry e un jucător bun, el o să crede că tu crezi că Kerry e un jucător foarte bun. Ok, deci Kerry excelează pe stilul lui de AD Carry support și joacă foarte bine, nu poate joace orice AD Carry, dar în același timp și nu, overall Kerry e un jucător foarte bun pe orice campion, și pe engage și pe peel și pe tot, e pur și simplu Kerry, gen nu pot să fac comparaționul ăsta. Nevermind, I take it back, ok? Kerry e cel mai bun jucător din lume. I take it back. A jucat pe Pike, real. Ce bine joacă ca e, real. Salut, Stan. Mai făceau o divizie? Real. Mai făceau un turneu internațional, pe lângă MSI și Worlds, doar pentru mine. Ok, Kaisa e 400 shutdown. Zeri scalează, gen, compul de la FLYQUEST chat scalează super bine. E ok, ce-i drept, compurile de teamfight-urile pentru GENG sunt fantastice pentru că au Brown Sejuani și întotdeauna, dacă ajungeți să jucați vreodată competitive, convingeți-vă coach-ul care probabil hibernează în Silver Gold și cumva a ajuns coach în echipa voastră de RL, să vă drafteze compuri cu Sejuani Brown sau compuri cu Xayah Rakan, pentru că indiferent cât de slabă e echipa respectivă, compurile alea vor fi mult mai eficiente decât orice alt comp ce v-ar putea crea mintea vreodată, okay? De fiecare dată.
largest bar on that graph. Exactly. I mean, when these Ezreal Și suntem 450 de oameni on și doar 200 like-uri. Dacă aveți plăcerea și place live, nu uitați să apăsați butonul like. Este complet gratuit și ajută foarte mult la promovarea acestui live. Așa că segment gen foarte, foarte rapid, ok? Buipo aici o să facă un 1v2, cum nu am văzut niciodată în toată viața, toată existența mea. Zeri telesport. Telesportul lui Zeri, gata să fugă. Yo, i-a dat cu Stray Breaker, vezi că ești încetinit, canion. N-a nimerit că n-a ajuns la timp. Grijă cu încetineala de Zeri pentru că este pericol, prieteni, este pericol. De fiecare dată când văd Stray Breaker Zeri, zic. Nu mai zic nimic, ce pot să zic? Am avut Zeri cu Stray Breaker, Lunan și Titanic și venea să arunc PC-ul pe geam. Și a zis Sheldon, nu, tati, te rog, nu! Glumesc. Aș face nimic de tot, Sheldon. Iar te joci cu sticla. Keen level 16 now, the highest level in the game. This Renekton is going to be an incredibly Real, real. You're seeing how they're conceding a lot more on the map. These objectives are Da, și vă reamintesc chat că după meciurile astea voi fi live pe Twitch pentru câteva ore bune în care ne jucăm solo și încercăm să facem challenge în 7 zile pe West, ok? Deci ne vedem acolo cu muzică bună, toate alea pe Rețele, popcorn, tot ce vreți. Ok, bravo mult. Ok, not bad. It's not bad, it's terrible. Ok, vine Buipo, a venit Buipo! 2 de carry, fii atent, 2 de carry, le vezi? Rude să Joani dat pe o sfântă care nu contează. Ok, Buipo. Oh, avem râd de urgot! E pentru echipa adversă. Pay's still getting away for now. Masu trying to fire a few more of these off. Quad and the rest of FlyQuest trying to get at least a little bit of mid lane pressure. Aproape am luat reset versus Brown și Sejuani. E ok, că picul de urgot scalează. Nu vă impacientați, va scala. Oh, asta da rău de că. A venit Scara. Oh, a murit unul, a venit Scara în viere. Scara cu forțe proaspete. Bro, double de carry, Masu, pupața ștălpile tale de american, că n-am văzut niciodată un jucător american să zic, Doamne ce bine joci, Masu, cât de bun ești. Dați-i quadra kill. Doar luați baronul, please. Că l omoară Buipo. Calmați-vă, prieten, că te ocupă Buipo. Fii atent, o să ia portalul și trimite seringa după el. Yo, l-a găsit. Nu te cred că l-a găsit. Dă-i, împușcă-l. Dă-i Buipo, i-a dat și Q, el nu poate să ia exe by 2, nu poate să ia exe. Ioi, ce l-a prins, chat, l-a luat pe și a zis. Ace și Baron. Absolut cinema. Absoluto cinema. E grande, FlyQuest, no, non capisco, Ecco. FlyQuest. Mi piace. Bro, să avem așa chiar 5 meciuri, să câștige GENG 3-2, chiar așa frumos, chiar așa scenariu de poveste. Bro, nu prea poți să faci front back-ul ăsta versus Zeri. Zeri, ca să lovește până mâine. Bui pe ceva de genul, mamă ce-am spart, mamă echipă, bravo echipă, noroc cu mine că altfel n-avea. Perfect. Arătat reacția lui Buipo, că a fost foarte interesant ce a făcut în fight-ul ăla. Mas cu Hansama. Bro, Hansama e foarte bun. V-am arătat ceea ce am făcut lui Hansama când am făcut? Ieri, bro, stai să vă arăt ce am făcut lui Hansama. În solo. Uitați-vă să pe Discord, intrați pe Discord, complet gratuit de asemenea și lăsați un like, intrați pe Discord și vă pun pe general. Bam. M-am pus pe Discord chat. Ăla cu Ezreal Hansama. Nu zic mai multe. E ceva de spus? Nu e nimic de spus. Doar uitați-vă la acest. Doar gameplay de genul veți vedea pe Twitch puțin mai târziu, după ce bate FlyQuest cu 2-1 sau ăsta cu 3-1 sau după ce își ia bătaia 3-2.
Chat, uitați-vă pe general acum. Uitați-vă ce am postat pe general acum. Pentru că am murit, gen, am văzut play-ul ăsta și am zis, Doamne, că nu este posibil ca acest jucător să fie român. Nu este posibil ca acest jucător să fie român. Nu este posibil ca un român să joace Lee Sin cu asemenea talent. Am văzut Lee Sin-ul ăsta și am zis, e român? Nu cred. Han Sama și-a pus mâinile în cap. Han Sama s-a lăsat de urmărit anime-uri după ce și-a luat destroy de la acest Lee Sin pe mid lane. Vorbele lui, chat. Caps poate confirma. Caps, mai ești pe chat? Ia spune la băieți ce a zis Han Sama după ce și-a luat destroy ăsta pe mid. Rapid. 6 ca goluri, 6 ca goluri. I mean, greu să dai throw, ok? I'm not gonna jinx it. Nu vreau să-i fac jinx lui FLYQUEST, dar e greu să dai throw. Bă, dar asta de ce are botârcă pe zări? I mean, au cam mult HP stacking. Bro, coada asta 100% e corean, bro. Gen, 100%. Ca să aveți un e corean pentru că e mult prea creier. Gen, singurul jucător care ar fi considerat să-și facă botârcă pe zeri în meciul ăsta aș fi fost eu. Și eu nu joc aici. Deci faptul că el și-a făcut botârcă e absolut senzațional. Au HP stack pe Ezreal, HP stack pe Brown, HP stack pe Silas, HP stack pe Sejuani și HP stack pe Renekton, chat. Este 100% valoare. E cel mai valoros zeri. Pe quad chiar e corean? Știu, bro, asta era genul, asta era meu. Chat, v-ați uitat doar 7 reactori la clipuri de pe general. Intrați pe Discord pe general și verificați acum ce am făcut lui Han Sama. Acum. Ați intrat 3, 6, 8 oameni. 8 oameni ați intrat. Intrați și uite. Ok, jucăm bot mid, jucăm bot mid. Asta e momentul, chat. Asta e momentul pentru toți jucătorii din vest, din emisfera vestică, care așteaptă ca o echipă de League of Legends să respire în fața unei echipe din Coreea. Pentru prima... Oh, am găsit mare crocodilus. E chinuit acest individ. Oh, l-a injectat. Oi, bro, așa cu injecții. Ok, vă voi explica chestia asta în cel mai frumos mod posibil. Minutul 31, ăsta este primul și cel mai bun play făcut de Buipo. Buipo l-a injectat pe Renekton, dar nu l-a executat cu râul, l-a lăsat pe Masu să ia kill-ul pentru că a zis: ia mibule, cară-mă, doamne cum joci! Și aș fi făcut același lucru. Același lucru l-aș făcut și eu, prieteni. Intră la pauză că sunt pe telefon? Bine. Next game, dacă ai sa? Bine, broken, dar nu cred că e neapărat problemă. Mamă, 14 reacturi? Acest Discord a prins viață, prieteni. Intrați pe Discord, nu ieșiți pentru că vor fi puse foarte multe notificări. Nu foarte multe, nu. Puține notificări. O notificare pe zi, maxim. Nu vă spamează nimeni și mă refer că o să postez de fiecare dată când sunt live. Vedeți acolo. Te-l la nas? Nu, bro, am intrat într-un argument cu un prieten pe stradă în timp ce ieșeam din bar ieri. Mi-a spus că GENG o să câștige 3-0 și am zis: bă, ești nebun, o să câștige FLYQUEST, îți garantez. Și el a zis: bă, tu ești delusion, ești nebun cu capul, vorbele lui. Și am zis: bro, tu cine faci nebun cu capul? Și el a devenit violent și mi-a dat mare stânga cu dreapta în nas și de atunci trebuie să port plasturile astea, altfel se dezlipește nasul de pe față și o să arăt ca Voldemort și o să vă speriați de mine. Și nu o să mai fie 500 de oameni să uită la meciul ăsta împreună cu mine să ne distrăm împreună. O să mă uit singur și o să fiu trist și o să fie melodia din Naruto care plânge pe fundal. Real. Încerc să rup nasul, pe mine că mai dau. Acum am și dovada clară. Sebastian Vlădilă, dosar penal. Ne vedem în instanță. Hai. Te-am pupat. Bafă. Dovada e făcută pe chat. Oh nu, oh nu, oh nu, oh nu, am bine că sunt tanky. Ține pe Masu în viață, mamă, nu muri Masu, nu muri Masu. Ok.
Mult prea bad fight-ul ăsta, sincer. La cât de ahead suntem. Mult prea even fight-ul ăsta. Mult prea even fight-ul ăsta. Are they even going to try to stay around? He's got no summoners. They got to go back to base. GENG win the fight off the back of that Chovy ultimate. Inspired tried to get one of his own, but it was only on the hands. It's Chovy wwho makes the difference. It's fine. I mean, maybe slow chase. Vor să dea... Bro, știi care era cel mai high, mega, ultra, big IQ, insane IQ move? Că putea să facă frag. Ăsta cu Rakan și Kai'Sa au luat portalul în bot spre Dragon. Dacă luau portalul în top spre Baron, erau deja pe Baron, era început de asta dată ultimata, pentru că ăsta cu Israel a gândit-o cum am gândit-o eu. Din păcate, Masu este puțin emoționat în meciul ăsta. Era un window în care începi Baronul și Sejuani cu Zeri caută să-i încetinească pe aia din timp. Skarner caută să le dea delay. Și eventual se alătură un pic cu eu la un moment dat. Poți să vă atât, a văzut că lasă un pun în nou atât? Ok, domnule Vladilă, lasă. Lasă. Mă, încerc să te scoți, nu te mai scoți, mamă, dar ultimata asta de Rakan, de Rakan pe Brown. Just apasă, stai pe Kai'Sa, Liran, stai călare pe el. Urcă-te pe el, Liran, urcă-te pe el. No, e caca, nu, e caca. Okay. M-am palincat puțin când am văzut ce a făcut, mă gândeam că se bagă. Și apoi scotea Brown portița. Masu now on true 6 items here. FlyQuest starting up the Baron. TP coming in from GENG. True shot barrage flies out from Pays. Only hits inspired. Baron down to 60%. Keen is on the flank. Rakan trebuie să mențină poziția aia. Rakan trebuie să mențină poziția aia. Rakan trebuie să intre. Sun. Rakan trebuie... Ok, Rakan. Ok. Dacă moare Renekton pentru Rakan nu e chiar atât rău. Ok. Lovesc cu double frontline. Ăsta, double out de kill. Zeri flash forward. Zeri nu moare pentru că tanky are tani. Nu, Zeri nu muri. Are TP, Zeri a murit, dar avem whip-ul, Ce vârf, Doamne, odihnește-te în pace, domnule, du-te și odihnește-te, ne vedem în meciul 4. Doamne, că l-a luat whip-ul, l-a luat pe sus, l-a făcut tortilla, l-a făcut burger, l-a făcut ce a vrut el să-l facă, nu vine să cred. Bro, ce a făcut? Bro, l-a luat dintr-o altă dimensiune și l-a teleportat. Un play intergalactic făcut de whip-ul acolo, n-am văzut în viața mea așa ceva. În viața mea n-am văzut pe cineva să zboare atât de sus. Doamne, că dacă era pui ar fi zburat și mai sus, zboară puiule. Oi, dădeam să rezolv fază, bro, l-a aruncat, l-a făcut plătită, nu știu ce a făcut. Doamne, ce s-a chinuit Renekton, mamă, ce să faci mă lui Masu, că Masu se face de aur, bro, e Masu de aur, e copilul de aur, prietenii din mei, dacă era român, Doamne, ce bine era. Pentru el, nu pentru mine. Ah, ce l-am pușcat cu kill ăsta. A murit din red, bro. Chiar de ce l-a luat pe sus aici. Bro, că ne urgot, sper că ne jucăm urgot și în meciul 4. Hai că sper, dacă e, nu mai vreau să mă urgot în viața mea. Busio e ceva de genul... Bravo, mă, Buibu. E cam luat pe sus cu băieții ăștia. Pauză la joc? Nu e bani. E Nintendo gameplay. Cum ar fi să dai remake pentru că te-a aruncat prea sus, ha? Corenii mei din chat, calmați-vă că nu se dă remake, e 2-1 pentru FLYQUEST, hai. Calmați-vă. Calma-te, muchacho, cum se spune în coreană. GENG are not just bleeding, they are falling apart as FLYQUEST with a 10k gold lead. De ce mai continuă GENG? Pentru că se joacă până la urmă versus o echipă din vest. Și Busio să câștige, oricum. Cred că ar fi cazul să nu ne mai jucăm. Nu. Ha? Nu. Ok. Cel mai epic moment va urma în 50 de secunde. Soul point pentru GENG. Generația G. Generația G. Să ai 11-0 versus GENG, insane. Masu la T1 în 2025. Asta vreau să văd. Verific acum Twitter DMs, își verifică LinkedIn-ul
Și acolo CEO-ul de la T1 zice: hei, salut Masu, în cât timp crezi că poți să înveți coreeană? Întrebare. Sau, bine, poate să fie și, dacă se uită pe Twitter, poate să fie și: salut, sunt eu CEO-ul de la T1, sunt în Berlin, doar că nu mai am bani să-mi cumpăr bilet de avion. Poți să-mi trimiți, te rog, 400 de euro? Uite aici o poză cu mine. Un selfie cu mine, uite aici o poză cu mine. Și nu o poză cu el. Voi l-ați ajutat cea dacă v-ar da DM-ul ăsta? Mantu, vorbesc serios că la o contradicție ai ajuns să primești un pumn în nas? In the previous fight, we saw the target focus being thrown onto Busio. The Silas ultimate, Ezreal's damage, a lot of it thrown onto this Rakan. Am avut de gând să-mi dau plasturile jos ca să vezi cum cade nasul și că a fost o poveste total reală și total neinventată. Și cu siguranță frecventez baruri în fiecare zi. Cu barba asta, sincer, nu te judec, ai crezut. Bravo, Artic, nice. Nice copy-paste, let's go. And that's why GENG plays so around cooldowns so perfectly about that E from the Braum to utilize these spells to buy time space. Because if you just run straight into the death, FlyQuest wins every single time. GENG have to outsmart, have to outplay if they are to come back in this game. It's double Sterix, double unending despair on the two meatballs for FlyQuest. They are built to just endure forever. And it's 4 melee. So when you have these items here that give you that drain tank, it can be so much healing in a long fight with the unending despair. 4 melee champions around you, you absorb all of that extra life, you become so much more difficult to knock down. Chat, suntem 500 on acum. Vă aștept 600 pe Twitch după să ne jucăm solo. O să fie nebuneală. Mega nebuneală. Calma-te, muchacho, nu spun coreenii. Spune-mi cât coreeni cunoști în viața reală, prietene? De câte ori ai fost în Coreea? Ia zi repede. De unde știi tu ce spun coreenii și ce nu spun coreeni? Ce ești corean? And regardless of the results of today's series, North America should stand proud as FlyQuest have. Eu am fost în Coreea în 2019. Tu de câte ori ai fost în Coreea? Ia spune repede. Poate eu am auzit pe stradă în Coreea spunând calma-te, muchacho. What's your problem? Gen, tot el a spus și asta. Să cumpăr și Twitch Premium? Nu, nu trebuie. Chiar nu trebuie. Nici n-am sub zona acolo, pur și simplu o să fie fan. Salut, Sebastian, ceabă. Oh, nu, am luat prea mult damage. Tone de damage. Trebuie să jucăm pe wave-ul. Vă uitați la wave-ul de pe bot? Wave-ul ăla e wave-ul pe care îl jucăm. Și asta ce vine de pe top acolo. Trebuie să-i dea slow-push. Trebuie să dea slow-push. Să nu lase pe Zras să dea cu Fury. Aia se grăbesc ca să ajungă bot să scoată wave-ul ăla înainte ca ăștia să facă siege. Are TP. Buipo are TP, fii atent. TP pe creep-ul ăsta. Full commit pe... Ok, ăștia se grupează. Nu se poate face cu full commit. Nu engage. It's not good. Nu poți să lovească Kaisa. Problema cu Kaisa și Zeric sunt mega low range. Mega low range. Ok, mai se abară. Nu ai cum să sincronizezi wave-ul de pe top cu wave-ul de pe bot dacă stai 5 pe aceeași linie. Dacă faci Turtle 5-man same lane, nu ai cum să sincronizezi cele două wave-uri, dar dacă faci split up, riști ca adversarii să forțeze engage să pierzi fight-ul. Ok, Busio poate să... Bro, I don't like this, bro, e atât de split, să nu intre stun. Ok, să la bară, nu? Doamne, Busio, că ești de tanky. Unde sunteți, necredincioșilor, acum care ați spus că o să piardă FlyQuest 3-0? Eu mi-am luat un pumn în nas pentru FlyQuest, dar... A? Unde sunteți? Unde ați dispărut? V-ați ascuns în masă, prieteni! Te bine picul de Zeri? Nu foarte bine. Dar comp overall a funcționat. Și am uitat chat. În caz că aveți plăcerea și bunăvoința și dispoziția necesară pentru a apăsa butonul like, să-i punem și noi recomandate pentru următoarele. Putem să mai avem încă 2 meciuri dacă avem noroc. Bine, dacă avem noroc, actually o să fie 3-2 pentru FlyQuest. Dar, dacă avem ghinion, să fie 3-2 pentru GENG. Dar, important e că avem actually very good wins. Impresionant. Gen, mult peste orice nivel așteptat de oricine. Sincer.
we consider they're 46-3 on the year. Gen mult prea, mult peste orice nivel așteptat. Teams have been close to big upsets before. It is not complete yet. I want to take a moment to talk about Masu. Okay. Because Masu has a very long career ahead of him. That was a magnificent Kai'Sa performance. He got so fed so early on, and the confidence he had to play at 19 years old on the world stage, his first Worlds. Masu merită, bro, merită lăudat, merită toate laudele copilul ăsta. Gen, merită lăudat maxim, gen maxim. E absolut senzațional cum joacă. Mecanic, tactic, macro, micro, absolut tot. E Rookie of the Year, e by far jucătorul meu preferat din FlyQuest și de fapt jucătorul meu preferat din NA. In World Swiss, okay? So they're already hitting these extreme levels despite being such a young team. I mean, I haven't seen a Kai'Sa. Dacă FlyQuest elimină GG, T1 defilează la Worlds-ul ăsta. Bro, nu te pot contrazice pentru că T1 arată. T1 e cu totul alt demon când e vorba de Worlds și Honor a arătat absolut senzațional în Worlds-ul ăsta. Honor a arătat super bine, mult mai bine decât Canyon. Și mi-e puțin frică pentru FlyQuest dacă o să joace T1, right? So. Sucks for them. Măcar dacă pierde versus T1 și T1 câștigă turneul, apoi o să meargă pe premiza bro, ne-au bătut câștigătorii turneului. Puteam să jucăm, să ajungem în final. Știi? Poți să te minți așa. Chiar atunci că vine? Bro, MSI, în MSI eram primul hater pentru Honor. Gen, eram primul om care zicea, bă, e imposibil să joci atât de prost. Dar în turneul ăsta, Honor e absolut excepțional. Gen, Honor e absolut ireal de bun. Zeus arată Vlad Butiscă. Eu cred că tu arăți bine. Ce contraargument ai? Dacă eu spun că tu arăți bine. Astăzi, cel puțin. Cred că la nivelul din 2016, Faker a fost... Bro, când ai o carieră atât de lungă precum cea lui Faker, sau și Honor, că nu joacă de 2 luni, e imposibil să n-ai momente sau perioade în care pur și simplu nu ești la același nivel. Pentru că e foarte greu să menții peak performance. Singurul jucător care face asta e Chovy. Chiar dacă în seria asta n-a arătat senzațional. Voi fi sincer. Oricât de Chovy fanboy aș fi, nu pot să mint pe față. Bro, nu pot să stau cu halca de pui în gură să zic că nu știu unde-i puiul. Știi, gen, n-am cum. O serie așa mai, știi? Da, poate... Sper să nu. Să nu ne demonstreze controlul meciul 4-5. Partea bună. Partea bună e că partea bună e că mai sunt 2 meciuri și dacă FlyQuest pierde meciul ăsta, o să fie 2-2. Dar asta nu e tot. Urmează, gen, punctul încă urmează a fi făcut. La 2-2, dacă FlyQuest pierde următoarea mapă, o să aleagă side-ul. Ce înseamnă că o să avem FlyQuest pe blue side în meciul 5 și o să aibă acces la Skarner și la toate nebuniile. Eu nu cred că a fost senzațional picul de Skarner pentru ei, dar... Blue side e mereu favorit, right? Ideea e că ai upper hand când vine vorba de numărul de meciuri care trebuie jucate în continuare. FlyQuest are avantaj aici. Evident, sper să poată să câștigem cu meci pe red, dar fi senzație, dar... Azi m-am gândit ceva frumos și am zis că tu erai?
because you've got the stun, you've got that removal of the shield. Și te-a bătut So Vivo? often Ți-ai dat? they just can't get through, Da, and as they go m-a luat pe through sus. into this area, they've Urgot. actually bought enough time now for the Skarner to come back in, and even Masu getting in towards the back line. Bro, Skarner e acolo să-și ia bătaie, gen Skarner e acolo cu nasul bandajat de 6 ori. Și intră și ia bătaie, pleacă, intră și ia bătaie, pleacă. Știți cum trebuie să facă un tank adevărat, real? Skarner, realul, prieteni. Ok, am și o nevoie de o pauză de... Salut, scor, 2-1 FLYQUEST. Știu, nu este o memă, nu este o glumă. Am nevoie de 5 minute pauză și eu să-mi rezolv vocea și să mă joc cu Sheldon puțin, reglament. Confidence and calmness in this game, but I'm also going to say I'm quite scared of game 4 and weirdly less scared of game 5 because of the way we saw game 1 and 2 play out. Game 1, FlyQuest shocked everybody. Game 2, I think they had a little bit too much adrenaline in their system, overdove a little bit early, lost control. This game they played much more controlled, but just based off of the way I feel, with how good it feels to have them win against GENG, I can imagine how much they have to calm down to play at the max level before game 4. And although they got the win in game 1 on red side, you can see there GENG selects blue side. I think this is going to be crucial where I think GENG will be able to go back towards, hey, we can drop Aurora, we can look for a little bit more flexibility in the bans, we can set up for an Ashe first pick, we can go back to our style, and then it becomes, well, can GENG break that on red side or what's about to happen? It's crazy. We thought when the brick got taken out of the golden road, we thought it was going to end there. It was just going to be that. FlyQuest is looking to take out the entire road for GENG. And for the side of FlyQuest, like, I cannot even imagine how insanely you're going to flip out and Kobe. you're going to flip out if it was to happen. How did they You've been pretty quiet, Kobe. But I actually want to look at those cams that we just had on the FlyQuest members. Did you see Masu? He was locked in, focused. Nobody's shaking over there. Everybody's focused. They're talking about the strategy for the next game. They are not freaking out like we are freaking out. It's good. FlyQuest do believe, they believe in themselves that they're better to be able to pull it out. Do we need it? No, but like we used it. It's used up. I'm already maxed out. Know what? Right? This thing's empty. I can't think wait. it's LCK fans who actually need wait, a little does bit of this. GENG need this? A little bit of copium right now. Should I run this for the down to LCK them? fans? I would. Okay, tell me then. FlyQuest again on red. What's the killing blow? We can't spoil their spice, okay? It's true. There's more spice to come. We know. All right. They've been talking so much. They have so many deep picks that they haven't shown. All right, and they're cutting me off also from production. I can't give any of the secrets. It's FlyQuest on match point, and we'll be right back. Too good. Red Bull gives you wings.
E prieten, am revenit. Mă, unde ați dispărut 200 de oameni, mă? Ladies and gentlemen, welcome back to the final quarterfinal here at Worlds 2024. We are already into the draft. Let's go ahead and see what's going down. GENG back on the blue side for the third time in this series. They will ban out the Ivern, the Skarner, and the Seraphine, while FlyQuest responds with Yone, Aurora, and Jax. First pick, Ash for GENG isn't surprising for anyone. Masu, back in the Ezreal. What? Înapoi pe Ezreal, înapoi pe F. Întrebarea mea este, dacă GENG banează Ash pe red side, noi de ce nu putem să banăm Ash în loc de Jax? Dacă răspunsul nostru e Ezreal, I don't know if I like this. I mean, I know we had slightly different opinions on that Game 2 draft, Azael, but right now FlyQuest is literally running it back. They've prioritized the Ezreal and the Orianna. The possibility of a Kassadin is right there. I don't expect GENG to pick it this early, but perhaps the idea from FlyQuest is they'll even look to ban it on the second rotation. One difference though, Jax is banned out, right? That is a big difference. That is a pretty big difference here. You know, Renekton is up, so they could go Renekton Nidalee if they do want to go that angle. The Nidalee is locked in. We touched on this before. Over 81% win rate for Canyon. This is one of the only junglers in the world who gets the pro play Nidalee pass. This guy can make it work. He is outstanding on it. And it's going to be the Tristana. So this was actually banned by FlyQuest in the second phase against them. And that's when we ended up having, you know, these kind of different wrinkles in the draft. But instead it's going to be double AD carry here for GENG. But pairing with the Nidalee means they do need some frontline. They do need some support to actually create space for these carries. We've seen Rel pe ce arena se ține finala? It's been banned quite a few Nu times știu, by e în Londra. FlyQuest. Wouldn't be surprised to see it banned again here as Busio locks in the Rakan. But so far, an identical draft to what FlyQuest drafted for themselves in Game 2. Earlier, we saw them come up with the Nunu and the Renekton. Perhaps those will be where we see big shifts. Of course, with the Jax gone, maybe they want to run back the Renekton again. You guys know very well how comfortable Bwipo is on the champion. Yeah. But the question is, how will they round out this draft? I'm not expecting something like a Sejuani. Maybe they want to go for something a little more aggressive, but you want something that can kind of keep up with the Nidalee in terms of clear speed. I mean, that's the point that we were making about the Nunu the first time we saw this matchup. Is Nunu's not afraid of all the invasion she likes to do, of the high tempo that she can create, stealing away camps, getting there faster. The Xinjiao going to be the first ban from GENG. Pe O2 Arena, bro, să fie chiar ăsta gen semnul divin că chiar e făcută, chiar e viața mea e un film. Să vorbeam de O2 mai devreme. Absolutely, and I think rightfully so. It did look really strong for Inspire. He performed very well on the pick. And Nautilus going to be that band, so they are really trying to lock down some of these engaged supports that could cause Nautilus banat. Deci am învățat din meciul trecut. Quad as well on these carries. Trying to make sure that they have the Xine protection banat, for ce that. ar trebui să mă învăț. Sper să joace Diego, bro, sau altceva, gen. Sau să ia top aici, poți să iei Renekton pe 4. Dacă tot e Renekton, ia-l frate pe 4, nu-l lua pe 5. Ține jungla la pe 5. Plus că dai lui ăla deny și nu ia Nidale cu... Și nu era Jax? În prima oară s-a întâmplat pe... Draftul ăsta? Era Jax pe top? Cred că era Jax. Și Jax e banat acum. Nu. Ok, Renekton, perfect. Renekton takeaway. Atunci n-a putut să ia Nidale cu Rene, pentru că aveau Jax. Și-au luat Nidale Jax. Care e worst. Gen, e mult mai slab decât Renekton. Ok, good draft până acum. O adaptare foarte bună. Traducerea și adaptarea SpeeDy TV. Hai să mergem. Voi vedeți.
especially for the Ashe, you have to have some champions that are going to create space for that Ashe, so you don't just get ran down by this Rakan Orianna combo plus the Renekton. All right, time's running out. What will be the fourth pick here for GENG? Okay. We're gonna see either top lane or support. Probably support coming in here, and it should be the Keen Cred că problemă. E bun Rakan, că Rakan vrea să facă engage, Maokai poate să dea kill când se apropie Rakan, poate să o oprească cu ultimata, are lockdown pentru oricare din echipă. Dar Maokai e cam bad în Renekton. E bun că au pick și au avut FLYQUEST meciul trecut, și anume double de carry comp. Au foarte mult damage. And now, you know, you have to see how the early game's going to go for FLYQUEST, because when you look towards fine. the picks here Vreau for Viego, GENG, bro. really the only setup that they have in the E Spear mai is bun the să joane Valkyrie, right? Which makes Renekton, me e mai believe they're going to be stabil. targeting down that bot lane. It is Dar și nu prea îmi Rakan place very neapărat weak să early joane 2v2 Renekton atunci here când topul that lor has e been casante, drafted că for n-ai cum să-l FLYQUEST, which abuzezi și makes you gen... really think, okay, is it a lane swap? And if it is a lane swap, can Cred you că se joane avoid foarte giving over bad that în intel nivele, că o să to intre peste GENG tine to ajungem try to acolo. dodge these lanes that could be problematic? One of the big problems I Da, felt dacă stai să te FLYQUEST ran gândești, into Viego cu in game Rakan e 2 complet was that Bwipo garbage, kept running into adică the e base. teribil, nu Ash poți să into faci the entry, Renekton nu poți să faci matchup nimic, was na, doing să joane so era much nevoie damage to neapărat. Bwipo. And E I think that they requirement need să to joane do a aici. good job of kind of getting him out of that matchup as quickly as they can. Yeah, The trebuie early să swap joane. is going to be incredibly important. You talked about it. We're expecting it to Va come era through out, for Xinza era FLYQUEST out. to try and avoid this Ashe lane for the Ezreal. We also have to remember, you know, in Nu știu, that mă întreb dacă nu second cumva game, există you know, o when GENG iterație didn't de really draft run mai over bună them, decât Bwipo Ezreal also Rakan took this really Orianna bad în 1, 2, trade, got 3. chunked low, and then he got dove, right? And Că au that răspuns cu asta dive trecută și was nu really au what set him arătat. so far behind, Nu știu, pur because și simplu when mi you se are pare playing că this standard lane swap îți setup, where your condiționează top restul laner is going draftului top and foarte actually mult. laning with the Știi? AD carry to get experience, and then Gen, TPing bot, îți condiționează if you die celelalte on that picuri. dive, your game is toast. Presupun că Because nu you poți have să-i no teleport multe to get în back, Ashe you're și gonna cam lose plays, doar you're asta gonna joacă în lose Ashe, I experience, guess. and you're gonna fall so far behind. Dar mai ce am câteva picuri? Real. Alright, boys, game number 4, match Nu l-am făcut point și nu. for FLYQUEST. I don't think Trebuie să mergem mai să joane? practically Bro, nimic. anybody was expecting us to be in this Nu position sunt coming fan, into this nu sunt fan series Orianna today. Ezreal Rakan The în odds 2-3. seem so overwhelmingly Nu ai ce in să iei mai bine GENG's decât să favor, joane acolo. but Să joane FLYQUEST Renekton e has just responded top to this tier combo absolute 1-2 massive top challenge jungle. beautifully. And I Și e don't think bun there și was cu a single Ori să serious joane, e prediction bun. for FLYQUEST. Not one. E I bun think și cu there's Rakan. absolutely none. And Pentru că în if they general are chat, able to pull this off, I do think it would be the ca să single înțelegi cum greatest funcționează, upset in League of Legends history. încerci să dai pair la 1 damage slash squishy cu 1 tanky, junglă support. Dacă amândoi sunt squishy, e Viego Rakan, unul din ei face face check, o să-și ia chunk atât de tare, dacă adversarul e acolo, încât o să fie out of the fight și o să fie useless by default. În schimb, dacă ai un tank care face face check, în cazul ăsta se joane, nu o să pierde ca de mult HP și o să poată să lupte în continuare. Și o să trebuia să investească adversarul mult prea mult ca să-l omoare pe unul care e relevant nu neapărat irelevant, dar totuși. Și n-a mers în front, brother. Perhaps this team really is the stronger version. They just lost a single best of 5. De asta, în general, când a fost meta-ul anterior de Zyra, Brand, Talia, Jungle, nu juca niciodată Brand, Talia, Rakan sau mai știu ce cu Rakan. De ce? Pentru că Rakan e foarte squishy și nu are aceeași utilitate cum au picuri precum Leona, Nautilus. Adică dacă Leona și Nautilus își iau focus, dar apasă QR, my job here is done. Știi, gen, adversarul o să vrea să dea 2 rotații, gen, 2 campioni trebuie să dea full rotation ca să omoare picul respectiv și apoi nu o să dea damage în carry. Și intre echipa ta la clean-up. Face sens? Face sens? Bă, Ciobi! I think the important thing to remember is FLYQUEST. Oh, Bwipo, that is not a good trade, my friend. No, sir. That is a very bad trade. Și cum e canalul ăla ce face react-uri la LoL și gen are așa gen un webcam cu el în colțul ecranului și face așa dintr-o dată. Nu se întâmplă nimic de el, ceva gen. Și nu vorbește, da. Nu știu pe reacție de aia. Thanks to that ward, you can barely see it on the minimap that does spot him out. Okay, recall game 2. That was the one that GENG won. These two FLYQUEST players were on the exact same champions in that game, and Bwipo taking bad trades early on, sacrificing too much HP is what enabled GENG. Bro, urăsc când văd că Bwipo face chestii de gen. I hate it so much, gen. Cum să-ți pierzi poțiune plus tot HP-ul la
Level 1, bro. Ok, le hands, un play neinspirat. Cred că moare, by the way. Nice, bravo că ai așteptat. Flash, amândoi? Nu știu unde e Nidale, I guess. Cine a persoana se mișca prima. 3 flash. Solid. Să terminăm acum oare 3-1 FlyQuest și să ne jucăm solo queue chat? Nu, de 103 pentru GENG. Stăm aici până la 7. În loc de banul pe Jax, trebuie mai degrabă banul Nidale. Adică ok, nu o să joace Nidale, o să joace Cartus. Mai degrabă mă joc în Cartus decât să mă joc în Nidale. Nidale e foarte, nu știu, căuțos să joci versus. E mai fan, unul din cei mai fan campioni din joc. Nice TP coming through from Chovy as he is getting the slight better of quad in terms of the isolated 1 versus 1 on this Tristana. But ultimately, a relatively calm early game. No significant advantages gained either side. Standard lanes have now been returned to. And we talked about it a little earlier in the series, but again, I just want to praise Busio for this Fly win H, Pix așa, știe tu versus Flash, toată lumea să zică că ea știa că nu am pus că bătea GENG, I mean, probabil, e un scenariu foarte, foarte probabil. And it was FlyQuest. That's a tough pill to have to swallow. Busio had a really rough tournament, and now he's bouncing back here in Worlds, having some amazing plays. Masu has carried Team, and they're both North American players. North America has always had this stigma of too many imports. Where's the NA talent? It's right there in FlyQuest's bottom lane duo, and they are both. Where is the NA talent? Jungla europeană, topul european, midul corean. Unde este talentul american? Uite-l pe botlane, avem pe... I mean, Masu, sincer, care stagul Americii în spate. Și când dormi, îți lași perna pe nas. Certainly. And it just goes to show the amount of pressure that's falling onto the shoulders of GENG. Sorry, what? If we look back to MSI, not even BLG pushed. Doamne, eu știu că nu ești o persoană low IQ, deci chiar aștept o explicație pentru asta. Că a fost așa, gen, out of the blue, out of nowhere. Ori ești în spate cu live-ul, dar mă îndoiesc decât în spate să și fi. Sau Alex, împotriva chitarei. De ce plâng chitarele? Pentru că e Alex împotriva lor. And it's the downside of this matchup for Inspired. It absolutely is. I mean, Canyon is just farming up a storm. You can also see Chovy Am is scris pressuring aia heavily gen chestia in pe mid lane. nas. That is where the gold advantage is coming from, but it is Bro, slight. And the concern is, look at the gold there on Pace. Look at the farm on Pace. Că am Lost his citit flash early. perna. He's running around the map trying to N-am find citit aia, am good citit lane perna. assignments. And he is Gen când really dormi, falling very far behind. stai cu perna pe nas, dar probabil, cred că am văzut ce a scris Artic pe Discord și m-am distras în timp ce citeam mesajul. My bad. Nu, ideea e că am două opțiuni. Ori dorm cu chestia asta pe nas și dorm mai bine, ceea ce e recomandat, pentru că good sleep, ai mai multă energie, bla bla bla. Ori stau cu ea în timpul zilei când, în teoria, trebuie să mă joc acum, vrei să fac grind. Încerc să nu stau cu ea și pentru că nu vreau să mi se irite pielea, știi? Dar în teoria ar trebui să, mai degrabă în teoria ar trebui să o am când dorm, ca să pot dormi bine, dar respir decent când dorm. Challenge în hără, ce perna? Da, am avut vedere de la cafea. Again, though, you see Pace matching into this run into minus 20 de clip, minutul 7. but ultimately he's still in a fine position, has the level advantage, hasn't died early. Oh, Keen. Oh, no, nice Masu. use there of the knockback. Masu going to be forced to use that first summoner. Momentul Casante? N-a dat flash pentru că dă flash degeaba. Dacă dă flash și Casante dă flash după el. Băi, păi ceva de genul, dar vreau și eu să fac asta. Și apoi se bagă, pierde 13 HP și moare. Classic. Freaking classic. Priorități gameplay mai mare decât sleep. Yeah, pretty much. A huge outplay here from Keen. He has the Q3 charged up. They don't respect it. He uses the shift to harass him aggressively. Then the Eu o să te întreb ceva și tu trebuie să-mi răspunzi sincer, bine?
Gen, eu te voi întreba ceva, Adrian, iar tu va trebui să-mi răspunzi cel mai sincer mod posibil. O să aștept răspunsul tău înainte de a te întreba. How many times have I seen players, usually it's top laners, disrespect Cassante tu când dormi, with his third primești DP-uri, Turbo Strike Prime, pentru că eu nu with primesc. all-outs cooldown available close to his turret. It is one of the deadliest combos in League of Legends. I mean, Cassante, he's what the copy pasta was made from. Dacă aș primi DP-uri pentru somn bun, Doing great work for GENG on the aș avea alte priorități. It's important to always add that Am făcut caveat una, of la the zer mai am overall una. state, and the reality Eu nu is primești DP-uri nici când joc. Pays finds Fratele e himself foarte about real astăzi. 550 gold behind. As El was talking about it earlier, the experience and Așa. gold deficit that Pays has found himself in is a pretty significant one. Absolutely, and a lot of that credit, is deserved by Busio, who moved around the map, put that pressure on. They were able to get a lot done with him. Inspired and Bwipo trying to put on pressure where they can. Canyon has maintained his about 500 gold advantage, but is not growing larger at the very least, therefore Inspired. We'll see how Bwipo does hang on now in this 1v1, because despite the farm advantage, he's actually down gold, and Keen has a really good buy after that 1v2 kill. Yeah, Keen's feeling great about his current place in the game as Inspired showing up here after Chovy. Arctic Assault flash to lock up the GENG mid, and Chovy with a late flash wastes a summoner spell to still be dead. Chovy caught completely off guard there with a great gank from Inspired. Canyon wants to try and contest this crab, but he doesn't have a mid laner to help him. Bwipo comes down. Another objective, a small one, albeit secure for FlyQuest. And you can see the pressure mounting on GENG. That is not normally a mistake Chovy would make, wasting the flash with no health remaining. He knows he is one game away from his world's dream ending for this year. And he's been in this position many times before, by the way. The expectations for Chovy are not new. He's been regarded as a top-tier talent for many years. And even last year, falling short in the quarterfinals to BLG. GENG are trying to eradicate the history. We were talking about it earlier, right? We're talking about how GENG has been so domestically dominant, but internationally, they've never hit the level that they aspired to. They've gotten to the second highest step, but never that final step, never the world finals, never the world title. And now being this close, we'll see if they can bring it to a game 5 against FlyQuest as Bwipo tries to flash away, going into dominance here in a 1v4. But surely GENG just get it done. Bwipo can't stay alive. Lahen's dancing with death there, but does stay alive. Now GENG are just gonna drill through this turret health bar. And you look at the minimap, there's not a lot that FlyQuest can cross map for. They don't have a wave stacked up for the top lane. Ok, ce s-a întâmplat? A murit. They will be able to get the grubs. A murit Chovy și a tras 2 de picioare cu el. Cine a murit? Ezreal? Oh, Ezreal a murit 1v1, deci a fost 1 pentru 1. Deci Chovy l-a omorât cu 2 oameni. Ok. Și Renekton a murit. Cum a murit Renekton? L-a omorât Ash. Surpriză. A zis, vreau să fac și eu 1v2, nu? Așa e chat? A încercat 1v2 și a murit? Vreau de multă bursă ai 1v2. Dacă vrei să ai un contract de muncă cu o echipă, da, e obligat să ai lupuri. Dacă n-ai lupuri, nu o să te gen, nu o să intri între alții. Big early lead there in the bottom lane. Dar nu știu, Chovy pare puțin underperforming în toată seria, sincer. E uncommon, pentru că Vance e cel mai consistent jucător din lume, nu doar din GENG. Oricum, sincer, FlyQuest a făcut toți fanii slash urmăritorii din vest Europa NA, sincer. Au jucat peste orice așteptare și n-au de ce, și dacă e să piardă 2-3, n-au de ce să se simtă prost. Poate nu respiri bine și nu are focusul la el. Eu înțeleg ce ai vrut să faci tu acolo, bro, dar pot doar să spun că este foarte posibil. Ok. Oh, vine ăsta cu... A intrat bine Busio. Nu muri quad, nu muri quad. Cu un shield, mamă, dar shield după shield, după shield, după shield, după un shield, shield, un shield. Că dacă mai aveam niște shield-uri, le dădeam și pe alea, doamne câte shield-uri.
easily win the fight. They're going to use that tempo to put more Să nu damage știu, to the tier 1 ai, turret over da. here in mid. Keen overstepping his Se bounds a little healează, bit here. Has to try to orinează step pe back away. Busio still hanging around too with about 300 Am nicio opțiune din asta. Tristan are prior top. Renekton are free shove în bot lane, dar nu o să piardă nimic, by the way. Deci, au pus 5 oameni, au pus 4 oameni pe mid timp de 3 minute și n-au pierdut nimic. That's a bad sign. Măcar n-am murit. Măcar n-am murit. They get themselves more plates too. A clean collapse that should have really resulted in a kill. I think it was a bit of a misclick from Keen. I think he wanted to hit Quad, but he ended up hitting Busio. Ultimately, though, they get what they wanted. Now Chovy and Canyon together up here, hanging around this top side. Masu on the Ezreal is very evasive, but man, if they ever catch him, he'll just pop instantly. Looking at the items coming online here, you can see first items completed for a couple of different players. Leandri's there for Canyon. Yes, Inspired has his first item fully completed as well. It is the Locket. This is an advantage of playing a tank jungler versus a carry. You just get to buy the thrift store stuff, much cheaper price point. Also look at the mid range. Quad is 3/4 of the way to a fully stacked Seraph's Embrace. That'll be a big power spike once he can get those last 80 or so stacks. Certainly will be. We turn our attention now to the Rift Herald though, as Genji's already setting up for it. You can see the vision control they have around the top side. N-am văzut pe nimeni scrie chestia asta pe Casante on the bot lane. I mean, Ignite e TP is foarte about bun to be așa. available. So he has another wave that he can catch and push out. The problem for FlyQuest is there's just like în opinia mea, there's evident. not really any big points s-a of pressure spawnat they have Shelly. access to right now. It's difficult to send Orianna off Pierde to the side flash, lane. They're keeping jucăm Masu LOL. over Ia, there, o să jucăm whereas să Genji have already brought Pays over. And the threat of that arrow onto Quad is something that he always has to be cautious of. Now they moved him up towards the top side. They do have that top tower available to him, but the risk of a collapse from Genji is something you have to respect. MasterCard lane economy snapshot showing that yes, it's a small lead for Quad and for Busio, but the big story being told, Keen building that lead. Again, a big part of that was the outplay in the bottom lane in the 1v2, and then Canyon naturally just using the pace of the Nidalee, the tempo this champion can guarantee to stay ahead of Inspired. Sau l-au văzut pe ăsta cu Rakan? Când au luat... Cred că l-au văzut când au luat planta, right? They just got to back away, so GENG is going to enjoy another neutral objective. Yeah, they are. Cred că o să caute pe Chovy încă o dată, cu sezonii din linie. Vine și Rakan. Nice Scryer's trinket there. Does actually spot out that FlyQuest were trying to lay a Cred trap. că o să pune Heraldul pe mid, să spargă turna. But not going to be able to find a play. Drops the Herald immediately. They know that the mid tower is very low. There's no wave for Masu to really contest with. And there should be another objective secured for GENG. Herald should just knock it over by itself. Kaboom! Oh, Alright, needs one more auto maybe? attack to do it. Oh wow! Let's go! I mean, nu contează, da. E mai mult bait, by the way. Chestia aia când se întâmplă, e foarte baity pentru că poate să... Shockwave top lane. Quad in trouble though. Inspired shows up to try to block it for him. Chovy flashing over, making the outplay to guarantee they get their man. But now Inspired and Busio poate să te păcălească să rămâi sub turn, crezând că ai backup, dar nu ai backup. Avem râd de Ezreal sau ceva? Poate să te păcălească să stai sub turn, crezând că ai turn de tine să vrei să te bați sub el, să faci defend, dar nu moare din urmă tot atac de support și e GG. Practic pe aia ești forțat să iei fight-ul. 2-2 GG. Doi calculii nu e sfârșit. Avem Dragon într-un moment. Și practic nu mai au flash de Susana. Quad gets spotted on a ward. He's thinking about heading back to top E nivel Spiro? Bit of Nu e nivel indecision Spiro. as the collapse comes through from GENG. A nice shot. Deci trebuie să moară, nu? Dacă nu e nivel Spiro. The flash comes in from Inspired to help keep his mid laner alive. It's a really good ultimate, but then the flash follow through from Chovy. Dragon nu putea să dea flash. Actually să-și dea flash să ajungă la... Chovy gonna throw out the ulti to create space between him and Masu. Means that Inspired's forced to take it, and then Canyon's able to get away to safety. Yeah, nearly got it with the red buff burn there, but just didn't quite have enough damage to actually finish him off. And Chovy, at the very least, does deny the kill from the Ezreal, but Inspired getting a little bit of gold back. Deci că sunt cu tot cu nasul ochelarii să fiu iertat. Ești iertat pentru că chiar e funny. Ești iertat, ok, am pus, o să mut ochelarii puțin după parte. Nu, chiar par din definitely not Blitzcrank skin. Real, bro, real, asta e chiar a fost. Nu se întâmplă prea des să fie cineva funny pe chat-ul ăsta.
advantage for GENG. Without that setup, there's not really a way for them to safely approach for something like this dragon. Meanwhile, an arrow flies out. Keen going all out underneath the turret, but Whippo looking to outplay here with the dominance. It's a 3v1, but Whippo gets away for now. Canyon, the backup, the spear connects. Whippo with a flash away, and the TP is going to be way too late. Quad goes in to find the shockwave, but a beautiful use of the stasis from Canyon. He stays alive. GENG maintain a 1-kill advantage as Quad and Busio have to retreat. The tier 1 turret is down, and GENG are holding the wrecking ball. That was such a critical spear there from Canyon. If he doesn't land that on Whippo, I don't think they can actually go for the dive, but of course he does because he is Canyon. We're not done yet. Inspired, having to get away now. Dashing out of the river, throwing back the Glacial Prison. Looking to lock up Pays, who uses the cleanse to try to escape. Masu still firing back. FlyQuest is down 3,000 gold. They've got to be very careful about these fights that they take because GENG are at a point of comfort. GENG continue to demonstrate their mastery over macro as they lose lands and immediately, without hesitation, turn their attention to the top side of the map. Problema că toate kill-urile sunt pe jungler, la o echipare Nidale, o echipare Sejuani. Ideea e că Nidale e foarte OP aici pentru că îi dai attack speed și lui Tristana și Ash. That spear was crucial. You look at the minimap, Buff-ul ăla de attack speed Canyon already making his way up. destul The Ash arrow, the TP commitment, just this level of awareness of where GENG can play on the map to at the very least get something back for the dragon. Man, erau atât de ok, doar dacă... I mean, sincer, am încercat de 2 și Dodge, atemptul a fost ok, a fost am. That one hurts. Reacția mea, real, asta vreau să fac ceva, oh god. It's them losing the tower either way. That was a critical moment in the game, and Whippo knows it didn't. Am Renekton picul ăsta a fost mai mult takeaway să nu joace aia cu Nidale, dar e ok, pe blue side o să arate diferit draft, ok? Pe blue side mai o să arate diferit. Bro, vreau să mă joc solo queue. Bro, faptul că depinde FlyQuest ca să pot să mă joc solo queue, și de 3-1, n-arată prea bine. Șansele mele n-arată prea bine. Mai fac o cafea? Ce fac? E 7. Ai. They're literally playing through every single part of the map right now, which usually shouldn't be possible, but they know how strong they are. Yeah, you're talking about a full level lead in top. It's a 2-level lead in the jungle. Whippo's dominance ain't gonna matter. An arrow through the heart, and Canyon's taking the payday. It's Pays from downtown, back to back. Dacă GENG banează Ash pe red side, noi de ce nu putem să banăm Ash pe red side? De ce dacă ea consideră că Ash e atât de broken că trebuie banată, noi de ce nu considerăm că e broken și trebuie banată? Și luăm Ezreal, ok, ai 20 de crit peste, praf. Cred că nu poți să iei altceva în afară de Ezreal, pentru că te bate Ash prea tare. Cu Ezreal ești ok în Ash. N-are flash. Dar nu-i pasă, are Merx și e casante, se strecoară. You can see that FlyQuest is just kind of fishing at this point. There aren't many plays for them available on the map. They see if they can try Ok, chat, vă dau pronostic de acum. Don't quite have the damage to convert it into much. A făcut deja cineva gluma asta, vreo 8 ori deja. It really is, and I mean they may not have a Kassadin, they may not have a Jax. Ce o să întâmple e faptul că Canyon e mega comfort pe Nid acum și în meciul 5 nu o să mai drafteze ca în meciul anterior să joace în Skarner, pur și simplu o să baneze Skarner probabil și o să joace din nou Nidale pe red side. Sunt fer convins de faptul că nu o să joace același draft ce l-a jucat meciul anterior și o să joace Nidale încă o dată. Și FlyQuest a trebuit să considere să baneze Nidale pentru că dacă alternativa la Nidale e să draftăm noi Renekton, prefer să nu lăsăm Nidale open decât să ne jucăm noi Renekton. Hai să ne jucăm Swain, să ne jucăm Singed, să ne jucăm Urgot, să ne jucăm Warwick top. Nu Renekton. Nu prea funcționează.
They're committing a lot for a Cassante here. Whippo and E Inspired. ok, nu, ok, o să moară, nu, e mort. Și ultimata de sejur dacă ai și vrei să dai. Deci, e mort. Oh, a trăgat Ciovi! Ok, e mort, Cassante. Mai are puțin. E mort, ok, e mort. E mort, Cassante, e mort. Chill chat, că e mort, Cassante, mai puțin de meci. Mai puțin, e aproape mort. It's nothing but a black and white screen for the FlyQuest solo laners, and GENG wanna take us to a game point. FlyQuest kept Să se duce pe cursei, what took the bait. Fiecare echipă are setup-ul lor bazat pe site. Și setup-ul lui FlyQuest pe red cu Oriana, Rakan, Ezreal nu e ce trebuie. În ambele meciuri a fost terribil. Au câștigat un singur meci pe red side și ăla a fost când adversarii n-au luat Ashe, au luat Scarlet. Că l-a tras de păr. Da, nu poți să rămâi atât de în spate versus o echipă din Coreea. Nu o să fie clean swipe acum. Vă garantez că Inspired deja se gândește la game change. GENG's ready to respond. An Ash arrow from across the map. A teleport to show up and protect somebody. A fourth dude when 3 dudes can't get the dive done. GENG is prepared. Gen n-ai damage. Ezreal Oriana nu o să-l omoare niciodată pe Cassante. You just can't. Whippo's not going to do it. You're relying on Quad, but at this point in the game, there's just no way. And Oriana can't get it done. Maybe at 4, 5, 6 items can he threaten Keen, but it just takes no damage at this point. Massive difference in power between these top laners. Keen now finally getting a little bit of MR here too. You can see the Negatron cloak with the additional cloth armor and inventory. This should be the Jack show. And honestly, that's all he's going to need with what you're talking about with the Oriana being this only AP threat. He's so far ahead of Whippo on the Renekton. And I mean, FlyQuest's only hope in this game is if it goes really long, right? You know, they need to get to this point in the game where Quad has Magic Pen, where he has a Death Cap, where he has all these items in the AP behind that Magic Pen, and where Masu and him can actually threaten the front line, because that is feeling like that is a good 20 minutes off, and I don't think GENG is going to give you that time. This is the clinical precision that we're used to seeing from GENG. Little room for FlyQuest to come back, and crucially, we think back to FlyQuest's team fights. That has been their avenue to victory, and GENG have denied them any sort of option to get those in this game. It's not been about the 5v5, it's the skirmishes, the 3v3s, the 2v2s, the fights that happen before the objectives even spawn. Perhaps a Baron could be FlyQuest's way back in. Ok, fii adică vine... Wow, Buipo, be careful, Buipo. Wow, be careful. Ok, nice ult. Nu e bine lui care ai, sincer, sper să nu ia sejoani baron, că dacă fură sejoani baron o să fie mult mai lung și o să piardă. With Keen leading the charge, FlyQuest disengaged successfully, but GENG run this rift. FlyQuest look for an avenue of attack, but at this point the wallet difference is just too big. The idea from Whippo there, te-am văzut, Canyon, te-am văzut. But it just doesn't do enough damage, and now the ban begun by GENG. Emoțiile spun cuvântul. Tensiunea se măsoară cu cuțitul. Mi se respawnează Buipo, vine mai mare odată. Bro, faceți dash? Bro, GENG, they don't look good, bro. În meciul ăsta GENG, they don't look good. Canyon a jucat bine, dar gen restul nu sunt wow. Ciovi a trolat o grămadă ăsta cu Ashe și dă recall for fun. Am avut și Oriana dacă e. Da, bro, te-am văzut din nou, Canyon, după meciul ăsta, practic tur și sar peste peretele ăla de 12 ori. Hai. Oh, vine Rakan, și a plecat Rakan, vine Rakan, pleacă Rakan. E ok, că lui Cassante îi pasă de turn. Vine, pleacă. A plecat deja, oh. Măi, micuțule, te-am prins de braț. The Titans from the LCK
refuse to go quietly into the night. FlyQuest have put up a valiant fight, but just look at the decimation. Good target focus there from GENG. Immediately peeling Zic the că asta are o phase. pasiune Once it creates în space, the shockwave a fi does annoying connect doar onto atunci Shobi când and Canyon. vrea ea să fie annoying, nu e mereu, dar câteodată când vrea să te enerveze, face așa o rutină de chestii care te enervează. Merge la șifonier și dă să o deschidă toate chestiile. După aia merge pe pat și dă să mai deschide și acolo. După aia vine și îmi zgârie scaunul din spate, gen, vine aici în spate și încearcă să zgârie scaunul așa. Și apoi pleacă. Și done, I'm out. I'm out, my job here is done. And it really starts to become about how are you feeling going into game number 5? What are the picks going to be? What is the draft going to look like? Because FlyQuest likely will be going back to the blue side here, which we have seen so much success on in Worlds. The Hens using the blast cone to get away as Hai să FlyQuest pierdă un just heal trying sau to get chiar any meci. sort of a pick they can, just trying to slow this down. Ash stă acolo pentru a se asigura că ăștia nu au vision să prindă arrow, by the way. Vezi cum se poziționează, pentru că știi că nu poziționează. Joacă întotdeauna puțin, un pas mai în spate. Dacă nu vezi arrow, sau cu cât vezi arrow mai puțin, cu atât e mai greu să dai dodge. Dacă prinde arrow pe Oriana, în Maokai Flash W, bine, Maokai R, rămâne acolo. Opa, grijă că a venit Rakan. A venit și Buipo și a plecat. De ce nu se mai joacă lumea ca Sante? Nu vreau să mai vedem Tristana, sincer. Nu vreau, gen, Tristana asta e 7-2, dar... If you ask me, dacă sunt coach la GENG, meciul 5, Silver Scrapes, nu jucăm Tristana. Nope. FlyQuest alege bus. Facem draftul chat? Pentru meci, mamă bro, gen, am mai extenuat decât dacă nu jucam eu eram mai puțin extenuat. We are going to game 5. Everything on the line for these two teams. It's all going to come down to one last game. You all know the drill. Y'all know the tune. Y'all know the song. We'll be right back for Silver Scrapes and game 5. Bro, match 5, FlyQuest vs GENG, nu s-a aștepta. Bro, nu scria nimeni scriptul pentru asemenea scenariu. 100%. Cel mai domesticit aligator. I mean, I don't know, bro. I just don't like Rakan Oriana Israel. I just don't like it. I just don't like it. Nu face nimic. Gen... Banează Ash. Bine, acum că ești pe plus side, o să baneze GENG Ash, probabil. Altfel o să ia FlyQuest Ash first pick. Ce o să fie diferit? Scarner first pick sau Ash first pick? Ei o să baneze Aurora Ione. Mamă, sper să nu lase Aurora open, să-l vedem pe Buipo jucând Aurora. Gen, asta e nightmare fuel. Dacă vedem Game 5 Aurora Buipo, nu vreau să vedem. Ok, o să iau și o mică pauză, chat. Revin în 5 minute când începe draftul.
to use that first summoner spell to try to get away. Keen's going in for the 1v2. He knocks him back. He knocks him down. Okay, I think I will just walk on him and Q flash him, okay? Okay. Look. Heads down. Nice jump, Nice. and her flash. Huge. And Whippo does nothing. Shockwave on 2 won't matter. Inspired's about to bleed out. Chovy's dominating, and Keen won't stop. Double kill. GENG will not go quietly into the night. They do not want to repeat the drama of 2023. We're not that far in the future yet. And, well, they have to look into the near future because Game 5 is coming. Either of these teams are on the precipice of, on the one side, one of the biggest disappointments for the LCK ever, and some of the biggest NA-phoria on the other side possible for FlyQuest. And GENG had to pull out some trump cards, you know, the Keen Sante, the Canyon Nidalee. They're pulling out all the stops here, Shocks, and we wouldn't want it any other way but being pushed to an epic game number 5. The Canyon Nidalee is so good. Wow. He's so good. It's this int pick for so many people, and he just dominates on it this whole game. He had an early camp advantage on Inspired Sejuani, and he just had tempo the entire time. It was actually incredible to watch. And Inspired did some good things in the early stages. Like, he burnt a couple of these flashes very early, but FlyQuest never really got to capitalize on it. And while he was burning these flashes, GENG were getting this Nidalee, those extra bits of farm, getting this Nidalee into a position where she could just take off. And in this fight, Chad, you were saying backstage, like, how does he have another mark? How does he keep jumping on them? He always has it. Canyon And dead. Has the world champion skin on it for a reason. Also remember back to MSI, he's the one really driving this meta. This is why he is the jungle GOAT. He can pull it out and just control the map. It's so nice how they set it up for GENG's game plan as well. It's not, you know, just individual play, but then they keep on using that plus the Ash arrows to get these picks on side lanes, constantly pushing FlyQuest around and making openings for themselves. I wish we were synced because How about then we this could energy, though? Yeah, and I think it's so interesting because right before I asked, we've been so many times at a Game 5 where we couldn't help but dance and shake, but it was when our team pushed it to 5. It's just, the momentum is so different. And it's the weird thing about emotions versus logic, because emotionally it feels worse to lose Game 4 going into Game 5, which is why I'm having a hard time getting super hyped, but logically, it is better for FlyQuest. It is much better for FlyQuest to have lost that game. They've won their blue side game already. They're going to be able to get it back again, and it does give them an upper hand at the start of this final draft. And that's the thing, if you look at it, apart from that one red side game, every game that has been a victory this series has been on this blue side. It's opened up picks like the Ashe, it's opened up the lack of counter pick for people like Keen as well, so I think it makes things significantly easier being on that blue side, but we'll have to see, because my word, has this been down to the tooth and nail fighting. The lane swap was also really big in getting them off the level 1 here. So really big start to the game for them. Keen, we're going to take another look at that Cassante pick that he is so famous for. The key here is that both Masu and Busio use their key spells right before in front of the tower. That is the knock-up from Rakan and the arcane shift from Ezreal. And so Keen says, you cannot use both of your dashes right in front of my tower. He punishes immediately and shows them why his name is synonymous with this champ. And that's what I was going to say. This is the champion he has so often made his name on in the LCK, taking over on this pick. And you're seeing the moment you mess up, he will pounce. He understands so much about how this champion operates, the damage it can output, and how it can take you down. Oh my God, I know we have vested interest. I mean, you guys as LCS representatives have, of course, but for neutrals, I mean, we're getting such an amazing best of 5. You can see it there, Lauren G-Sun on stage, and Jat, bring back, you need to huff it again, I think. You need to bring it back. I mean, we and already I got something for you. Here's a question, though. Is this going to be Misfits versus T1, or is it going to be G2 versus RNG? That's exactly what I said before we got on the desk. What is it? Was that going to be a question to me? I'm sorry. It's okay, don't worry about it. G2 versus RNG, obviously. I don't need any more of the hopium. I'm trying to not have a headache right now because the energy in this stadium is crazy. They're actually going to blow the roof off this place. I've got some hopium for you, though. Okay. Chovy this series. Has he been he's been overpowering or not?
I think he's been pretty invisible. I mean, the fact you saw this Silas come through, he had 18k damage, didn't really do anything particularly much. Even this game, yes, he had some moments, but this game was about Keen and Canyon taking off, and I think there's been moments where he's shown, but like, Chovy's not CSing great. Quad has had good matchups into him, and yes, he has some decent KDA, but like, you look at that damage percent, it is other people that are on this team that are really stepping up to make sure they come through. And for someone that is supposed to be the best mid laner in the world, for someone that has continuously stepped up for GENG, for someone that we saw raise that title at MSI, this is not a championship winning performance. And against Quad, their friendship, them coming up together, the fact that this should be a done deal, but the fact that Quad is saying, no, even in lane, I will go toe-to-toe with you. I will hold my ground in this series. That is such an insane story. It absolutely is. I love the guts that FlyQuest has had this entire series and their ability to bounce back after a loss. If we're actually going to get a little hopium here, they got smashed even harder in Game 2 than they did in that Game 4, and they bounced back in Game 3. So I think they believe they can do it, even though they know how formidable these guys walking out are right now. This has been the best team in the world all year. I want to see what FlyQuest can do on blue side, not being locked into Yone Aurora bans here. The draft, we've been talking up this draft so much between these two teams. We know they are both creative. We know they both can still pull out surprise picks. 2,191 days ago, it was that Cloud9 set aside a Freak of Freaks. LPL hadn't won Worlds yet. Jovi's debut year was at Griffin. Bwipo was a rookie, and now they could do it. Chat, I mean, what would it mean? It would mean absolutely everything. It would be massive for the LCS because FlyQuest is the representative, but they have spoken themselves about how they are only able to be this good because of the competition they faced within the region. They have confidence, they have great mental game, they look calm onto the stage, and if anyone's gonna do it, it's gotta be them. And do you know who is on that A Freak of Freaks lineup? Keen. Same man that is sitting there right now. Hey, this could be another one of those moments where the LCK just cannot match up against North America. Oh my gosh, and we still have a minute. We're not even done yet, but we've used up all the hopium. It's unbelievable, I have to say. Also, just kind of the manner in which they're playing, right? And it's for GENG, the stress is so high. Can you imagine coming into this matchup the way they have? Can you imagine, you know, being knocked down a peg for the summer finals and saying that is not going to happen again? Our eye is on the prize, because if this roster can't win Worlds, who can? Well, you're about to fly out in the quarterfinals. Time for FlyQuest to channel some KT energy. How about that? I love it. I also have to say on the side of GENG, it could be a career-defining game for Chovy. If he wins, people will forget about it. But if he loses, falling short 2 years in a row in the quarterfinals of Worlds while coming in as the best player in the world would be disaster. It's the year of the duck, baby. It's finally arrived. And I was going to say, for GENG, like, the stumble in finals, I was trying to get shaken off. Oh, well, they beat Hanwha again. You don't get a second chance here. This is it. This defines your entire year for GENG and is the potential for FlyQuest to have the biggest upset we have ever seen in League of Legends history. Emily had a really good quote that she said yesterday when she was on the desk. This is why we watch Worlds. I think it is very applicable to this moment right now. Absolutely. This is why we watch Worlds, and this is why we're going to watch that Game 5 and hope that FlyQuest bring it home. Welcome back, one and all, to the final game in the final quarterfinal of Worlds 2024. No one expected FlyQuest to be able to push GENG, a team that has experienced utter dominance for the rest of the year, to this level. But here we are. It is the edge for both teams. One goes to semifinals, and one has a long flight home. I mean, it is so much pressure in these final moments. The stories that will be told about these teams will be defined completely by this game. It's an interesting parallel because you gentlemen, it could be a misfit situation where you fell just short, or it could be a G2 situation where you can ride that glory home. It's fascinating to see is the Nidalee taken away from Canyon, respecting that jungle pick.
Yeah, we have the Nidalee targeted towards Canyon. We have the Ivern targeted towards Inspired. We have the general ban of the Ashe that has been crushing this series, and the general ban of the Aurora, although it is unusual because, again, it's FlyQuest banning it on blue. Now the question is, what do you ban here? Are you going to leave Yone up? Are you going to continue banning Jax, as they have been quite a bit in this series? Are you willing to take the Yone? You know, that becomes the question. GENG, do you ban out Skarner? Do you ban out Yone? Do you ban out Seraphine or Amumu even? Okay, so it is actually Amumu, so they're banning instead the pocket picks, and they're looking for a trade. And the question is, do you have to take Yone to deny it from Chovy, or is it okay to take Skarner? That is the biggest question right here. GENG is saying, you can't play Yone, you won't play it, we'll take it. Will FlyQuest? They do. FlyQuest will answer the challenge. They will lock in the Yone. GENG's prepared for this though. They've already banned away the Amumu. They're locking in the Skarner, and they've paired it up alongside the Smolder as an answer. We saw this in the Swiss stage as a means to deal with the Yone because of the scaling power of the Smolder. But if you can get ahead early, you can quickly shut that Smolder down and its ability to farm up into the late game. Now this is going to be so interesting here. Quad is a player that has made his career playing control mages. That is what he is known for. He has really not played a lot of Yone at all. He has played it only 3 times his entire career. Oh, the Fiddlesticks! But he has not lost on it. Fiddlesticks in game 5 against GENG. I mean, we used to see this when he played on Rogue back in the day. It was a rare pocket pick available for Inspired, and they needed an AP jungler, so they bring it out here in game 5. Kalista for Marsu. FlyQuest are throwing everything into game 5. You can criticize FlyQuest if you want, but you cannot say they lack confidence. This team knows no fear. And I hope Oh god, Inspired Fiddlesticks. Here in Paris. Oh god, oh. With Let's Go FlyQuest, inspired by the underdog story of North America's first seed against the Titans of the LCK. I mean, dacă e un jucător care îți facă Fiddlesticks să meargă, la Inspire pentru că îl joacă și în solo echipați. Ok? Dacă este un jucător care să joace Fiddlesticks, în care să zic, bă, junglerul ăsta poate să joace Fiddlesticks, ăla e Inspire, pentru că l-a jucat deja în trecut. La Rogue se jucau Fiddlesticks junglă cu Nocturne mid-top și practic Nocturne apasă R, nu vede nimeni de unde vine Fiddlesticks. Gen are experiență pe pic, nu. Gen picul ăsta și el să-l joace foarte bine, trebuie să fie foarte bun. Părere Chovy Smolder? O să aibă free lane în Ione, o să scălezi amândoi, dar nu e neapărat bătut în cuie câștigă GENG, dar nu-mi place, îți dai seama, game 5. I mean, sincer să fiu, coach-ul de la GENG e foarte inteligent pentru că Chovy a arătat foarte bad, în opinia mea, pe Tristana meciul trecut și Smolder e cu siguranță comfort pick pentru el și o să nu simte presiunea aia să facă ceva cu Smolder. Pur și simplu să scaleze și o să fie Chovy ca de fiecare. Dar nu Big Duke în jură degeaba. A, you can get lane swapped on, I and don't B, know you need the primary engage so that Yone and Fiddle can follow up afterwards. There's a part of me that's thinking Voi dat cineva Whipple înainte might să go văd eu. on. I mean, it's an old school pick for him, but we'll see what direction they go, especially in the event of a lane swap. I think there's a world where it can navigate its way through the early game. Oh, Ziggs for pays, something that domestically few teams will let him have. This is a champion that, remember, was all over the bans earlier on in the tournament. And și Ziggs, I mean, Ziggs n-are un rate foarte mare la voltul ăsta, aparent. And it's another champion that has some of that mobility. Nu trebuie ceva engage support. Try to disengage, to try to create that space. But there are these sau Renata, actually Renata e open, dar nu prea vrei Renata aici, right? În Ziggs e bad, rău de tot. Bad, rău de tot, Renata. Nice. All right, Masu, we already saw the fiddles. Un set e decent. Ok, let's go. Nu e top, e support, e cu Kalista. There is no freaking way in the universe they don't put set support. Bro, e set top blind pick
They Cu went through it in Renekton such a open. unique fashion, in their own style, Cu playing their Aatrox own open. game. What am I supposed to think about a set? You're supposed to think, hell yeah! The Maokai gonna be the final lock-in for Lands, going towards the bot side of the map. So much utility. Dezamăgirea mea este de necontenit. Adică ok, bro, am zis că dacă e o echipă din vest are să facă ceva, trebuie să scoată picuri din portofel și să surprindă. Asta e, băi, e Rumble, mă, top. Dar set în Rumble? That a thing? E set în Rumble. But that doesn't mean that FlyQuest don't have teamfight tools of their own. Wow! For so many years, we were even talking about this. Ce vă reamintesc că după meciul ăsta o să ne jucăm solo queue. Deci o să opresc live-ul și apoi o să repornesc pe Twitch și o să las link pe Discord. Deci dacă n-ați intrat încă pe Discord, puteți să faceți. Și o să ne jucăm solo queue până la exhaustion, că nu mai putem. This is a FlyQuest draft for FlyQuest players in a series where FlyQuest has the potential to do what so many thought was unthinkable. CLG in 2016, C9 in 2018, and Team Liquid in 2019 have made so many upsets come to fruition and reignite the hope and passion for North American fans. Here in 2024, after so many years, FlyQuest are on the precipice, using their own style of bringing that faith back once more. The first set top at Worlds since 2021 has not been played in years alongside that Fiddlesticks. This is not something GENG will have prepared for. This is not something GENG will be familiar with. But you look on the other side, Rumble, Skarner, two of the most common champions in the whole tournament. The question is, does that give FlyQuest enough of an edge, knowing the matchups better than your opponents will? It's so fascinating because this is the pentru că Rumble nu poate să-și casteze nimic, right? Și Useless nu poate să pentru că și Silence plus Fierce au un comp foarte low range dacă e din considerare de zi și Smolder. Dar Smolder n-are cleanse și nu poate să joace cleanse în Ione. Ceea ce înseamnă că până în minutul 30 când își permite el un QSS, Fiddlesticks îl împachetează. Bro, dacă câștigă FlyQuest cu set top și Fiddlesticks jungle, go stupid, go crazy, gen, e real, e... It isn't something you see a lot of, and something that I have actually seen in the past, watching some Fiddlesticks one tricks, is for key fights. They can go over to cleanse. You can cleanse. Haide, FlyQuest, faceți istorie, nu faceți match de 12 minute. Bă, și-au schimbat interfața sau sunt eu? Chat, au schimbat interfața sau mi se pare mie? Au schimbat interfața. 100%. E ceva schimbat. Gen HUD-ul și tot, e schimbat. Confirmați, chat. Confirm. Controlling fog is massively important, and we'll see if they can do that against GENG, who is known as one of, if not the best actors in the world, is an expert at stopping that sort of play. Mie îmi place mai mult interfața asta, pare așa mult mai confortabilă pentru ochi. Yeah, Masu hit with that summoner spell means FlyQuest will just accept that as a win. No lane swap, importantly, in this fifth and final game. All right, Azael, I'm going to rely on your expertise here. Do you know much about the set Rumble matchup top lane? I mean, set is just really difficult for a lot of melee matchups because you can walk forward, the E and the passive autos do so much damage. It is very difficult to deal with him, in these early levels. I do think Rumble will struggle if you get in these committed trades. Rumble, it's going to be about keeping distance, using the Electro Harpoon to slow him down when he pops the Q walk forward, and just looking to scale, looking to not get caught into a full-on team fight. That wave is a bit of a horrible spot for Quad. Yeah, all the minions are just at slightly awkward HP, which means he's going to lose a lot of farm there. This is kind of the idea behind the Smolder. You can easily stack up against the Yone, and you can just kind of bully him out of the laning phase. At a certain point, it will be possible for Quad to win out on the 1v1 trades, but in this early phase, he's just going to have to accept the futility of the matchup. Exactly, and remember, it's not just the last hits for the stacks. Every time Chovy hits Quad with that snot, it's another one of these stacks. It's more acceleration towards those critical breakpoints for making Is that normal? Normal? Minutul 3 pe Blue? What? And Chovy is just making their pare foarte, foarte, foarte slow clipul ăsta, sincer. Without getting hit by the tower, every single time you're going for a minion, you're getting autoed and then you're getting queued. When you back off and you're limited, dacă e să iei un Fiddlesticks în ceva campion, îl iei în Skarner, că nu o să
in this position because he needs to get as much farm as he possibly can. He's falling Oh, extremely no, mamă, behind. bro, dar e slab And it match-up is pe mine only sau? 3.5 minutes in. I mean, this is Chovy at his best, dominating a lane. And this is what E he needs prost to do. match-up pe mine. We've talked L-am so văzut de vreo much 8 ori până about how acum. Chovy Cu Worlds considered the ăsta. best player to Ionis never member, win da. Worlds, considered potentially the best player in the world right now, but always coming up short in these big moments. He's got to step up now when it matters. Look at the potential dive in top lane. That is a mega stacked wave, and Inspired has made his way back towards the bot side of the map. Yeah, Whippo, though, respecting the potential of that, Îmi și-a dat he's cineva, not i-a dat contesting ceva the wave. He mod ban knows sau? it's pushing towards Am him, văzut so you acum. don't need to step up in that spot. You bounce the wave, it'll stack and push to you, so stay under your tower, and Set is notoriously hard to dive because of the Haymaker. You absorb all that damage, Ok, you whatever, move on, bring bro, back move on. around on them, Mergi mai departe. and so Dacă they mai scrie can't ceva de look for it. They genul, only really could have gone for that play rezolv. if Whippo overextended, and he didn't. All right, Whippo happy to just fall back here as Keen gets the wave shoved in. Whippo is also down in farm about the same amount as Quad. Of course, he will have În meciul ăsta trebuie să vină collect up să here as the wave crashes into the turret. Canyon showing up down ar here in trebui bottom lane towards the să tri brush, but does not make se his rezolve presence la un moment known dat, ar trebui să as recupereze Masu Ione, and presupun. Busio are at least the lane that Pe is side. holding on, that is breaking even with their counterparts on Gen G, but winning both solo lanes is a Problema very good cu Fiddle e că e un omen pic foarte, early foarte here for the unidimensional. Korean Poți să team. faci Yeah, it absolutely doar is, and I mean, Whippo o not able chestie to cu el. land the center Și anume, of the Haymaker, să joci din so câteva missed out on that unghiuri sau din missed out lane on that gangs. bonus damage, and Keen is Dar nu ai really making this foarte mare difficult here potențial for de Whippo. Set obviously play does și have a din moment lot ce te of joci health versus regen. GENG, You know, trebuie you să can te be rogi, că pretty nu știi să durable, joci when you get versus put that Six. low, it's time to go back to Altă base. șansă n-ai. Keen finding advantages in the 1v1. I imagine the big advantage of Set is when you're looking into a Smolder and a Ziggs, they can be difficult to lock down. But when you've got a Maokai diving into you and a Skarner, they're great backline delivery tools. Yeah. So that's where Set thrives. And so if he is the person that Genji becomes scared of, what does that draw your focus away from? Inspired in the jungle, who typically when you're coming into these team fights, so much of the conversation is care for the fiddle, get the exhaust ready for the fiddle, get ready to lock him down, CC him, whatever. But if you've got this Set just drawing all this faci 6 attention, kill-uri? it can create a lot more chaos and panic that Genji have to deal with. And I mean, it's going to be tough here for Whippo. Canyon looking for the enemy top laner. Whippo using the showstopper to get back away. Remember, once he goes into that animation, you're not going to cancel it with CC. So nicely uses Canyon as an escape mechanism. But even with that, you know, Asta are he was tabis losing pe minions Rumble during that versus time. Fiddle Inspired Six, was by the way, moving o să towards top. sufere He will destul de spot tare. Canyon. He's trying to get behind Lehens. Nice Should be rotation. able to retreat in time from this Okay. one. And I mean, just look at the farm. It continues to be I massive. don't like this, bro. Fiddle Six level 5 useless. Fiddle e level 5 useless și n-avem nici de set. Just give it, man. Just give it. Nu știu dacă face 6 dintr-un grab. Dacă așa flash de Maokai în cap rămâne acolo. Ziggs își dă TP. I mean, it's fine. Just, ok. Good contest. E faci să-și dea TP cu Ziggs. Yeah, I think Inspired Și was pușesc, really bă, dar hoping n-ai to wave, steal bă, one n-ai grub wave, and then n-ai get out of there, but he plates, wasn't n-ai given nimic. the time to do it, and here they come again. Ai flash. Nu moare, nu moare, nu moare. Opa! Băi, ești bun! Nu știam cum merge așa. And looks like he was able to actually interrupt Nu știam că Canyon's funcționează așa. with his What? own, you know, snapping him out of that charge there, keeping himself safe. So well played there by Whippo, but it is Gen G with full control here. 800 gold Are they sens ce s-a scale întâmplat acolo, doar că very, ideea e very că well. putea And să when dea FlyQuest flash commits to a W team fight, ăsta it's gonna be all about having the Gen, dacă perfect Fiddle Six intra în flash execution W in the de first de moments Maokai of sau that slow de fight. Rumble, îi permitea lui Maokai să dea flash W, Fiddle Six rămâne acolo. Fiddle Six level 5 e destul de useless. Nu mai are nici R, băi, are flash, actually, nu cred că moare. 6 pe Skarner? Da, 6 pe Skarner e mort acum. E mort acum 100%. Mamă, cât, băi, și cum își dau CC-ul și exhaust. Are rău, ești. Ai plecat. With beautiful footwork to get away from the 3v1. I genuinely thought Whippo was dead there. He didn't flash until the exhaust. Hai mai, bă, și came cancel-ul through. Skarner și deja ești Enough space the between GOAT. him and the Gen, bot lane of capra GENG. tu ești. But he's doing a good job of soaking up a lot 100%, of this bro, era mort, 100%. pressure to provide space for FlyQuest on the bot side of the map. Exactly, and look where that gold is going. It's going to Masu here, pushing in that wave, trying to farm these plates. Ok, Flyquest a început bine. Ok. Indeed, a lot of their wins have been De ce nu a luat un turn? Nu avea rând, bro, Whippo era in the cooldown. side Era lanes. foarte They've been puțin able to put cooldown. him really far A dat down. ultimata And clearly they are seeing that is the recipe to success. A dat ultimata la Whippo's not secunda unit on this side. 5:50, 5:40 înainte de grabs și ulta de set e destul de mare cooldown, cred că e 120 acum, așa, 2 minute. But the fact Deci that nu that avea. gap is closed, Whippo was able to get a bunch of Dar waves on Rubles the n-ai top ea. side.
Pretty much. Și Rumble își dă base, Ziggs își dă base, își poate să dea din nou match la linii. Fiddlesticks ăsta are elixirele, by the way. Poate să-și scoată încă 20 AP din chestia aia când se bate. Vreau să zic că e bun atunci când faci grabby, pentru că faci destul de lejer, dar e destul de slab când e vorba de cu Dragon solo. Nu o să vezi niciodată un puteți cu un Drake solo decât dacă e boosted sau low. Au încercat să facă un mismatch, cred că au văzut că își dă recall Ziggs și Rumble și probabil au mers pe ideea că nu vrem să voiau să facă mismatch, să joace Kalista Alistar versus Rumble ăla ca să ia Kalista plates. Maybe. Partea bună e că Rumble, da, și-a făcut Abyss și da, Abyss ăștia o să fie buni în side lane și versus Ione și versus Set, dar Abyss sunt useless versus Fiddlesticks. Foarte useless. Dacă ajunge Fiddle la tine, rămas acolo. Dar dezastrul ăsta în CS pe mid lane e îngrijorător, prieten. Minus 20 de creep și un 1v1 izolat. Okay. Hai să sperăm că ea 20 de clips și a pierdut, au fost toți range clips. N-au contat prea mult. Gold boys. Suntem level 9 aproape pe Fiddlesticks. Și încă n-am folosit ultima. Nu s-a împing. E ok, o să folosească la grabs. La grabs, mai sunt... Cât mai e până la grabs? FLYQUEST are willing to show restraint. If they feel they're not strong enough to fight, then they will just bro, dar dacă mai sunt 10 secunde pentru grabs că se fac galbeni, de ce dă click bot lane Fiddlesticks? De ce nu vrem să ne batem la grabs? Dacă nu te bați la grabs versus Ziggs Smolder, când te bați la grabs? Adică înțeleg că nu te bați la grabs în prima rotație, că n-ai râde de Fiddlesticks și poate ești weaker, că au dat pe de Ziggs, bla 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 bla. Dar de ce facem cross map când nu o să ne batem? Vor să fie inovativi, să creeze ceva la care nu se așteaptă GENG? Nu se așteaptă GENG să intezi. Ok, am văzut că nu am început. I mean, GENG merge pe ideea că ăștia o să ia grabby și nu ne batem acolo, că au Fiddlesticks rău, dar Fiddlesticks-ul meu e în partea cealaltă. Până acum făceau GENG grabby de 6 ori, băi. Kalista de 5 de recall? What? Bro, și ward-ul ăla e atât de sneaky, by the way, că știau pink acolo, dar nu arată pink-ul faptul că au ward. Kalista și-a dat recall? Nu și-a dat recall, așteaptă în buschete. Facem face. Bro, dar asta cu Fiddle se face play pe Ziggs. Vrem să vedem și noi play-ul pe Ziggs. Ok, s-a dat râd de Kalista și s-a dat flash de Ziggs. Ok, that's fine, that's fine, that's fine. It's okay. Ideea e că ăsta, dacă intră Skarner, întotdeauna Alistar trebuie să intre cu W să-l împingă lângă Fiddlesticks să nu tragă pe Fiddlesticks. Că dacă intră Skarner pe Fiddlesticks... Ok, mersi de leash, I guess. Mamă. Se aruncă cu frigidere pe geam, cu televizoare, cu... Frumos, frumos. Cinema până acum. Cine m-a făcut să cred în FLYQUEST? Oi, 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 oi. Minutul 12 nimeni mort? Ia, pretty much. E scaling game și practic le convine celor din GENG să meargă meciul așa, pentru că odată ce pui 3 iteme pe Ziggs, 3 iteme pe Smolder, meciul e în favoarea ta. Kalista trebuie să stacheze dragoni. Mai au luat și dragon și grabs. Deci n-ai nici 6 grabs, n-ai nimic. Nimic, ești mort, nimic. Adică au observat că overlay. Poate e vreo problemă cu overlay-ul celălalt, bro. Pentru meciul 5 și au decis să-l țină. Sau poate asta e noua interfață pentru momentul în care ajungi în meciul 5. Poate schimbă overlay pentru meciul 5.
Canyon has been all over the map. He's been making trips to mid. He's made a lot of trips up to top. Uniune But it râd hasn't bun. resulted Ideea e că e imposibil să nu prindă, bro. O să avem la al doilea dragon 100% un fight în care Fiddlesticks o să ajungă la Smolder cu Flash Q în râd de Ione și rămâne acolo. Ideea e că, după cum am spus, Fiddlesticks e un pic mega unidimensional. Nu poți să faci multe chestii cu Fiddlesticks. Poți să faci una, dar aia o faci gen excelezi pe chestia aia. Și trebuie să iasă, că dacă nu iese, e GG, e over pentru tine. Fiddlesticks are Ignite, Fiddlesticks are Spellbook, bro. Și Spellbook-ul îți permite să schimbi summoner-ul. Gen, Fiddlesticks la un moment dat o să aibă teleport și o să dea TP în spatele lor. Și că a făcut asta odată. Și-a luat teleport și a dat TP în spate pe ward plus pe bot lane. Fost destul de cool. If FlyQuest is able to take down GENG utilizing champions that no one else is playing, doesn't that just mean that people are not evaluating champion strength correctly? Oh yeah. I completely agree. Asta cu Ione a tot în continuare din două repeat, dar e medium range. Sper că are Borg. Dacă are Borg, bine, am scris, zic că ai Borg. Da, mă, avem Borg, chat, avem Borg. Dar pierdem Herald. Cred că prolează, n-ai cum să nu ți iei smite, bro, pentru că dacă nu ți iei smite, pierzi XP, pentru că nu poți să cumperi itemul de junglă. Nu poți să iei petul. One of the most historic, if not the most historic upsets in world history. We brought it up in game 1, but to remind everybody or to mă întreb dacă ai cum să te joci cu Spellbook și să-ți cumperi, să-ți iei smite și să-ți cumperi itemul de junglă în minutul 6. Sau cum poți să-ți faci primul swap. Știe cineva chestia asta? A încercat cineva? Bine, tot nu-i work, că practic te joci 6 minute fără bonus XP. Nu faci level 2 după primul camp și te chinui în junglă. Și ai și delay pe pet. Foarte inspirat pe dușul lunatul. Da, o să mai pe un camp de minutul 5 de când a schimbat pe Ignite. Așa, mă. Și doar hater, mincule, ești doar hater, nu mai face hate. I don't like this. Dacă încep dragonul ăsta, Fiddlesticks n-are voie să fie aici. Dacă încep dragonul, Fiddle n-are voie să fie aici. E fix pe ward, poate să ajungă și Maokai cu flash, dacă ar vrea să dea contest Maokai, poate să ajungă cu flash WQ să-i trupă râu și Skarner la fel, are free access. Mi se pare că joacă mult prea, neapărat confident, dar nu respectă ceea ce pot face adversarii suficient de mult. E nici mult prea expus. Am și uitat că există, e o lună mega nepopulară, bro. Toată lumea joacă Conqueror. E practic League-ul Conqueror și League-ul Dark Harvest în momentul de față. Cam astea sunt cele două rune populare. Și pe aia de carry, evident, că mai joci pe ale alte. Adică Precision 3, ok, dar în Inspiration 3, First Strike e ultra nerf. Glacial e foarte unic pe suport situațional. Și că am trecut gen, e un fel de fashion, e un fel de modă cu glacialul ăla. Toată ai chef să te joci cu el, cu toată n-ai chef, să mai degrabă ești mai tanky. GENG joacă prea speriați? Nu, bradere. FLYQUEST joacă prea speriați. Nice ult, nice ult. Perfect buffer, perfect buffer. Vine cineva, oh, vine Rumble! Ok? 1 pe 1, 100%. Make it stop! Make it stop! Au! Au! Și nu s-a terminat. Mare sa? Uite, mă, te rog. A nice dive initially from GENG, but the response was a snap TP from Bwipo. First Blood minutul 17. Cred că ambele echipe se tem să fie eliminate. Dar e în favoarea lui GENG pentru că au Smolder. Grass Gang, Grass pe life patch și a fost nătat. În, aici, pe patch-ul pe care joacă ei pe punctul 18 sau pe punctul 18, Yenk, ok. Get disengaged on. I kind of want to see that one more time because there was so much going on in that little moment. Well, I have now just been informed, yes, that was the latest first blood at this Worlds. Game number 5, slow and steady.
Both teams all too aware of everything on the line in this one. Chovy continuing to stack up down here in the bottom lane as Bro, voi realizați că cine câștigă meciul ăsta merge în semifinală? Adică există o mică șansă ca FlyQuest să meargă în semifinală. Worlds, eliminând una din favorite. Adică, ok, good double. Dacă nu dădea W pe Wave, i-ar fi dat drept. Dacă dădea la meci. O să pice turnul. Luăm Herald. Avem nevoie, ăsta n-are cleanse. Oh god, man. Și pică și turnul pe mid. Bro, n-avem... Pică și mid tower, pică și bot tower, mai moare și ăsta. Ideea e că avem nevoie de Herald ca să spargem mid-ul, altfel n-am nicio șansă, vreau să zic. Și dacă mid tower pică foarte târziu, we are doomed. Băi, ceva de genul, bro, eu nu vreau să mă joc în Smolder, du-te tu în Smolder, că... Scarul ăsta e mereu în spatele lui, nu poți să-i fac nimic. Îmi place picul de set, sincer. Am fost puțin șocat în ce am înțeleg, dar pentru că cream că e suport și suport nu l-ai făcut. Dar aici e ok, pentru că practic ai foarte multe modalități de a-i da disrupt pe Skarner și W-ul ăla de set, dacă îl dai cu niște charge, dă foarte mult true damage, right? Deci practic îi dai delete. Bro, dar interfața asta, Dragon într-un nu presupun, dar nu arată nimic de care e. Ok, hai să vedem. Bro, a dat asta ultimată de Fiddlesticks până acum? În care e Ignite și ultimată. A dat vreo ultimată de Fiddlesticks? E minutul 12, a dat vreo ultimată de Fiddlesticks până acum? Spune sincer. A dat vreo ultimată de Fiddlesticks până acum? Se infiltrează pe bot. Ok, haide Fiddlesticks, haide Fiddlesticks, arată-ne ce porți. Haide Fiddlesticks, te rog, Ignite, igniție, silence. Dă-l cu capul de pereți. Bă, dar de ce e de lângă el? Vine ăsta cu Alistar să dea el repede ceva, nu poate, nu se poate altfel. A, n-am dat nici flash pe Fiddlesticks, by the way. Fiddle în care flash. Fiddle în care flash out. Looking to set up for this tower on bot for the next dragon as well. The rewards do grow, but Chovy's up in 20. We'll see if he wants to do anything on the map with this TP, because for now, it's GENG heading out towards top lane, looking to take some more gold as the response. The biggest downside is that the kill went onto Busio. 500 gold into the Alistar, not optimal, but you'll still take the kill. Bot lane tower secured. I'm surprised FlyQuest chose not to go for the Drake. But ultimately it just ends up being an exchange of sincer, surprinzător că n-am dropat Heraldul pe bot ca să scoatem două turnuri pe bot. Cred că era lejer, erau lejer două turnuri. E bine că nu și-a dat flash-ul, da. Îi trebuie QSS-ul ăsta cu... Cringe că a luat Alistar kill-ul. Era mega nice pe set sau pe Ione. Sau pe Fiddle. Gen, era mort, era mort. În orice scenariu, nu ieșea de acolo. Ăsta care are Smolder, nu ne arată interfața asta, din păcate. Abyssal Mask Alistar goes hard? It's not bad. Au foarte mult magic damage cu Bramble, Ziggs, ok. Și amplifici damage cu Fiddlesticks. We have FlyQuest going for a Baron sneak. GENG. O să meargă. Dar de ce ai luat Blue Orb, bro? De ce ai luat Blue? De ce ai luat Blue? De ce ai luat Blue? Nu moară Fiddlesticks, nu moară Fiddlesticks. Nu, dai Zonia, dă-i ceva. Oh my god, e dezastru! Ăsta a ratat Spiru, e dezastru, bro! Oh my god! FlyQuest went for the crazy play, and GENG are ready to punish a double kill for Chovy. Church is in session. Everything falls apart for FlyQuest. The idea is so good. What GENG is setting up for the dragon, they can steal away the Baron, they have the damage, but they get spotted out.
Pays reads the play, and the response from GENG was way too fast. I really wonder if the vision plan on top side actually kind of tipped them off. You know, I know that they realized then people are up on the top side. I think the idea from FlyQuest is you hit the vision plant and they say, oh, they must just be clearing out the wards. They're checking if it's there. But I do feel like immediately once that went off on the minimap, GENG started moving up towards the top side. And I think that might be the deciding play here of this 5th game. They get put so low by this Ziggs ult. They're tanking the Baron. Keen gets the equalizer, and he just goes straight in on him with the blast cone. That control ward as well to allow for the TP. So much damage done by Keen alone. He forces the stopwatch out from Inspired, and then he ends up dropping. And then remember the stacks. Oh, the blast cone gets hit as well, knocking Masu back in, allowing Chovy to get a double. That blast cone was massive. I don't think they were expecting Masu to flash over the wall and be in that spot. So I think it was Quad that hit it, trying to blast himself into a better spot to make a play. And instead Masu goes back into the river. Ideea a fost bună, nu pot să iei planta aia, bro. Aia nici măcar nu se spectau, toată lumea se ducea la Dragon, credea, puteau să joace ca și cum merg la Dragon și ăla putea să joace ca și cum își dori call cu set. E făcut special chat să fie victoria și mai dulce pentru FlyQuest, o să vedeți. O să vedeți chat. Are QSS mult Dragon. Genset e strong, Genset e mega strong. Avem nevoie de o ultimată de Fiddlesticks pe Zig. Trebuie să ajungem cumva la Ziggs. N-avem flash pentru că avem exhaust. Dar trebuie să căutăm un flank pe Ziggs. Ne pică, bro, ne pică baza, degeaba l omorâm pe Rumble. E mort Rumble. Dăm exhaust? Ține exhaustul, bro. E blocat cu exhaustul acum și dacă are flash, nu cred că are flash, actually nu are flash. They can't afford to give up just yet. They're still too close to that spot in semifinals to reign in the towel. 3K now the goal difference, still 3 minutes away from these objectives. Totul face parte din plot, exact. Quad getting that kill is also very valuable as this Yasuo can be a turning point in Plot of land, că gen s-a farmat meciul ăsta, să mă bată unchiul, că tata e care era fermier ar fi invidios pe că s-a farmat în meciul ăsta. Bă, ăsta lovește destul de tare. Ah? Not bad, dar n-avem râuri. 2 râuri down. Oh god, oh god, oh god, oh god, m-am pus la perete și... Bro, ce mod trist și cringe de a pierde meciul 5. Bro, cât de trist, bro, cât de trist. Bro, cât de trist, bro. They think that they've caught Canyon out of position, but he uses his ultimate to pull FlyQuest right into the waiting arms of Chovy. E ok, bros, ne-a făcut FlyQuest să visăm. Ne-a făcut să visăm timp de 5 ore. Dar a fost totul un vis. It was just a dream. Surely there is no way out here for a Kalista. They'll give the kill over to Keen this time, and GENG, over the course of 5 minutes, have taken a dead even game and shoved it straight through the heart of FlyQuest. A crushing situation for FlyQuest to find themselves in. Chovy's gonna TP in, Busio. A fost good try, nu vrei să dai dublu Q, vrei să dai Q și apoi să-l arunci la Buipo. N-are flash Chovy, by the way. Da, vrea să flash-ul măcar să... That's good. Buipo e destul de strong, nu are Fiddlesticks, are exhaust. N-ai cum să dai rând în fața lor, bro. Save flash Q de Maokai instant. Trebuie să bată neapărat acum când vine Kalista. Come on, Busio cu flancul ăla nebun. The crazy flank. Come on. We have to. E pică botul. Chat, priviți partea bună. Suntem doar 7000 gold behind în 27 minute versus Molder. Priviți partea bună. Și odată ce o identificat, spuneți-mi și mie că nu găsesc nimic pozitiv în meciul ăsta.
N-avem nici Drakes, n-avem nici Nash, n-avem nici turnuri, n-avem nici iteme, n-avem nici... Nimic n-avem. Nici range, nici nimic. Râdem, ok. It's so tough for Fiddlesticks to really find any angles, to really find any surprising ways to start a fight. We talked about how that setup for FlyQuest is so important, and you mentioned it, Azel, that Baron really was the crux, the turning point. And as much as we'd love to sit here and say like FlyQuest have potential angles back into the game, Sincer, cred că trebuia să bată și pentru Herald, trebuia să bată pentru mai multe chestii. Au jucat mult prea pasiv versus un comp care scalează mai bine decât compul lor. Deci dacă nu te bați în early mid-game Kalista set, când te bați? De ce e Kalista set? Just fight. Adică Baron a fost o idee bună și da, planta aia probabil i-a alertat pe aia că sunt acolo și ar putea să facă chestia asta, dar... Totuși, ok, ce fac acum e singurul lor play. Încă o plantă de asta blestemată? Ok, ăștia nu se așteaptă ca tot FlyQuest-ul să fie aici, by the way. Avem PP pe Ione. Ce-mi plac plantele. Fiddlesticks are Ghost, prieteni. Fiddlesticks are Ghost, prieteni. Ăla putea să ia plantă cu Maokai să-i sară în cap. Bro, de ce-ți de recall că-ți moare Fiddlesticks-ul? Ok, așa funcționează interacțiunea cu Fiddlesticks. Ok, se dă TP. Am dat kill de Fiddlesticks. Nu mai avem kill de Fiddlesticks. Fiddlesticks se repoziționează. Unde fugi, bro? Unde e set? Unde e set? I don't see set. Ok, I see set now. The kill, and Bwipo will just try to get away from the hands and pays. A double kill for Keen. FlyQuest is aced. All 5 members of FlyQuest drop, and GENG will crush the hopes of North America. GENG was pushed to the limit. They were pushed to the edge, but they were built for these situations. Bro, n-am mai fost atât de trist din clasa a 10-a de când mi-am luat un 2 la chimie pentru ceva ce a făcut altcineva și ce nu era vina mea. N-am fost... I caught a stray. N-am mai fost atât de trist din clasa... avea doi cu viați. Bro, ce mod trist de a pierde jocul, bro, nu faci nimic și apoi încep baronul ăla. Dacă nu lua planta, puteau să strecoare baronul și apoi exista o șansă. Dar ați văzut, gen, cred că a fost folosită o singură ultimată de Fiddlesticks, by the way. O singură ultă de Fiddle în 30 de minute. Gen, a făcut level 12 înainte să dea ultimata. E insireal. Like, e ireal, bro. Ok, boys, o să opresc live-ul, o să pornesc pe cealaltă platformă și o să fac stream cu solo queue. Puțin chilling, ok? M-am pat, aveți voi, mersi că ați fost alături de mine la această serie, actually, destul de good quality. A fost, s-a terminat într-un mod trist, dar a fost quality. Anyway.